Mamă, mamă, s-a făcut zi afară, înseamnă că astăzi este ziua mea, este 9 septembrie și este ziua mea. Chiar sunt curios, vreau să mă duc la tare și să văd ce face, dacă știe că e ziua mea, că nu i-am spus. Adică de fapt eu i-am spus, dar vreau să văd dacă mai știe că e ziua mea și acum hai să mergem și la Darusel. Mamă, ce fericit sunt că e ziua mea, în sfârșit, mamă, de cât timp aștept momentul ăsta. Hai să văd ce face ăsta, mă, Darusel, ia uite, tu la calculator. Bă, dar Darusele, bă, ce faci? Bă, ce faci, ce faci, mă, Darusele? Tu iar te joci cu Ion? Da, lasă-mă în pace, frate. Bă, Darusele, știi ce zi e azi, mă? Știi ce zi e azi? Ce? E ziua în care eu mănânc burger și mă joc cu Ion, nu? Da, e ziua în care tu, bă, da, te joci cu Ion și mănânci burger, nu? A, mă, lasă-mă să mă joc pe calculator, uite că am pe două meciuri din casă, dar ce zi e azi? Cum? E ziua în care eu mă joc și mănânc burger, iar pleacă de aici. Bine, mă, mă, hai, lasă-mă, deja mă și enervează. Bă, stai, bate joc de mine, mă. Bă, deci Darusel nu cred că știe că e ziua mea azi, bă. Bă, cât de nașpa, și ce fac eu acum dacă... Aulă, bă, bă, ce sunt astea? Ce sunt cu cadourile astea? Da, mă, ce Rafaele! Bă, dar Rusele, tu, bă, stai puțin, tu știi că e ziua mea azi? Da, mă, eu nu-i dat din ziua ta, fraiere, e! Bă, da, ești deșepții, mama, și, bă, de ce-i țipat așa la mine? Ce, am crezut, gata, câte artificii ai, mă, dar Rusele, ai cumpărat și artificii? Mi-ai făcut și 4 cadouri, mamă, 4 cadouri, ce mi-ai pregătit aici, dar Rusele? Mamă, dar Rusele, mersi, bă, chiar nu așteptam, bă, m-aș fi supărat, dar Rusele, acum pe tine. Bă, bine că ai venit, bă, dar Rusele, m-aș fi supărat, mă, credeam că nu știi că e ziua mea azi și țipai și la mine de ziua mea. Ce? Cum sunt, mă, jalu, prieten, mă, cel mai fraier din lume? Bă, du-te, mă, de aici, că ești nesimțit, bă, îți bagi joc de mine, mă. Bă, dar Rusele, ce mi-ai pregătit, bă, aici, bă, 4 cadouri, what, bă, dar Rusele, cum mi-ai pregătit, mă, 4 cadouri? Ce e aici, dar Rusele, poți să le deschid acum? Poți să le deschid acum? Hai, acum, primar, gata, ia, ce e asta? Ia, bă, tort, bă, tu mi-ai furat cadou, bă, tu, ce fai, mă, tu, furi cadouri, dar Rusele, ia, mi-ai făcut, mi-ai pregătit tort, dar Rusele, bă, tu, mă, tu-ți bagi joc de mine, mă, tu mi-ai pregătit, mai ai unul. Ia, dar lasă-mă să-l văd și eu tortul, ia. Mamă, dar Rusele, mi-ai pregătit tort de ziua mea, mamă, cât de tare, mă, dar Rusele, mersi, mă, dar Rusele. Mamă, dar Rusele, mersi, bă, de cadou, bă, dar Rusele, dar de unde l-am mai cumpărat tu torturile astea, dar Rusele, sau le-ai făcut tu? Da, le-am cumpărat, bă, și Rafale, eu ți-am mai cumpărat ceva, dar ceoară la final, bă, Rafale, ceva care tu te-ai supărat pe mine că ți-am făcut tot afea antenă, Rafale, tu nu o să mai fi supărat pe mine. Ce mi-ai cumpărat, bă, stai, adică tu vrei să spui că mai e o surpriză în afară de astea trei, mai e altă surpriză pentru mine? Mamă, dar Rusele, bă, de unde, bă, atâția, bă, mă, mersi, bă, dar Rusele, chiar ești un prieten foarte bun, ia să văd ce mi-ai pregătit, hai că deschid pe-astea acolo. I-am împrumutat. Te-ai împrumutat, am înțeles, ok. Ia să-l deschizi și postul, ce ai pregătit aici? Ce? Bă, dar Rusele, tu îmi iei și poștea, bă, ce fă, mă, mi-ai 64 de dolari, bă, dar Rusele, mersi, bă, mulțumesc, bă, dar Rusele, mamă, mersi, bă, dar Rusele, și aici, ia, cadou, mamă, ce mai fi mai aici? Deci mi-ai dat până acum bani și tort, dar Rusele, ia să văd ce aici, mă, ia să vedem, bă, dar Rusele, tu ți-ai făcut cadou singur, mai, mă, ia, mă, tu, burger, ăștia, ți-dau ție, dar Rusele, burger, ia că iau și eu unul, mamă, dar Rusele, dar chiar e bun, hai că ți-dau ție pe tot, dar Rusele, tu ți-ai făcut cadou, mă, bă, tu-mi faci mie cadou sau îți faci ție cadou? Băi, ce, eu nu merit burgerii mei? Da, meriți și tu. Ultimul cadou, dar Rusele, de fapt nu e ultimul, că zic că mai ai unul. Ia, ce e ăsta, ce, ce e aici, pizza, mamă, pizza, mamă, dar Rusele, una de fiecare, mamă, cât de tare, ia să văd, mamă, e bună, bă, dar Rusele, mersi, bă, mulțumesc, mă, hai că ți le las de pe astea două felii, bă, dar Rusele, bă, dar Rusele, și ce mai pregătim, mă, ce mai fac, acum ce facem, dar Rusele, unde mergem, mi-arăt surpriza asta acum sau când mi-o arăt? Înainte să-ți arăt surpriza, ce? Uite, ia aici un bubble tea. Oh, mersi. Și milkshake, mersi, chiar aveam nevoie. Hai că am băut bubble tea. La grătar. Hai, oare, hai. Faci grătar, bă, faci. Bă, dar știi tu să faci grătar, mă, bă, lasă-le, bă, dar Rusele, tu nu știi, bă, lasă-mă, dar Rusele, dă-mă mie carne și asta, tu nu știi să faci grătar, așteaptă, trebuie să se facă, nu trebuie să le iei așa. Uite-te puțin că trebuie să se facă, dar Rusele. Bă, ce mai bă, stai. Bă, ce faci, mă, dar Rusele? Gata, s-a făcut. Ia, dar Rusele, mamă, ia. Deci, bă, dar Rusele, îți mulțumesc foarte mult pentru ce mi-ai făcut, dar Rusele, dar nu știu la ce să mă aștept. Ce mi-ai pregătit? Că ai zis că mi-ai pregătit ceva, ce mi-ai pregătit, dar Rusele? Închide ochii. Gata, închid ochii. Stai, mă uit în jos și ce fac acum? Ce trebuie să vin? Hai că vin cu spatele, dar Rusele, hai că vin cu spatele. Lasă că treci și trag puțin cu ochii așa. Ce fac? Păi n-ai zis să vin după tine? Ce fac? Cum adică? Ce să fac? Stau, hai că stau așa, gata. Ce? Bă, dar ce? Stai, unde e cadou? Unde e cadou? Oprește, nu mișca. Gata, nu mă mișc. Ce mi-a pregătit? Bă, ce cadou mi-a făcut ăsta? Ce cadou mi-a făcut ăsta? Bă, deci mi-a făcut un cadou. Bă, ce fac? Dai peste mine. Bă, stai puțin. Bă, dar Rusele, ce ai? Bă, de unde e mașina asta? Dar Rusele, ce cu mașina asta? Ce caută la noi? De unde ai luat-o? Am luat
mașină nouă. Bă, tu faci mișto de mine. Tu mi-ai făcut un cadou, Darcel. Darcel, tu mi-ai făcut cadou. Mă, nu, asta e mașina ta și e culantat-o. Ce ai făcut? Ai schimbat culoarea, ia asta. Nu, bă, tu chiar mi-ai luat mașină, bă. Mersi, bă, Darcel. Bă, dar de ce mi-ai luat mașină, Darcel? De ce mi-ai făcut cadou mașină? Bă, ceva, bă, e multicolor asta. Ce faci, mă, Darcel? Mă, bă, Darcel, îți mulțumesc foarte mult pentru mașină. Bă, dar cum te-ai gândit să-mi faci cadou mașină? De ce mi-ai făcut cadou mașină? Bă, Rafael, mașina când te-am condonat, nu? Când mai Darcel, mai supărat foarte rău. Bă, Darcel, de ce? Stai puțin, tu Darcel, tu mi-ai aruncat mașina aia ca să-mi cumperi mașină de ziua mea? Da, și fii atent, Rafael, mașina când s-a făcut prank-ul ăla cu bunica? Da, ce e cu el? Păi, bă, chiar și bunica ăștia cu toți te-am prank-uit. Bă, vezi că e bine că știa bunica, dacă chiar mi-era rușine, nu știam cum să mai calc acum pe ăla, Darcel. Bă, dar mersi mult de tot, bă, Darcel, bă, cum să mi-i mă mașină? Ia, hai să te stăm, Darcel, bă, mersi, bă, mult de tot, Marius. Ce? Să-mi ia și eu motocicleta. Bine, gata, hai să mergem cu motocicleta, bă, Darcel. Mersi. Bă, Darcel, tu nu știi să mergi. Bă, stai, bă, coboară jos, Darcel, de pe motociclete. Bă, Darcel, tu ți-ai luat motocicleta, ți-am cumpărat motocicleta, Darcel, și tu nu știi să mergi cu motocicleta, bă, ce faci, mă? Hai că știi dacă e. Mamă, Darcel, îți mulțumesc foarte mult, bă, nu știu cum să-ți mulțumesc, Darcel, că n-am mai avut în viața mea, Darcel, o așa zi de naștere superbă. Cred că e cea mai tare zi din viața mea, nu doar de naștere, dar zi din viața mea, Darcel, pentru că mi-ai făcut, mamă, mi-ai luat și cadou, mi-ai luat mașină, mi-ai luat toate, Darcel, îți mulțumesc foarte mult, bă, Darcel, chiar nu mă așteptam, Darcel, îți mulțumesc foarte mult pentru tot, Darcel. Ce? Dar ziua ta încă nu-i gata, eu mai am o surpriză pentru tine. Ce, mă, mai? Cum adică mai ai o surpriză pentru mine? Ce surpriză mai ai pentru mine, Darcel? Ce surpriză mai ai? Pe fii antenă, vreau să mergem într-un loc foarte fain, care o să ne pleacă la amândoi și fii antenă. Locul ăla, bă, Rafaele. Ce? Cred că o să sperii tu, dar eu nu o să mă sperii. Păi cum adică să mă sperii, bă? Ce? Unde mă duci, bă, Darcel? Unde mă duci? Pe fii antenă, e un loc secret și nu-ți dai mai multe detalii, o să vezi acolo, ok? A, bine, Darcel, bă, unde mă mai duci, bă, Darcel? Câte surprize mai fai, bă, Darcel? Mamă, deci chiar e cea mai tare zi din viața mea, Darcel. Nu știu la ce să mă aștept, hai, Darcel, să mergem, bă, dar hai, ce? La finalul zilei trebuie să-mi dai toate astea înapoi, ok? Ah, da, Darcel, da, Darcel, fii atent, Darcel. Da, așa facem, Darcel, să creadă lumea că tu mi-ai făcut cadouri și așa facem. Da. Bă, Darcel, unde m-ai ajuns aici? Unde m-ai adus? Ce? Uite, e un balon aici. Ce? Ia, start, Darcel, unde suntem aici? Ce trebuie să facem? Deci, fii atent, Rafael, te-am ajuns la parcur. Yeah! La ce, mă, la parcur? Ce parcur, mă? Ia, ce parcur m-ai adus? Unde m-ai? Mă, Darcel, unde m-ai adus, bă, la parcur? Unde ești, mă, Darcel? Ia, ești în spatele meu. Hai să facem viteză, Darcel, viața că nu mă întrezi, Darcel, sunt mai bun decât tine. Mamă, m-a adus, Darcel, la parcur, bă, Darcel, unde m-ai adus? Te aștept, hai că te aștept. Am căzut, am căzut. Bă, dar pe unde? Nu știu pe unde să merg, Darcel. Mamă, ce parcur e, bă, ăsta, Darcel, dar ce parcur e? Ia, stai puțin, că pare interesant, așa, stai să mă uit, bă. Mamă, câtă hartă, Darcel, suntem într-o bucătărie, ce e asta? Unde mergem, Darcel, aici? Bă, unde te-ai dus, bă? Bă, așteaptă, bă! Eu nu pot să trec de partea aia, Darcel, mă blochez. Cum ai sărim acolo, Darcel? Pe unde ai sărit? Vino înapoi că am nevoie de ajutor, Darcel. Pe unde ai sărit, bă? Ia, gata, am trecut. Ia. Pa, tu te mă dai aici că e nesimțit, bă, îți bagi joc de mine. Tu mi-ai făcut cadourile astea ca să mă enervezi acum la final, pe bune. Tu mă enervezi de ziua mea, Darcel. Dacă și de ziua mea mă enervezi, bă, Darcel, nu știu ce să mai zic, sincer. Iar am căzut. Du-te în față, mai bine să te duc, că nu vreau să te mai văd, Darcel. Eu ce să duce, Darcel? Bă, ce mai, bă, Darcel, acolo? Ia, n-ai tu pe să vii la mine, Darcel, se cazi aici. Ia, vino. Nu, lasă. Mamă, ce, măi, ce, bă, Darcel? Ia. Bă, dar nu pot să trec de asta, bă, dar să mă, că trecusem și o dată, bă, și ți-ai bătut joc de mine. De ce mai da, mă, jos, mă? Cât de greu e parcursul ăsta? Bă, ce mai adus, bă, aici, Darcel? Am ajuns la checkpoint, am ajuns la galben. Ai ajuns la galben, hai că vin și eu acum. 3, 2, 1. Mamă, mă, Darcel, că ajung și eu acum, Darcel, te prind în urmă, deja am trecut. Stai să văd, Darcel, gata. Checkpoint, mă, în sfârșit, Darcel. Tu unde ai trecut, mă? Ai trecut mai departe? Pe unde ești acum? Că vin tu. Sunt în urmă, Darcel. Ia să te văd, mă, ce faci acolo? Așteaptă-mă. Nu mă aștepta, că iar îmi faci mișto de mine, Darcel, și mă și enervez, Darcel. Fraiere, bă, lasă-mă, stai să-ți iau checkpoint-ul, lasă-mă. Hai, bă, du-te, mă, de aici, mă, Darcel, bă, stai joc, mă, de mine, nici checkpoint-ul nu l-am luat, bă, eram fix acolo, bă, mă, și enervez, mă, du-te în față, așa, du-te, pleacă, că nu vreau să te mai văd, Darcel, du-te, că vin acum, lasă-mă, gata, fraiere, te-am făcut, și acum, mă duc în față, Darcel, să-i scăp, am căzut iar. Lasă-mă, Darcel, de ce mă dai? Acum nu mai pot, bă, eu nu mai pot să mai trec la prima selectură. Gata, Darcel, fii atent, că deja am luat avans, Darcel. Și să vezi ce o să-ți fac eu, Darcel, o să îmi fac eu joc de tine. E, cum faci? Nu mă interesează, Darcel. Nu zic cum să faci selectura. Dacă tu mai te ajut, Darcel, uite, acum am. Darcel, ce mai adus? Mersi.
Băi, și tort acolo, dar Slay, chiar tematică de ziua mea. Dar Slay, bă, dar Slay, mai avem un tort aici, tu ai văzut, bă, tu m-ai adus aici la tort, e tot de ziua mea, dar Slay. Hai, bă, dar Slay, ce se rușine, se frică să vii aici, dar Slay, se frică să vii aici. Hai, mă, du-te, mă, de aici. Hai să te văd, dar Slay, bravo, bravo. Hai să trecem mai departe, dar Slay. Bă, cum să facem asta, bă, dar Slay? Stai, bă, ia, lasă-mă în pace, fii atent, că mă duc înainte, mă duc înainte. Ia, slime. Mamă, cum am sărit pe ăsta, dar Slay. Ia, să iau checkpoint-ul acum și aici ce scrie? Step on lapis. Bă, stai, bă. Ai, bă, băi, ești nesimțit, mă, oricum sunt tot aici. Lasă-mă, bă, lasă-mă, bă, în pace. Dar Slay, hai să trecem de ăsta. Ia. Paolo, dar Slay, stau pe lapis. Ce se întâmplă? Ah, să dă drumul ăsta, dar Slay. Ia, fii atent că astea sunt astea, dar nu le vezi și să văd după și cred că cad înapoi după. Mamă, dar Slay, m-am dus, dar Slay, fraiere. Am căzut. De ce mor, dar Slay, gata. E, bă, ce mă enervez tu cu parcursul ăsta? Am crezut că îmi faci și mie o zi de naștere mai bună, dar Slay, așa am crezut până acum, dar de fapt se transformă într-o zi nașpa în care dau numai rage-uri, dar Slay, deja mă enervez. Ia, unde ești, mă, tu cum? Ai ajuns și acolo sus, bă, dar Slay, ce faci? Bă, lasă-mă, te rog, nu da mine, lasă-mă, te rog, dar Slay, lasă-mă, te rog. Fraiere, l-am luat. Hai să trec, mă, stai că nu merge să merg pe ăsta. Bă, de ce? Gata, dar Slay, hai, 3, 2, 1 și mă duc acum în față sus de tot, dar Slay, să mă duc. Of. Aolo, bă, ce enervant e parcursul ăsta, dar e interesant. Dacă mai cad o dată, dar eu să le turbez. Deci dacă mai cad o singură dată, dar eu să le turbez și dau alt F4, dar eu să le nu mai suport. Deci dacă nu trec de checkpoint-ul... A trecut! Ai trecut? Gata, bine, în sfârșit, dar așteaptă-mă și pe mine acum, că ajung și acum. Ia, trec și eu! Aolo, dar eu să le... Mă, tu ce cauți acolo jos, dar tu te duci jos, ce faci acolo, sau pe acolo, pe unde ai trecut, mă, că deja e jos, dar Slay. M-a teleportat. Nu, dar Slay, eu cedez, gata, eu nu mai, atât a fost pentru mine, dar Slay. Îmi urez singur la mulți ani acum de final, dar Slay, și nu mai suport, deci dacă știi acum... Mamă, dar Slay, bă, tu-ți bagi joc, dar mine. Bă, dar Slay, de ce m-ai adus aici? Bă, duc! Bă, de ce? Nu, gata, calm, Rafael, poți să treci, ok, e ziua mea și trebuie să am noroc. Tocmai ce vreau să zic, e ziua mea și trebuie să am noroc să trec de ăsta și uite că acum trec. Bă, dar Slay, tu-ți bagi joc de mine, tu nici măcar nu râzi acum, dar Slay, tu râzi așa la mișto, tu-ți bagi joc de mine, dar Slay, mă, și enervezi, bă, dar... Nu. Hai, trec! Oh. A trecut! Nu, eu... Bă, stai, mă, ce l-ai terminat? Mai mult? Ce mai... Bă, nu, no, acum... Acum e rândul... Ok, știi ce, dar Slay, gata, ăsta e al meu, ajung acum, 3, 2, 1, ia, bă, ce, mă, cum, bă, de ce, dar Slay, tu-mi dai kill cumva, bă, tu mă trolezi, de ce a murit, pune și mie, de ce a murit acolo, că ajunsesem sus, eram pe ăsta, n-am căzut, bă, în sfârșit, dar Slay, hai că am ajuns, mamă, deci dacă nu fac săritura asta acum, gata, mă, dar Slay, în sfârșit, și m-a dat jos acum, sunt la roșu, dar Slay, uite-mă, bă, ce faci, mă, de ce pici spre mine? Bă, dar Slay, dar lasă, bă, îmi dai target aici, de ce? Îmi dai degeaba, măcar, bine, lasă, dă-mi aici, dacă să-mi dai la checkpoint, că acolo chiar trubezi, dacă îmi dai, bă, dar, nu, dar Slay, cred că eu cedez și nu mai fac, bă, dar Slay, nu, eu, dar Slay, nu, bă, nu mai merge, spei, nu mai merge către lău, dar Slay, nu pot să mai iau avans, avânt, dar Slay, ia, hai. Nu, că nu. Bă, dar Slay, nu, Slay, nu mai, te rog, gata, nu mai suport, dar Slay, dacă nu trec nici de data asta, dar Slay, bă, tu-mi dai kill, bă, tu mă trolezi, bă, dar Slay, și de ziua mea faci troll. Eu fac parcurs. Ce parcurs faci, că eu, uite-te, eu stau pe ăstea roșii și mor, dar Slay, cum îmi vine asta, hai, mă, du-te de aici cu parcurul tău, că deja mă enervez, dar Slay, nu mai, deci dacă nu mai trec, în sfârșit am ajuns aici, dar Slay, văd că tot pe aici ești tu, bă, nu se pune, bă, e posibil cumva la mine să nu cad arusele aici la început de fiecare dată să nu dau rage, dar arusele e bă, dar nu mai da mine, du-te la par, bă, lasă-mă, ia pleacă-mă tu de aici, ia du-te-mă de aici, acum și enervez, gata, am plecat, arusele, nu mai prins, bă, uite că mi-ai dat kill, ești nesimțit, tu-mi dai kill, îți bagi joc de mine, lasă-mă, nu mai dai kill acum, că deja mă enervez, hai, fii atent. Bă, dar Slay, nu mai da kill, nu mai dura, dar Slay, uite că e finalul acolo la albastru, hai să vedem primul care ajunge, dar, doamne, bă, nu mai da mine, hai să vedem care ajunge primul, dar fără, dar să dar Slay, dacă ești mecher, dacă ai tupeu, dar Slay, dacă ai tupeu, nu mai da mine, dar Slay, și să vezi care ajunge primul și tu cum de sarpa așa, ia, fraiere, fii atent că-l termin acum, bă, de ce,
A, mă, du-te, mă, de aici, că deja mă enervez, Darusele, nu mai, că ce cadou e ăsta, hai că-ți bagi joc de mine deja, nu mai, Darusele, hai că mă enervez, Darusele, mi-ai făcut cadou, mai bine nu mai făceai niciun cadou, Darusele, și gata, deja atât, măcar e ziua mea, la mulți ani mie, Darusele, și deja mă enervez, hai, pa, lasă. Astăzi este luni și este o zi foarte nașpa, deoarece a început școala, este 11 septembrie, nu știu cum a trecut vacanța asta, dar trebuie să mergem neapărat la școală și trebuie să le iau și pe Darusele, nu știu ce face, nu știu dacă s-o fi trezit să merge la școală, merg acum la el, repede, repede, că trebuie să ajungi la școală, mamă, deci n-am niciun chef de școală, chiar îmi doream să nu mai ajung la școală pe niciodată, ia să, bă, ce faci? Care l-am soiecurile, bă, nezimitule, nu mai știi să ajungi cu ec, bă, dar soiecurile! Bă, Darusele, bă, ce faci, mă, Darusele, ce faci pe calculator la ora asta, ce cauți acum la calculator? Cu Rafale, mai spera, bă, ce mă joc, frate, mă joc singur, că e un, bă, e un, n-a mai fost un de con, l-au mâncat câinii pe Ion, nu știu de ce. Bă, Darusele, păi ești, cum, tu nu știi de ce, nu e Ion online acum pe calculator, tu nu știi de ce nu e, că eu știu, dar tu nu știi ce zi e azi? Nu știu deloc, ia zi-mi ce zi e azi. Bă, Darusele, astăzi este luni, 11 septembrie, asta înseamnă că astăzi este prima zi de școală, Darusele, și trebuie să mergem repede la școală, ce cauți pe calculator la ora asta? La școală? Nu, stai, Rafale, sună cit. Gata, mă, Darusele, cum să fii mărăcit? Hai, mă, fii atent, bă, Darusele, pregătește-te repede, Darusele, ia-ți toate lucrurile, ia-ți caietele, ia-ți ghiozdanul, că trebuie să mergem neapărat la școală, Darusele, și trebuie să mergem urgent, Darusele, că deja întârziem, deja mai sunt 5 minute și începe școala. Bă, ce faci? Bă, la școală, bă, nu te duci să spargi banca. Bă, Darusele, ce faci, bă, cu hainele astea? Tu ți-ai luat și uniformă, gata, parcă nu erai pregătit de școală, de unde ai tu hainele astea? A, păi, bă, Rafale, bă, deci eu mi-am cumpărat hainele astea pentru chestii speciale și na, acum la cancipi și ca să mă dau mare, uite, cu burger, cu motocicletă. Da, cu bicicletă, cu motocicletă, cu burger, cu haine, du-te, mă, de aici, Darusele, bă, hai că repede, că trebuie să întârziem, Darusele, nu trebuie să întârziem, de fapt, acum, hai să mergem repede, Darusele, știi unde e școala, bă, mai știi unde e școala, știi că ți-am arătat-o pe acolo. Mamă, deci e foarte nașpa că mergem la școală, chiar nu știu de ce mergem la școală, sincer, dar, ha, uite, bă, școala, Darusele, am ajuns și la școală, Darusele, nu știu cum am ajuns noi aici, ce mă, ce da. Bă, ești fericit, mă, stai, păi, parcă ai zis că nu-ți place școala, cum adică? Nu, bă, Rafale, nu sunt fericit, suntem să fiu fericit, dar nu vreau. Da, nu ești, hai, nici eu nu vreau, Darusele, dar hai să mergem aici să vedem, Darusele, că nici nu știu, e prima zi de școală, Darusele, trebuie să mergem aici. A, bună ziua, suntem noi copii de aici, dar am venit la școală. Bună ziua! Bună dimineața, copii, bine ați venit la școala noastră, sper să vă placă și mult succes în noul an școlar. Vă mulțumim. Ce? Nu, și cum adică să ne placă, nu-mi place, e foarte urât deja. Bă, gata, Darusele, Gata, Darusele, nu face așa. Bă, Darusele, fii atent, vino. Tu dacă faci așa, o să fie foarte rău, Darusele, după te arde la not, o să ai note mici, o să ai toate astea, o să supere toată lumea pe tine. Nu, hai să mergem. Da, stai puțin. Foarte mult te place. Da, ne place, Darusele, da. Ok, dar noi suntem noi copii de aici și nu știm unde mergem, unde avem clasa. Puteți să ne spuneți și noi că noi nu știm nimic de pe aici. Vedem că aici au bucătărie, dar în rest. Aveți burger în cantină? Bă, uite, mă, Darusele, aici, uite, căuți aici, are burger, are de toate, Darusele, aici caută de toate. Du-te aici. Bă, Federico. Bă, Darusele, nu e același bucătar ca la diner. Vino, bă, repede aici, Darusele, vino repede. Bă, nu mai stai, bă, Darusele, hai că întârziem la oră, trebuie să vedem unde avem clasa, unde avem toate astea. Clasa se află la etaj imediat pe dreapta, prima clasă. Ok, vă mulțumim. La revedere. Okay. Bă, Darusele, bă, ce faci, mă, cu sabia aia? Bă, Darusele, ce cauți cu sabia la școală? A, nimic. Bă, Darusele, n-am niciun chef de școală, sincer, nu știu cum am ajuns, dar ia, asta, bă, Darusele, nu. Bă, vino aici, Darusele, a zis că prima, asta e. Bă, Darusele, stai puțin, dar nu intra, nu. Bă, închide ușa. Bă, Darusele, sigur vrei să mergi la școală? Nu vreau. Bă, nici eu n-aș vrea, dar n-avem ce face, Darusele. Hai să intrăm aici să pășim înăuntru, să vedem cine așteaptă. Unu și hai să vedem. Bună ziua. Suntem noi copii. Darusele, fii atent. Bă, unde ți-a le? Hai că eu stau aici în prima bancă, Darusele. Nu știu unde vrei tu să stai. Da, stai în spatele meu, Darusele. Bună ziua. Bă, nu mai da voi mine. Ce faci, bă, Darusele? Bă, ești nesimțit? Bună dimineața, copii. Bine ați venit la școala noastră. Sper să vă simțiți cât mai minunat alături de noi. Îmi puteți spune mai multe lucruri despre voi, cum vă numiți, de unde sunteți, câți ani aveți, etc. Ok, da, chiar da. Vă mulțumim că ne-ați primit aici la școală. Chiar vă mulțumim. Este prima noastră zi aici. Și da, trebuie să ne facem prezentarea. Păi, hai, vă spun eu acum ce să facem. Deci, da, Marica, nu, eu. Deci, da, pe mine o cheamă, dar suntem 12. Am mai 1, 2, am 10 ani. Și eu sunt din China și mi-e plac burgerii. Și acesta este câinele meu, Rafael. Bă, du-te, mă, de aici. Băi, ne simți bustă, bă, dar să stai acolo. Dar să bă, dar da, e mai mic, el nu știe, e prima oară când vine la școală, adică e la școală nouă, nu știe, e mai mic, el mai se poate citi așa, da, vedeți că are probleme, aveți grijă că da. Așa, am înțeles. Acum, da, hai să vă fac eu și prezentarea. Ați auzit? Păi el cheamă Darusel 2012, a spus că îl cheamă, a zis că e din China, nu e din China, e de aici, din oraș și aproape, mai încolo, în partea asta cu mine în casă. Și, bă, dar stai mă jos, bă, nu mai dansa, a zis doamna.
una să nu mai dăm să-i stai jos. Așa. Okay, scuze. Bun, și acum numele meu este Rafael, Rafael G, și el este prietenul meu, cum bine v-am zis, stau cu el în casă, v-am zis, deja stăm aici aproape de oraș, suntem în satul acela din partea aia și da, cam atât, nu știu, n-avem mai multe de spus de fiecare. A, și da, am uitat să vă zic, eu am 17, el are, cât ai mă, tu cât ai zis mă că ai, 12 sau 10, 10 ani ai zis, cât ai zis mă că ai? 10, da, 10, 11, 10, 11, 10, 10, 10, 10, 10, da, nu mai, da, are 10 ani, are 10 ani, ok, și eu am 17, v-am spus. Mă bucur să vă cunosc, eu o să fiu noua voastră profesoară, cu mine o să faceți orele aici, în această clasă, iar de început de an școlar, aș vrea să vă dau un mic test inițial, să văd câte cunoștințe aveți și unde trebuie să mai lucrăm ca să vă perfecționați cu... Cum adică test, așa din prima oră, cum nu pleca, ce faci mă cu sabia aia, te bagă la pușcărie, Darusele, stai cu minte. Haide că dăm test, Darusele, pune-te în bancă, Darusele. Darusele, cum să dăm test? Darusele, tu știi ceva? Da, deci eu știu că eu am 10 ani și noi stăm acolo și bunica stă acolo, ok? Acesta este testul, este foarte ușor, nu este greu, aveți la dispoziție 10 minute să-l terminați, ok? Ia, care e testul, mă, Darusele? Test inițial, nume dat, 1 plus 1 egal, mă, capitala României, cosen... Bă, Darusele, ți se par grele ție astea? Da! Mă, măi, se par grele, nu, Darusele, mă, mie mi se par foarte ușoare. 1 plus 1 egal, bă, 1 plus 1 egal 2, adică ce e așa de greu, nu știu ce e greu asta. Capitala României, Grand City, România, București. Nu, no, hai să mă apuc aici, am numele, am toate astea, ia stai să scriu numele, mamă, deci o să iau nota 10, mamă, sunt curios, ce notă o să aibă, Darusele, că e foarte slabă aici. Bă, Darusele, ce faci, mă, de ce plângi, mă, acolo în spate? Bă, Darusele, rezolvă testul ăla, bă, ce plângi, mă, acolo, bă, de ce plângi? Bă, nu știu întrebările, stai, bă, afară, am zis și mie răspunsul la 1. La 1, stai puțin, care e 1? Stai, să mă uit. 1 plus 1 egal, bă, Darusele, e 2, e 2, e 2, e 2, e 2. Bă, cum să, bă, nici 1 plus 1 nu știi, doamne, Darusele, hai că mă și enervez. Bă, lasă-mă și pe mine să rezolv aici, Darusele, că n-avem timp, Darusele, trebuie să facem în 10 minute, ai auzit, trebuie să facem. Mă, ce vrei, mă, lasă-mă să-mi scriu și eu numele și data, bă, Darusele, ce mai vrei? E, bă, la 2 care răspunsul, zici și mie. Bă, Darusele, lasă-mă și pe mine să fac aici, stai puțin să mă uit acum, deci la 2, la 2, mamă, capitala României, Grand City, România sau București, bă, Darusele, deci fii atent că e, bă, Darusele, la 2 e România, e București, e București, capitala României, Darusele, e București. Gata, mersi. Gata, bă, Darusele, acum ți-am spus astea două, lasă-mă și pe mine să rezolv, Darusele, lasă-mă și pe mine să rezolv toate astea, ce? Ce? Ce faceți voi aici acum? Vă șoptești colegului? Nu șopteam, m-a întrebat câte ceasul, că nu știe câte ceasul, nu știe să citească ceasul, e un ceas acolo și nu știe să-l citească, m-a întrebat câte ceasul, nu șoptesc. Nu e adevărat, el vrea să-i șoptesc, el vrea răspunsul. Băi, ești de simțit, mă, ești de simțit, Darusele, cum adică vreau eu? Bă, Darusele, bă, Darusele, vrei să-i spun ceea ce făcea, Darusele, chiar vrei să-i spun că eu am zis să te scap pe tine și tu ce faci de mine? Ce faci, bă, gata. Da. Nu e vina nimănui, nu, face și el glume, atâta faceam și eu, dar nu. Lasă-mă în pace, Darusele. Sunt cu ochii pe voi, haideți că e ușor, e un test inițial, doar nu trebuie să vă îngrijorați, ok, da, bă, Darusele, bă, lasă-mă să rezolvă ăsta, Darusele. Ok, da, hai să-mi scriu și eu numele, mi-am scris aici frumos, data și 11. Și acum să facem rezolvarea. La prima întrebare era 1 plus 1, parcă care înseamnă 2, scriem aici 2. La a doua întrebare era capitala României, care era România, România, doamne, nu, era, ce era capitala României, mamă, stă că nu mai știu. Bă, Darusele, lasă-mă să vorbesc aici, așa, 2, 3, așa, București. Hai să zic, care e întrebarea a treia? Cum se numește marea noastră? Mamă, Marea Roșie, Marea Albastră, Marea Neagră. Ok, Marea Neagră se numește așa, ține o minte, așa mi-a spus mie tati, ok. Acum hai să trece și la întrebarea 4. Bă, Darusele, taci-mă acolo, bă, Darusele, că e profesor aici lângă noi. Bă, nu mai țipa, bă, nu mai râde. Ce te-ai apucat și să și râzi? Rezolvă și tu testul acolo și taci. Bă, vezi-mă de lucrarea ta. Bă, vezi de lucrarea ta, că nu te zilu doar la profesoare, că nu. Bă, lasă-mă în pace. Cum ce să, bă, ți-am zis să mă lași tu pe mine. Hai, lasă-mă în pace. Bă, deja mă și enervează, bă, Darusele. Ia să văd ce e întrebarea 4. Dacă Darusele are 2 mere, iar Erica a mâncat alte 2 mere, cu câte mere a rămas, Darusele? Mă, ce mă, dar bă, Darusele, tu ai citit cumva întrebarea 4? Uite-te la întrebarea 4 ce scrie acolo, Darusele. Uite ce scrie, ce nume scrie. Bă, răspuns e ușor. Da, e ușor, Darusele. Bă, dar tu n-ai văzut ce nume scrie acolo, că scrie de tine, Darusele, tu de-ai apucat să faci și compuneri, dar Darusele, ești în probleme de matematică. Tu, bă, du-te, bă, de aici, bă, Darusele, ce vedetă ești tu, Darusele. Deci dacă Darusele are 2 mere, iar Erica a mâncat alte 2 mere, cu câte a rămas, Darusele? Păi dacă Erica a mâncat alte 2 mere, înseamnă că a rămas tot cu 2 mere. Hai, mă, bă, ce mă, testul ăsta e foarte ușor. Deci a rămas cu 2, e perfect. Eu am terminat lucrarea. Deci da, eu am terminat lucrarea, chiar pot să vă dau acum, da. Vedeți că am făcut aici. Ce faci, mă, Darusele, ai terminat-o? Da, bă, Rafa, fii antenă, Rafa. Ce? Fii antenă, vreau să-mi dai tu răspunsurile. Te duci tu la baie, după merg la baie. Cum adică, bă, Darusele, profesorul lângă noi, bă, ce faci, mă, dar da, Darusele, uite,
acum, stai puțin că mi-a cerut un pix, dar să iau un pix acum. Bă, dar Siri, bă, pune-te în bancă. Pune-te în bancă, gata, ia pixul că ți-l dau eu ție în bancă. Bă, dar Siri, stai în bancă, bă, stai în bancă. Bă, dar Siri, gata, acum mai dau pixul că a cerut numai mine. Bă, dar Siri, bă, fii antenă, bă, ce faci, mă, tu spui acum ce zici să fac? Bă, dar stai, ok, hai că te duc, dar Siri, mă duc eu, o să cer eu nevoie la bai, dar lasă-mă acum, lasă-mă. Bace. Ok, hai să mai fac eu testul. Eu aproape l-am terminat, stai că îl mai verific eu acum, ia stai să mă uit. Deci am rezolvat, ok, așa 1 2 3 4. Le-am rezolvat pe toate. Auziți, am și eu puțină nevoie la baie. Pot să mă duc și la baie? Unde este baie? Pe aici, pe la etaj, pe unde este? Da, este la etaj drept în față când ești, dar te miști repede. Ok, vă mulțumesc. Mamă, mă duc acum la. Bă, dar ce vrea mă ăsta? Bă, eu nu înțeleg ce vrea, dar să gata, mă duc acum la baie. Ok, deci dar să le-a zis să mă duc la baie, să-i las testul unde ia. Aici e baie. Da, baie, băieți, baie. Ok. Aici e baie, da, băieți, mamă, și unde mă duc, mă? Stai că intru eu aici. Să-i las și eu testul, dar să mă împiun, îi las mă testul, stai că îi las aici. Mamă, dar sper să facă și ăsta ceva bine, sper să-l găsească. Stai să nu mi-l fure el pe al meu acum. Băi, testul foarte ușor, nu știu de ce nu știi, dar să-l absolut nimic, e chiar e prostănat, dar să-l sincer, am ce mai serios, dar mă duc acum înapoi. Gata, bă, ce fai, bă, ce fai, bă, ce fai? Bă, unde te duci, mă, dar să-l unde duci? Unde te duci? La baie, ia chiar voi, dar lași mă lăsați pe mine. A, du-te la baie, ok, mamă, de. Da, am venit, să rămână. A, ok, stai să mă uit acum în test, mamă, dar stai, bă, eu nu mai am testul ăla, mamă, sper să nu-și dă seama că stă cu ochii pe mine. Da, mă uit acum în test, hai că mă uit în ăsta, iar ce mai e pe aici, toate numerele astea, tot e bine, ok. Eu zic că am făcut totul foarte bine, adică nu cred că am greșit absolut nimic, e foarte ușor testul, da. Da, eu mai am puțin, îl verific aici să văd dacă am greșit ceva și vi-l dau imediat după. Gata, doamna, am venit de la baie. Ce faci, mă, dar să le bai, veni, bă, ai repede, ai venit, bă, dar să le dă-mi. Dar să le mai nevoie de pixul ăla, ai terminat, mai descris, așa, bă, așa, mersi, bă, dar să le. Așa, mamă, deci mi-a dat ăsta e perfect acum. Hai să. Da, eu pot să vă spun că am terminat, chiar am terminat totul, vi-l dau chiar acum. Îl las aici pe bancă, unde vi-l dau, chiar aici în mână sau îl pun? Hai că îl pun la catedră, cred că mai bine să nu vă cărați voi cu el, dumneavoastră. Hai că vi-l pun aici pe masă. Ok, dar să le. Ai terminat și tu, dar să le, gata, ai lasă-l acolo. Hai să. Mamă, dar să le. Deci a fost foarte ușor testul ăsta. Bă, dar să le. Sper că ai făcut totul bine acolo, da? Dar bă, dar să le. Bă, tu nu știi să bă. Ai făcut bine, ai copiat tot. Așa. Mamă, chiar sunt curios ce note iau la test, trebuie să iau nota 10, pentru că totuși am făcut totul cum trebuie, am făcut totul frumos, adică n-am nicio îndoială să nu iau nota 10. Și mă, ce faci, mă, dar să le. Ce arunci, mă, cu ce arunci, cu hârtie în mine, ești nesimțit? Mă, ce am, mă? Eu n-am făcut nimic, doar mă team în joc de un fraier. A, mă, du-te de aici că ești nesimțit, bă, dar să le vezi că te spune, dar să le vezi că te spun. După ce tu mă faci acum fraier și eu te-am ajutat. Până acum te-am ajutat și tu mă faci fraier. Așa faci, da? Ia pune-te, mă, pune-te în bancă, nu mă. Eu zic să taci, că dacă nu. V-am corectat testele și vă spun chiar acum rezultatele, dar să le dăm 12 nota 10. Bravo, bă, dar să le luam 10, băi, nebun. Bă, bravo, mă, dar să le ai că ai luat bine după mine. Ai luat bine după mine, dar să le ai luat bine. Da, și ce? Tai, mă, tai. Așa da. Dar Rafael ce nota a luat? Ia, e Rafael nota 6. Mă, cum? Cum adică nota 6, că am făcut totul corect, cum? Bă, vreau să văd testele, nu, bă, dar să le vină puțin aici. Bă, dar să le, ce ai făcut la test? Ce le-ai făcut? Nimic, bă, dacă. Păi, stai puțin. Nu, când vreau să copiez, bă, era greu să copiască. Tu ai scris de mână foarte urât și n-a poate de asta. Bă, dar să ți-am dat răspunsurile corecte, dar să le și cum să iau eu nota 6 și tu nota 10, bă, ce ai făcut, mă? Lasă-mă în pace cu scrisul tău urât. Ce bază motive că am scris urât? De ce mai mie mai așa? Vreau să văd și eu testele. Chiar sunt curios. Cum adică am luat eu nota 6 și el nota 10? Că eu nu înțeleg. Cum adică nu mă, bă, stai în bancă că te spun să te duc la director, dar să te duc la director. Ia mă să mă uit tu ce ai făcut tu aici, dar să că chiar sunt curios acum. Bă, ești nesim. Na cum ai făcut? Ia stai mă să mă uit. Uite, ia, rezolvare. Deci am scris 2. Am scris 2 la prima, a doua București, a treia Marea Neagră, a patra 2 am scris, ok? Și să văd ce ai scris tu aici. Ia. Ai scris 1 plus 1 2 București când cum ți-ai zis eu? După scris Marea Albastră, Capai Albastră, 4 mere că l-am bătut pe Eric. Mă, dar se. Tu, bă, stai mă, cum adică e așa ceva? Bă, eu nu înțeleg așa ceva. Bă, mie nu vine să cred. Stai puțin. Nume Rafael. Bă, dar se. De ce scrie numele meu la lucrarea ta, Darusele? Ce ai făcut? Bă, Darusele. Bă, vin. Stai puțin, grece până afară. Bă, Darusele, vină puțin aici. Tu ai schimbat cumva lucrările între ele? Tu ai schimbat numele la lucrări? Nu. De ce? Bă, dar să tu mai era mișto? Nu, eu mă ce era fain de faci fraierii. Bine. De ce faci, dar să le stai puțin? Hai să mergem înapoi la doamna. Hai să vedem ce spune doamna. Hai să mergem înapoi la doamna. Ne simțit? Stai puțin. Da, să rămână. Stai puțin. Am să vă spun ceva. Chiar am să vă spun ceva. Am să vă, dar să le stai mă nimic. Deci fiți atentă. Băiatul acesta mi-a furat lucrarea, așa schimba numele după ea și aia era lucrarea mea. Cum adică cum să mi mai ne simțit că așa era? Rafael, hai până afară, hai până aici. Ce vrei, mă? Ce mai vrem afară? Bă, dar
după, bă, ce faci, mă, închizi ușa naș, bă, dar se, bă, du, fii atent, după ce că mi-ai schimbat numele după aia, ce mai vrei acum, ce tu pe umai, ce mai vrei, ce, că mă deja mai enervat, ești nesimțit, ce mai vrei, ia, mănânci, bă, bă, ce vrem? Bă, bă, spui, mă spui că ce-a făcut, dar ceva ce nu a făcut? Cum adică n-ai, cum adică n-ai făcut, mă, că aia era lucrarea mea, clar, știu ce răspunsuri am dat, ești nesimțit? A, bă, Rafaele, ce mai vrei acum, ce mai, că mai mașină, bă, bă, ce, bă, lasă-mă, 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 bă, bă, lasă-mă în pace, lasă-mă în pace. Astăzi vreau să stau și eu liniștit la calculator, chiar nu vreau să mă duc la darosele așa dis de dimineață, chiar vreau să mă joc ce băca. Ce suntem bogați, bă, cum adică suntem bogați, mă, darosele, bă, ce cauți mai aici, bă, lasă-mă în pace, de ce suntem bogați? Noi am câștigat un milion de dolari, uite. Cum adică am câștigat? Ce am câștigat, un milion de dolari? Ce e asta, mă? Cum adică am câștigat? Ce e asta? Ia. Concurs de construit. Salut. Vă invităm la un concurs de construit camere de gaming de un dolar versus un milion de dolari. Câștigătorul va primi 64 de serviete pline cu bani. Bă, ce? Ce că, bă, 64 de serviete pline cu bani. De unde ai câștigat un milion de dolari? Așa se numește concursul, dar Rusele, casă de aia mai nașpa și o casă mai mică de un dolar versus un milion. Nu câștigi tu, dar Rusele, ce credeai tu că câștigi? Mă, dar stai puțin, ce e camera de gaming? Cum adică camera de gaming, bă, dar Rusele, păi, uite ce bine arată camera mea de gaming, dar Rusele, cred că eu câștig premiul cel mare, bă, dar Rusele, ia ce scrie ea? Stai puțin, locația se află în spatele casei voastre, vă așteptăm. Bă, dar Rusele, de unde ai primit asta? Bă, bă, am primit așa în postă, nu știu, de la poștă la cu poștmenul ăla, hai. Ce, mă, bă, ce, mă, ce, bă, mă, stai puțin, dar Rusele, stai puțin, hai bun. Bă, unde mergem, mă, dar Rusele, bă, stai, unde a zis, în spatele casei? Cum adică, cum adică în spatele casei, mă, ce în spatele casei? Că nu e nimic aici, dar Rusele, eu nu văd absolut nimic. Unde, unde e în spate? Bă, bă, uite, bă, uite trei bărci. Bă, ce, mă, mă, stai puțin, mă, bă, acolo e, bă, stai, cam pare, uite, cu roșu, cu albastru, bă, dar Rusele, bă, stai puțin, uite, ne-au pus și bărci, bă, dar Rusele, hai să mergem să vedem ce e acolo, bă, dar Rusele. Bă, Rafaele, fii atent, fii atent, cursă. Ce vrei, mă, ce cursă, mă, hai, cursă, dar Rusele, fii atent, că uite, bă, dar Rusele, bă, dar ce concurs e, mă, ăsta, mamă, deci mă duc la concursul de construit cu dar Rusele, na, chiar nu mai putea, bă, tai, bă, bă, ce fac, bă, ce fac, mă, te-ai aruncat din mersul, mă, în asta al mea, dar Rusele, bă, dar Rusele, chiar n-am niciun chef de concurs de construit cu tine, nu știu, dar Rusele, cum s-a nimerit, dar dacă ne-a invitat cineva și câștigăm bani, dar Rusele, ia să vedem ce e aici, totul, dar Rusele, chiar sunt curios, ia să vedem, ia ce scrie aici, un dolar, ia, mamă, deci sunt ai și un milion de dolari. Bă, dar bă, stai, mă, aici sunt iteme și asta e partea mea. Mamă, ce e aici? Ce mai aici? Bă, dar Rusele, ia o ușă și să vedem așa. Mă, stai, ce e aici? Rafael G, ia. Mamă, unde, bă, dar Rusele, chiar sunt 64 de serviete cu bani, ești nebun? Ia și la tine. Și la tine la fel, bă, dar Rusele, bă, câți bani? Le fur pe toate rapid. Bă, nu le fura, bă, dar Rusele. Deci astăzi, dar Rusele, trebuie să facem o casă de un dolar și o casă de un milion de dolari, dar Rusele, să ne batem, să ne duelăm, să vedem care a făcut cel mai frumos, dar Rusele, și chiar sunt curios dacă tu o să mă bați. Uite că avem aici, asta este partea mea, avem aici itemele de un dolar pe care le voi folosi la cameră, dar Rusele, la camera de gaming. Aici am itemele la camera de mai șmecheră, dar Rusele, unde să fie cel mai șmecher setup din lume la mine, dar Rusele, chiar o să valoreze de 1 milion de dolari, dar Rusele, du-te acum la tine, dar Rusele, și fii atent, dar Rusele. O să ne dăm termen, dar Rusele, la asta la prima, eu zic să nu stăm foarte mult, dar Rusele, pentru că e foarte ușor. Bă, dar Rusele, fii atent, vino puțin aici, că nu, bă, dar Rusele, dar zic în continuu, dar Rusele, și mă enervează chestia asta, dar Rusele, stai aici. Deci fii atent, dar Rusele, 50 minute, bă, dar Rusele, crezi că o să mă bați după mine la concurs de construim, dar Rusele? Dacă tu ești cel mai slash fiantan, eu sunt al pe cel mai bun builder, bă, eu am câștigat un milion de dolari. Da, mă, dai câștigat, ai du-te de aici, dar Rusele, deci fii atent. Acum, hai să începem, dar Rusele, să vedem care face mai frumos și trebuie să începem cu asta de un dolar, dar Rusele. Trebuie să luăm toate itemele de aici, ce avem, și hai să vedem să ne pregătim, că chiar sunt curios ce o să facem, sincer, că chiar nu știu. Dar deci aici avem niște materiale unde eu trebuie să încep deja cu camera de gaming, dar Rusele. Bă, dar Rusele, nu știu dacă ai aceleași iteme ca mine, sincer, nu știu ce ți-au pus oamenii ăștia, dar ne-au chemat la concurs aici, dar Rusele. Nu știu dacă ți-au pus același lucru, dar Rusele, eu zic că o să te bat 100%. Și dar Rusele, trebuie să scrie oamenii în comentarii cine o să câștige. Deci dacă țineți cu mine, scrieți acolo în comentarii Team Rafael G, și dacă țineți cu Dar Rusele, ce să scrie Dar Rusele? Team Dar Rusele 2012. Bă, dar și pleacă din ce cauți? Bine, bine, gata, hai că am plecat, Dar Rusele, trebuia să zici tu acolo Team Dar Rusele 2012. Gata, bă, Dar Rusele, eu m-am apucat. Pot să zic că deja am început să fac aici, am fac un perete, Dar Rusele, și pot să zic că m-am apucat așa, pentru că nu știu dacă o să fac neapărat o cameră aici, pentru că ia să dă noob, nu cred că trebuie să mă complic eu prea mult, și o să încep cu peretele, o să fac peretele aici. Foarte frumos, Dar Rusele, deja m-am apucat și o să zic că o să iasă ceva super super genial, Dar Rusele. Bă, lasă-mă, să număr 4. Bă, iar te-a pus, bă, dar numărat, dar Rusele, pleacă, mă, cu număratul tău, că nu interesează pe nimeni că numeri tu, dar Rusele. Deci eu deja aici am făcut, bă, dar Rusele, eu pot să zic aproape între noi, vezi că eu chiar termin, dar Rusele, și dacă termin înaintea ta, o să am puncte în plus, dar Rusele, și o să câștig, pentru că așa e challenge-ul. Bă, da, așa e challenge-ul, cum adică să nu fie? Deci fii atent, dar Rusele. Bă, dar nu vrea să stea asta, bă, cred că nu mai fac. A, gata, gata, perfect. Acum punem și aici foarte, foarte frumos, dar Rusele, deci cam așa arată scaunul la ăsta de noob, pentru că na, suntem la chestia asta mai nașpa, unde nu prea să... Mă, ce... Așa punem ca fatura frumos, ce să fie frumos.
frumos. Ia, ce să mai punem, mă? Punem aici așa frumos. Mă, ce faci, mă, Darusele, acolo? Cât te mai pui, mă, ce tastatură, ce da la Darusele? Bă, cât te ai, mă, Darusele? Bă, Darusele, dar tu te-ai pregătit pentru astăzi, nu glumă, la mod cel mai serios, Darusele, cream că nu te pregătești. De unde te-ai pregătit tu așa, Darusele? Tu crede? Știai tu repede că vii tu la concurs de construire, Darusele, nu e așa? Da, bă, hai că da, știai 100%. Deci, fii atent, Darusele, eu deja am apucat aici, bă, Darusele, pot să zic că aproape termin ăsta de $1, Darusele, pentru că e de $1, nu trebuie să facem cine știe ce, nu trebuie să faci cine știe ce, sofisticiene, chestii de genul. Ce? Rafael, Messi sau Ronaldo? Ronaldo, de ce, Darusele? Cum? Bă, ce mă? Messi mai bun. Bă, Darusele, ce mă cu întrebarea asta că suntem la concurs de construire, nu suntem la concurs de care e mai bun fotbalist, Darusele, că oricum știu mai bine fotbal decât tine, Darusele. Deci, fii atent, acum am apucat aici foarte frumos, ce așa e. Deci, fii atent, Darusele, taci acolo, pentru că eu pot să zic că aproape chiar am terminat, Darusele. Nu știu dacă mai am foarte mult de făcut, pentru că asta este un setup de noob, așa, adică setup doar ne. Camera de gaming. Deci, dacă stai puțin, Darusele, că dacă e camera de gaming, trebuie să fac o cameră, Darusele. Și deja umplu aici foarte frumos, bă, camera asta, Darusele, și o să zic că o să te bas, asta este foarte mișto, mie chiar îmi place așa. Și chiar sunt curios, Darusele, chiar sunt curios de ultima rundă, Darusele, chiar sunt curios de ultima rundă. Și spune-ne și tu, Darusele, ce faci tu acolo, dacă te descurci, dacă faci bine, dacă nu faci, ce faci? Rafaele, bă, eu transpir că e așa de frumos, bă. Ce faci, mă, transpiri? Eu de la asta de nu, bă. Bă, Darusele, nici nu mai are rost, Darusele. Eu pot să zic că aproape am terminat, trebuie să termin asta, Darusele, să pun niște geamuri la ea. Bă, ce faci, bă? Ce s-au de mă ușa pe aici? Gata, bă, Darusele, eu am terminat. Nu știu de tine, ce ți-o joc. Bă, Darusele, unde ești, mă? Ești pe aici? Intră. Bine, mă, hai că intră, Darusele. Bă, ce faci, mă, mai speria, bă, Darusele? Deci, fiate, vreau să văd ce ai făcut tu. Mamă, ce faci? Mamă, uite camera. Mamă, ce camera ai făcut, Darusele? Darusele, eu chiar sunt curios ce camera de gaming ai făcut tu. Chiar sunt curios, Darusele. Vreau să-mi prind zic, bă, Darusele, dar fii atent. Vreau să-mi prind zic, să-l zici așa în detaliat, să-mi faci prezentarea. Uite aici se află ăsta, aici e ăsta. De unde e? Știi? Hai, Darusele, hai, prezinte, hai. Asta este camera lui Rafael Gân. Așa. Nu știu dacă nu-l cunosc, fraier, ești tu, du-te de aici, Darusele. Bă, uite, mă, are toată casa asta din lutul ăla, urât de tot de un leu care le găsiți pe Wish. Și fii atent, acum vreau să arăt interiorul, bă, interiorul. Bine, Darusele, deci fii atent, bă, Darusele, arată-mi interiorul, primește-mă ca la tine acasă, dar, bă, Darusele, ai să-mi dai și mie ceva, așa că știi că îmi primești pe cineva pe acasă, îi dai un suc, dai o pizza, dai ceva, Darusele, ai să-mi dai... Ai? Bă, nu, gata, hai, prezintă, Darusele, hai, bagă-mă în casă. 3, 2, 1, și... Ce e, bă, asta, bă, dar, bă, ce te-ai făcut aici, brutărie, Darusele, ce cameră de gaming e, bă, asta e brutărie, ce te-ai făcut aici, ce, mă, asta, numai pizza pe aici, bă, Darusele, și unde e, mouse, ce e, asta, bă, tu ți-ai pus ceas în loc de monitor, ce, bă? Nu, uite, ăsta e ceas, uite, ăla e ceas, hai, nu mai contează, ia, ce ceas, da, bă, ceas de la LG, bine, bă, Darusele, vezi că chiar arată interesant, dar apare o brutărie, pare ceva, așa, nu știu ce să zic, Darusele, la mod cel mai serios, bă, da, vreau să zic povestea acestui monitor de bani, bă, monitorul ăsta a fost făcut de aia din cei mai buni builder, bă, care n-au bani, bă, ăia, din Da, am înțeles, din tutorial de pe YouTube, dar să nu știu, nu mă interesează nota 6 foarte urât, dar vreau să te invit acum la casa mea. Ia, fiate, vreau să te invit la casa mea, dar să le 3 2 1 și vino aici, că aici aveți camera. Bă, nu mai da cu alea, uite, dar să le 3. Bă, ce așa mă te pătrești. Bă, pe asta e camera, dar să le contează interiorul, nu, și e la $1, dar să le nu uita că suntem la ediția de $1. Hai să intrăm. Aici te prezint în camera mea. Bă, ce, mă, procăria asta, mă? Bă, ce e asta, bă, ce? Bă, ce așa, mă, de sus, mă? Cum adică, e monitorul în aer, dar să le ăsta e gen la laptop, pare monitorul așa în avânt, în asta, dar să le uite aici să bei, dar să le dacă ți-e sete, dacă ți-e foame, dacă ceva, dar să le uite așa scaunul foarte frumos, dar bă, ia uite și pe jos, ce? Mă, ce râzi, mă, ce râzi de mine? Ia, ce râzi de mine? Bă, Rafael, eu stau 6 de mila, bă. Că ce-ai făcut aici nu-i cameră, bă? Îi dă la loc de gună unde să... Bă, ce mai ne simți, bă, cum adică nu-i cameră de gaming? Uite, zici, e frumos, dar să le ai și aici, să bei. Tu nici n-ai suc, n-ai nimic, dar să le ai, mă, du-te de aici, că trecem acum, dar să le... Fii atent. Bă, ce faci, mă, mi-ai furat, bă, tu ai furat, bă, du-te, mă, de aici. Acum, hai să trecem și la camera de $1,000,000, dar să le... Pentru că aici o să te bați 100%, fii atent, dar să le... Aici, ala a fost de joacă, a fost așa de încălzire, dar să vezi acum, ce zici, dar să le... Bă, Rafa, lasă-mă să cânt toate milioanele lui Darusica, dar lui Darusel este cel mai bun. Bă, Darusel, ce mă, tu chiar te-ai apucat de muzică și nu credeam așa ceva, Darusel. Bine, mă, bravo, bă, Darusel, deci fii atent. Acum am apucat să fac aici foarte șmecher, fac peretele, fac toate astea, Darusel, să vezi când o să te bat acum, pentru că camera asta, Darusel, nu e de joacă cu mine la camera asta, atâta zic. Gata, bă, Darusel, e o parte din perete, unde o să fie tot ăsta aici, acum am apucat să pun camera aici, să fac totul, Darusel, trebuie să pun monitorul, trebuie să pun tot ce avem aici, asta aici. Bă, Darusel, tu iar te apuci, mă, da, asta ce mă faci tu acolo, că deja mă și enervezi. Uite, dar zile, mă, uite. Rafaele, ce? Fac o cameră în
dar fetițele nu au voie, așa că stai departe, ok? Cum adică să stau departe, mă? Păi cum adică n-am voie? Păi, bă, dar, bă, ce, cum adică? Ce, eu sunt fetiță sau ce? Ce, bă, tu ce gândești aici, Darusele? Ești cea mai mare fetiță de pe planeta asta, ha! Gata, bă, Darusele, acum mă pun aici foarte, foarte frumos. Eu pot să zic că aproape am terminat, Darusele, adică n-am terminat aproape, gen setup-ul am terminat, Darusele, dar trebuie să fac cum arată și camera. Ce, mă, ce vrei? Că, bă, trebuie să mă întâlnesc cu unul care azi că mă bate, bă. Cum adică? Păi stai puțin, te bate unul și tu vrei să te duci să te bate, am înțeles. Nu, eu mă bag cu unul, eu îl bag pe. Da, tu îl bag, dar am înțeles, gata, gata. Bam, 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 Zarusele, că eu aproape am terminat totul, chiar îmi place și acum a ieșit, arată super. Cum adică tu? Terminat, bă, hackere! Păi, ce, Darusele, crezi că mă joc? Eu stau, eu să mă joc, Darusele. Nu, Darusele, eu le fac aici foarte, foarte frumos, Darusele. Bine, n-am terminat aproape. Pot să zic aproape am terminat, dar în același timp încă n-am terminat pentru că fac aici ceva super, super șmecher, Darusele. Și atât îl zic, Darusele, chiar n-ai nicio șansă la modul cel mai serios. Eu sunt, bă, eu sunt cel mai bun cu setup-urile de gaming. Da, Darusele, te-am și văzut data trecută, chiar foarte bun ai fost cu setup-ul de gaming, Darusele, la modul cel mai serios, ai fost foarte bun, da, Darusele, niciodată nu o să mai fii la așa ceva, Darusele, pentru că totul a fost foarte urât. Nu, gata. Eu pot să spun că eu sunt gata, că am terminat, îl aștept pe Darusele, că nu știu ce mai face el acolo, sincer, dar haideți să vă arăt și vă să vă prezint tot ce am făcut, vedeți aici la intrare, foarte frumos, avem niște de-astea cu flori, avem foarte tare, aici vedeți că avem și geamurile foarte frumos și aici intrăm direct în cameră, nu mai pun ușa că să vede urât, dar intrăm în cameră, vedeți screen-ul acesta, mergem în partea stângă, uitați aici dulapul acesta, florile astea, tot aici, cât de frumos se prezintă și setup-ul, uitați aici, stau la calculator, foarte frumos filmez, fac orice. Și aici avem și televizorul, avem aici consola, avem aici niște picturi, niște de-astea, foarte, foarte frumos, tablouri, tot. Și chiar sunt curios ce o să facă, dar eu zic că nu știu dacă o să facă ceva mai mișto decât mine, chiar sunt curios, scrieți în comentarii dacă vă place cum am făcut eu acum și ce notă îi dați. Bă, hai că mă pun și eu pe calculator aici, foarte frumos, până vine, dar eu până termină și el, că eu chiar nu știu ce să mai fac la modul cel mai... Alo, bă, hai, vino, că mă, ce fac? Bă, ce fac, mă, Darusele, ai terminat, mă, bă, ce fac, mă, Darusele, ai terminat, bă, Darusele, bă, hai prima oară la mine, pentru că data trecută am intrat la tine, bă, stai, bă, ce fac, mă, ce fii așa direct, bă, Darusele, vreau să prezint și eu toate astea, Darusele, ce părere ai tu așa din exterior, ia uite, intrarea, îți place cu flori, cu toate astea, bă, ce? Da, n-ai ușă, n-ai. Nu mi-a mai făcut ușa, dar să că n-avem nevoie. Ce avem noi nevoie de ușa? Uite, bă, aici, dar să ce îți place? Ia, vezi, îți place? Uite, de asta frumos. Bă, dar ce făcăm în locul scaunul? Ce bătu jos? Cum adică? Uite unde monitorul? Și uite, aici trebuie să fie scaunul, uite aici. Bă, dar să la bă, pe te pui tu nu vezi că uite, e perfect aici. Unde vrei să fie? Unde vrei să-l pun aici? E perfect, e la jumate. Cum adică nu e la jumate? La jumate. Hai, bă, Rafale, prezintă-și mie, că chiar eu sunt curios. Ești curios, dar să de ce să prezint aici? Uite, setup-ul foarte frumos aici, dar să tot cu green screen cu toate astea, dar să le monitoare tot ce vrei tu, dar să le. Aici în partea asta avem o chestie așa, bibliotecă, dar să le avem niște flori, tot ce e frumos. Și în dreapta avem consola aici pe jos, după cum poți vedea, niște tablouri și aici televizor. N-am ce să mai prezint, dar să le niște flori pe aici și pe afară, dar să le și cam atât. Nu știu ce notă îi dai tu așa la asta al meu, că eu ți-am stai puțin. Eu mie chiar îmi place, sunt sincer, adică chiar vreau, eu chiar sunt curios, dar să le la nota ta sinceră, bă, dar să da părerea sinceră de tot. Okay, eu îți dau nota. Chiar îmi place, uite, cu verde, culoarea mea preferată, cu scaunul ăsta foarte urât, cu ăsta de fetiță, da, nota 8. Acum hai la mine. Bă, mersi, mă, dar bă, e o notă bună. Ce e bine, dar să le și vreau să văd ce ai făcut tu, mă, ce mă ăsta, dar să le ce ai pus aici? Bă, tu ai pus uși de astea de la pompier, ce ai pus aici? Ce? Ce ai pus aici? Lumini, dar să le ce ai pus? Ia, normal, ia. Bă, da, dar să le frigiderul e cam gol, nu, sunt burger, ce se întâmplă? Dar să le nu ai burger, ai rămas. Am mâncat, uite. Hai, am mâncat, ia, setup-ul. Ce mă ăsta, bă? Bă, dar să le tu ai furat ăsta de acolo din camera aia secretă de jos? Nu, de ce? Păi da, e la fel, e verde, e același lucru. Bă, a tu cu alb, a meu e negru, na. Bine, nu mai contează, dar să le, bă, eu vreau să văd ce ai făcut aici. Două boxe, bă, dar să le, bă, vezi chiar este foarte frumos. Adică n-ai făcut o cameră doar de gaming, ai făcut o cameră pe bune, un dormitor aici poți să și dormi, dar să le. E ok. Chiar îți dau, bă, din exterior cu ușile astea chiar nu prea se potrivesc un tuș de astea de pompier, dar să le, nu știu ce ai făcut tu cu ele. Dar dacă intru așa și cu luminile astea foarte frumos pe aici pe deasupra, dar să le, cred că îți dau și un tonot. Dar da, bă, chiar e mișto, chiar îmi place ce ai făcut de data asta, dar să le. Ia, mamă, și plante, tot pe aici, bă, dar să le, chiar îmi place la modul cel mai serios. Deci, ok, scrieți în comentarii cine a câștigat, eu sau Rafael G, pa, pa! Bă, Darusele, deci da, dacă credeți că eu am făcut mai frumos decât Darusele, scrieți acolo în comentarii că eu am făcut, dacă credeți că Darusele a făcut mai frumos decât mine, scrieți voi acolo, pentru că câștigătorul o să fie decis de voi. Deci, Darusele, ori plec eu cu banii pe care iau deja de acum, Darusele, ori pleci tu, dar nu mă interesează, am plecat cu banii, pa, Darusele, mă duc acasă, pa, Darusele, am sărit direct în apă și m-am dus.
Ah, mama, s-a făcut deja dimineața și nu e bine, deoarece trebuie să merg din nou la școală, chiar n-am niciun chef, dar aia, ne trezim de dimineață, nu prea am iar de mine să mă trezesc de dimineață, că mă trezesc foarte greu, dor și mai puțin, dar aia, trebuie să mă duc acum repede la Darius să-l iau, că trebuie să ajungem neapărat la școală și hai să mergem acum să văd ce face asta, sper să nu doarmă, să nu stea asta ca de fiecare dată. Mama, ce fani videoclipul ăsta, mamă, bă, stai, ce-am schimbat, Bă, ce-ai schimbat, bă, Darusele, lasă-mă televizorul ăsta, închide-l de tot, bă, Darusele, ce îmi bași tu aici, bă, închide-l, Darusele, închide-l. Așa, bă, Darusele, ce stai, mă, cu televizorul ăsta, bă, Darusele, trebuie să mergem la școală acum, ce făceai pe televizor, de ce ești pe televizor la ora asta? Cum adică câte ora, Darusele, uite-te aici, că ai ceasul lângă tine, cum adică, unde te duci, bă, uite ceasul aici, Darusele, trebuie să... Este ora 7:03, bă, mamă, 7:03 și ai rapid să ne schimbăm. Da, Darusele, hai, du-te, schimbă-te, mamă, bă, și mă, și enervează, bă, Darusele, Darusele, fii atent, bă, auzi, unde-și, bă, stai puțin, bă, te schimba, gata, fii atent, așteaptă-mă aici, Darusele, pentru că eu acum mă duc să mănânc și eu ceva, că încă n-am mâncat și mă duc acum repede, mamă, ce facem ăsta, bă, Darusele, s-a și speriat, bă, el nu știa că trebuie să mergem la școală, e credea, bă, întrebarea mea e când s-a trezit Darusele, că se trezește Darusele așa repede niciodată, nu cred că se trezește, dar hai să iau și eu de aici ceva din mâncare, din frigiderul ăsta, să văd ce găsim și noi pe aici, că chiar mi-e foame, sincer, și trebuie să mănânc, că altfel nu pot să mă duc așa pe burta goală. Așa, ia să vedem ce avem noi pe aici, niște burger, bă, hai că iau burger, totuși că sunt cu Darusele în casă și lui îi plac burgeri și hai să mănânc și un burger. Chiar aveam chef de un burger, chiar a fost foarte bun, mamă. Trebuie să mă duc acum repede după Darusele să merg acum repede la școală, că chiar nu știu ce să face. Ia, mă, ce facem ăsta? Bă, nu e mai aici. Bă, Darusele, unde ai, bă, iar ești la calcula. Bă, nu e la calcula. Bă, unde a plecat? Bă, ăsta a plecat fără mine. Bă, deci ăsta cred că a plecat fără mine. Ia stai să mă... Da, bă, uite, nu, iar n-are motocicleta aici. A plecat cu motocicleta. Bă, ce facem ăsta? I-am zis să mă aștepte. Aia, mă duc eu pe jos singur, aia. Adică nu mă duc pe jos, mă duc cu mașina, dar mă duc singur. Am zis eu să mă aștepte, dar bă, că nu mă așteaptă, lasă să vadă el ce o să-i fac eu acum, că deja mă enervează. Bă, bune. Eu îi zic să mă aștepte, să nu știu ce, și el pleacă așa, fă de nebun. Nu înțeleg de unde pleacă Darusel, nu știu ce face, dar eu mă duc repede la școală. Aia, nu mă interesează Darusel, unde s-o fi dus el, dacă s-a dus la școală, dacă îmi face prank că stă pe acolo pe acasă, nu știu. Aia, mă duc eu la școală și trebuie să iau și o notă, pentru că data trecută nu prea a ieșit bine, adică mi-a dat nota 6 la test când Darusel a schimbat foile și era foaia mea. Deci, na, nu, pentru asta trebuie să-i întorc lui Darusel. Gata, să parchez și mașina, să o las aici și am ajuns la școală, din păcate. Aia, merge la școală, nu mă interesează. Aia, bă, dar stai puțin, că eu nu văd motocicleta lui Darusel aici, unde fi parcat? O fi parcat în partea cealaltă, pe aici, prin față. Ia stai să mă uit, că ce caută, bă, de ce era placat? Mă, stai, nu e nimeni. Nu. Bă, nu, eu nu înțeleg, bă, unde o fi ăsta, adică nu e motocicleta aici. Bă, stai puțin, de ce nu e motocicleta lui Darusel aici? Unde s-o fi dus? În fine, nu mă interesează, mă duc eu acum repede la școală. Bună dimineața. Bine ai venit la școală din nou. La revedere. Da, uite, să salut și așa că e politicos, sincer, să salut. Așa cum trebuie să merg la școală, sincer, nu știu. Hai că mă duc înainte, nu mă duc în clasă, mă duc puțin până la baie, că am și eu nevoie până la baie, chiar n-am fost ziua asta de dimineață și hai să merg și eu până la baie. Mă scuzați. Să fac și eu aici nevoile, mamă. Deci chiar n-am niciun chef de școală, dar aia, suportăm și noi. Aia, să strac și eu apa acum. Gata, hai să plec, gata. Da, aici mă spăl și eu pe mâini frumos. Trebuie să merg la oră, sincer, n-am niciun chef, dar hai să mergem acum să-l vedem și pe Darusel. Chiar vreau să mă iau de el, că e nesimțit, bă, el pleacă fără mine așa, da, nu știu. Hai, nu mă interesează. Hai să intru acum. Bună dimineața, mă scuzați. Unde e Darusel? Bună dimineața, unde este colegul tău Darusel? Colegul meu Darusel, nu știu sincer unde e. Adică nu n-am nicio idee unde e colegul meu Darusel. Bă, unde e, mă, Darusel? Bă, chiar n-am venit la școală mie, nu vin să cred așa ceva. Cum adică nu știi? Ai spus că stai cu el în casă acum și minți? Nu vă mint, chiar nu știu unde e. Adică stai să vă spun. Stai că mă așez aici puțin în bancă. Bă, îmi face numai necaz Darusel, la modul cel mai serios. Deci da, haideți să vă spun acum. Eu chiar nu știu unde e Darusel, la modul cel mai serios. Am fost astăzi de dimineață, v-am zis, da, stau cu el în casă. Iar de dimineață el era acasă, stătea la televizor, nu știu ce făcea și i-am zis: "Bă, Darusel, nu mai stai la televizor că deja e târziu." Și a văzut, s-a uitat la ceas, a zis: "Bă, nu știu, s-a speriat, a zis: "Mamă, stai că e târziu." I-am zis: "Bă, Darusel, așteaptă-mă și pe mine că mă duc acum să mănânc, abia mă trezit și eu nu mâncasem absolut nimic." Și când s-o cobor înapoi, nu-l văd pe Darusel, nu mai era prin cameră pe la el. Și nici cu ce vine el de obicei acasă la școală, pardon, cu motocicleta lui, nu era nici motocicleta lui. Și am zis: "Bă, ăsta cred că a plecat singur." M-am și supărat pe el, dar nu e la școală, cum adică n-a? Nu lasă să stau absolut deloc, eu nu înțeleg unde. Bă, unde a plecat Darusel? La modul cel mai serios, ce s-a întâmplat cu Darusel? Dacă nu vine, o să primească absență. Ok, nu cred, o să vină și el, bă, nu știu dacă o să vină, dar dacă nu vine, puneți absență și cam aia. Haideți cum mă pun eu în balcă acum și bă, unde mă stai la modul cel mai serios? Stachiulește, bă, ăsta nu mă vine la școală. Unde o fi plecat? Bă, mie nu vine așa să crezi așa ceva niciodată în viața mea. N-am mai văzut așa ceva, bă, bune, în clasa 1, Darusel, chiulește. Am ceva pentru tine, poftim, ce aveți?
ce rezultate, ce carte asta? Rezultate test inițial. Rafael cu nota 10. Vă mulțumesc, vă mulțumesc. Dar stați puțin, dar să dăm deci nota 6. Păi, dar stați puțin, nu am spus că am luat nota 6 eu și dar să nota 10. Mamă, băi, e bine că am luat 10 pentru că eu chiar trebuia să iau 10, pentru că dar să le schimbați testele între ele și chiar mă supăra la modul cel mai serios. Deci da, spuneți-mi că chiar nu știu, adică nu n-a spus că am dat 6. Eu m-am și supărat sincer, pe dar să m-am supărat. Pe mine m-am supărat. Nu mai vreau să mai discut de asta, dar vă mulțumesc că mi-a schimbat nota. Vă mulțumesc. Chiar atât meritam. Uite, știu că Darius a inversat lucrările și și-a scris numele pe foaia ta, așa că a modificat și gata, acum ai nota 10. Vă mulțumesc foarte mult. Chiar nu era drept, sincer, la modul cel mai serios. Oricum era un test inițial, doar să vă verific cunoștințele, adică nota nu se trece nicăieri. Data viitoare aveți grijă ce mai faceți. Ah, ok, am crezut că se trece și da, era mi-a supărat, dar vă mulțumesc oricum pentru că ați aflat. Bă, eu știam că iau nota 10 și să supăra mami pe mine la modul cel mai serios, dacă îi ziceam că am luat 6. Am o mică surpriză pentru tine, pentru că am văzut că ești un elev inteligent și ai luat nota 10, o să-ți trec nota în catalog. Vă mulțumesc foarte mult. Mamă, ce sunt fericit, mamă, o să plec acasă să mă... să vedem ce o să fac mișto de Daruzel, că el a venit la oră și am luat nota 10. Dar ai grijă să nu te mai prind că l-a ajuns pe colegul tău, că altfel e nota 2. Frumos gest oricum, dar lasă-l să se descurce și el singur. Ok, am înțeles, nu o să mai fac treaba asta. Mamă, am luat 10. Ce o să fac, e mișto de Daruzel când ajung acasă, pentru că n-a venit la școală și am luat 10. Vă mulțumesc foarte mult, chiar vă mulțumesc la modul cel mai serios. Vă mulțumesc foarte, foarte mult. Chiar aveam nevoie de această notă, chiar aveam nevoie. Uite, pentru că ești doar tu venit, iar colegul tău, Daruzel, nu a sosit astăzi la școală, o să-ți dau drumul să pleci acasă acum. Vă mulțumesc, mamă, ce tare, mă, ce veste bună. Bine că n-a venit Daruzel, să nu mai vină așa, ca să plec și eu acasă mai repede. Da, vă mulțumesc foarte mult, mamă, ce fericit sunt. Chiar aveam nevoie, sincer, la modul cel mai serios, că am foarte multă treabă astăzi. Dar ai grijă ce faci și dacă te întâlnești cu colegul tău, să-i spui că sunt foarte supărată pe el și să vină urgent mâine, că dacă nu voi vorbi cu părinții săi și voi scade nota la purtare. Ok, am înțeles. Mamă. Poți pleca, la revedere, ne vedem mâine. Bine, vă mulțumesc foarte mult. Haideți că plec acum. La revedere. Mamă, deci nu vine să cred. Am plecat acasă. Ce mai bine că Daruzel nu vine la școală. Bă, să nu mai vine Daruzel așa mereu la școală când n-am eu chef la modul cel mai serios. Și scap și de ore. Mamă, dar de ce mă duc eu acum acasă să vin? Sunt chiar sunt curios ce face Daruzel. De ce a chiulit el? Bă, Daruzel chiulește de la ore. Așa s-a învățat bine. Păi lasă că vorbesc eu cu mama lui să vadă el ce se întâmplă, că maică sa, nu, eu nu înțeleg. Deci cum? Bă, eu nu înțeleg cum Daruzel chiulește de la ore. Bă, Daruzel la vârsta asta, Daruzel nu știa. Bă, dar eu chiar știu de ce e așa fraierel Daruzel. Acum chiar îmi pot da seama. Acum hai să merg și eu ușor spre casă, să mă duc eu acum acasă. Sper să fie Daruzel acasă, că chiar nu știu unde s-a fi dus. Bă, dar chiar unde s-a fi dus, că l-a plecat. Plecase de tot la modul cel mai serios. Nu știu unde s-a dus, dar lasă că o să-i zic eu acum să-i des și o să fac mișto de el. Am și rezultatele aici și rezultatele la test. Și că mi-a pus și nota 10.000 și nu mi-a pus nimic. Și că am și nota 10, Daruzel n-are absolut nimic. Eu sunt fericit. La Daruzel o să vină părinții mâine dacă el nu mai vine la școală. Dar da, o să vină părinții, o să-i scadă și nota la purtare. Să vedem ce râde acum de Daruzel când ajung acasă. Dar hai să mergem repede să vedem dacă ajung să stai acasă sau unde o fi, că la modul cel mai serios nu știu ce timp unde caută, dar mă stai puțin, ăsta chiar n-a venit acasă. Bă, unde e ăsta? Mi-o turbez. Bă, stai puțin, ce s-a întâmplat cu Daruzel? La modul cel mai serios, e ceva suspect la mijloc. Bă, dar chiar sunt curios, ia să intru mai acum în casă, să intru peste ăsta în cameră. Ia mă, chiar la fiesta. Bă, nu mai joc cu tine. Bă, nu mai divina ta pe dulara, bă, ești care simți. Bă, dar ce fac? Bă, Daruzel, ce faci? Iar te joc, bă, calculator. Bă, Daruzel, mă stai puțin, tu unde ai fost azi dimineața? De cine ai mai venit la școală? Unde te-ai dus? A, pe fii atent, Rafael, am fost la Dan, că fii atent, face Dan, nu, a făcut Dan în concurs. Cine mă, la ce, care Dan, mă, ce Dan, visezi? La Diner. A, la Diner, la restaurant, ce-ai făcut la, bă, tu te-ai dus să mănânci iar burger, mă, ce-ai făcut acolo, ce concurs? Bă, Rafael, am mâncat 10 burger, bă, și tot Daniel, dar măcar am mâncat burger. Cum adică, bă, stai puțin, ce, bă, tu te duci la Diner să mănânci burger, bă, Daruzel, când tu ai școală, ce 10 burger ai mâncat, de unde, și tot ai pierdut, cum să pierdut, bă, Daruzel, mă, ce concurs e ăsta, mă, ce câștigai la concursul ăsta? Bă, puteai să câștigi 100 de euro, bă, dar am pierdut. Mă, Daruzel, bravo, bă, da, fii atent. Ia stai. Ce? Bă, dar cum adică, bă, să pierd că mâine 10 burger, tu nici măcar nu poți să mănânci, că vorbim. Păi normal, dar dacă eu nu mănânc ca tine, cum nu mănânc unul? Că de dimineața am mâncat unul, Daruzel, și știi ce ai făcut tu de dimineață? Tu de dimineață? Să te nu mai dau. Bă, Daruzel, azi de dimineață am mâncat și eu un burger de la mine din frigider și știi ce ai făcut tu, Daruzel? Tu ai plecat fără să-mi spui, am crezut, bă, te-ai dus la școală fără mine, ce tu nu te-ai dus la școală, nu te-am găsit la școală, dar Daruzel, fii atent, bă, stai puțin. Deci tu n-ai venit la școală ca să mănânci burger, că e concursul ăla? Păi normal, bă, mie îmi plac burger, mie nu-mi place școala. Da, Daruzel, de ce să vii tu la școală? Normal, tu te duci să mănânci burger, mănânci 10 burger, bă, Daruzel, dar fii atent.
talent, pentru că tu astăzi n-ai venit la școală, dar răsile. Bă, lasă-mă burgerii, ți-au mai rămas, te-am mai dat și burgeri în plus sau ce mai faci? De unde ai și burgerii ăștia? O, eu am deficit termenic, nici nu te duci. Ah, bine, drap, gata, gata, că tu ai burgeri aici, nici nu mănânci pe ăștia, te duci tu la concurs, să mănânci pe gratis și ăștia să stric în frigider. Deci fii atent, dar răsile. Astăzi că n-ai venit tu la școală, dar răsile, ghiște. Ia uite ce am aici. Ia citește, dar răsile. Ce scrie pe foaia asta? Ia citește. Nu, bă, băi, deschizi, bă, nu, bă, ce faci? Cum adică ce am făcut? Dar răsile, am luat nota. Ce? Am luat nota. Eu am luat nota 10, tu ai luat nota 6. Știi de ce, dar răsile? Pentru că tu ai copiat, dar răsile, mi-a zis doamna că tu ai copiat și toate astea și vezi că e supărată foarte rău pe tine, dar răsile. Și ghiște ce mie, chiar mi-a trecut nota aia, mi-a trecut în catalog. Am 10 în catalog și doamna a zis că tu dacă mâine nu vii la școală, dar răsile, o să primești absență, o să te spună și la părinți și o să scadă și nota la purtare, dar răsile. Ah, băi, bă, gata, băi, m-am strat de doamna asta, mă duc. Bă, stai, bă, dar răsile, bă, stai. Mă, dar răsile, stai, mă, potul, ce te faci aia? Bă, dar răsile, de ce te duci cu sabia? Ce, unde te duci tu cu sabia aia? Păi, bă, normal, uite, îmi dă nota 6 și na, eu am vrut să merg la școală, dar na, dacă vine în cale burger din apă. Da, dacă vin burger în cale, da, normal. Bă, dar răsile, ție nu ți-a pus nota 6, că e test inițial, a zis, dar a zis că mie îmi pune nota 10, pentru că eu am știut, dar răsile, dar a zis să nu te mai ajut altă dată, pentru că te-am ajutat, a știu că te-am ajutat, că ai schimbat tu alea. Bă, stai, da, bă, așa a zis, dar răsile, da, eu te mai ajut, da, să nu ne vadă, dar răsile, că dacă ne vede, da, așa. Bă, dar răsile, dar stai puțin, lăsăm școala la o parte, dar eu am o întrebare. Tu n-ai venit la școală? Bă, dar unde e? Că eu stai puțin, eu credeam că nu ești acasă acum. Unde ți-e motocicleta? Că nu e acolo în față. Unde e motocicleta? Unde ai lăsat-o? A, pe fii atent, Rafael, vină după mine să vezi. Ce? Mă, ce fac? Bă, de ce ai băgat-o, bă, în spate? Ce ai făcut cu ea aici în spate? De ce ai băgat-o în spate? A, pe bă, Rafael, făceam drifturi și fii atent, bă, aproape era să bag în apă. A, ăla, du-te, bă, dar răsile, o mai bași în apă, bă, după ce că-ți cumpără motocicletă, tu mai bași în apă, dar răsile, du-te, mă, de aici, bă, dar răsile, deci fii atent, dar răsile, mâine, bă, dar răsile, mâine vii la școală? Nu, pa. Bă, vino, bă, stai puțin. Bă, dar răsile, tu cred că nu ai înțeles, trebuie să vii mâine la școală, că dacă nu vorbește cu părinții tăi, cu maică ta, cu tăi, că tu vrei să vină la școală și să scadă și nota la purtare, dar răsile, tu vrei să se întâmple așa? Ia, mă, da, e cu cine vorbești? Mă, că dacă mă duc eu să vorbesc. Mă, stai, bă, ce faci, mă, cu sabia asta la mine? De ce mă ameninți pe mine? Ce e vina mea, dar răsile, mă ameninți cumva pe mine sau pe cine ameninți tu aici? Nu, frate, nu vreau să te duci acum la doamna profesoară și să zici că tu ai copiat. A, da, bă, dar bă, stai puțin, că bă, ea ne-a văzut, dar răsile, ce nu înțeleg că a văzut ieri, da, a schimbat, că nu i-am zis eu să schimbe, ea a văzut deja, dar răsile. A, ok, pa. Bă, nu, bă, dar răsile, stai puțin, dar răsile, trebuie să mergem neapărat la școală, deci vii mâine la școală? Da, bă, să vin, dar fiantele, cu condiție vin la școală. Cu ce condiție? Dacă mi-e bărgă, ei! Bine, da, dar răsile, ți-au bărgă, bă, dar stai puțin, lasă bărgării ăștia deoparte, dar răsile, pentru că, fii atent, vino aici, că vreau să stai pe bancă aici, că vreau să vorbim ceva, dar răsile. Bă, dar răsile, deci fii atent, am adus cel mai serios, dar răsile, mie chiar mi-a plăcut că n-ai venit la școală, pentru că, ghiși ce, am scăpat și eu, tu nu vezi că mi-a dat drumul, dar răsile, la ora asta e ora de vreme, dar răsile, mie mi-a dat drumul acum, pentru că tu n-ai mai venit, ce? Da, câte ora e? Ia să se mă chiară. Păi e nouă, dar răsile, ceasul, când să fie ceasul acum, că e peste o oră, dar răsile, ce? Păi tu asta numai 2 ore, nu vă zic ore. Ba da, o oră, ce 2 ore, dar răsile, că o oră am stat, o oră, bă, jumătate de oră pe drum, o oră așa, dar răsile, la școală și, bă, da, fii atent, dar răsile, bă, stai, bă, da, mai puțin, dar răsile, deci fii atent, eu am stat așa, dar răsile, dar știi ce vreau eu să mai faci? Chiar vreau să mai lipsești așa, dar mâine n-ai voie să lipsești, dar răsile, pentru că dacă nu vorbește cu maică ta, o să fie mai nasol, o să scadă și nota la purtare și toate astea, dar răsile, eu zic să mai faci așa, pentru că mie îmi dă nota 10 când tu nu vii și mă, îmi dă, mă lasă și de vreme acasă, bă, cum adică, mulțumește, dar răsile. Ce mai vrei? Ce mai vrei acum? Lasă-mă pace, nu da cu ăsta. Nu, mă lasă. Ia mai bine nu vii tu și vine eu să-mi pun numai mie. Zice: "Ha." A, da, chiar așa mă gândeam. Du-te mă de aici, cum să se întâmple asta? Du-te mă de aici, că ești neființă, dar okay, da. Bă, stai. Cine nu dă like și comentariu, vin la el acasă și fac burger și mănânc. Nya, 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 nya. Bă, dar zici, mai aici cum adică faci burger? Du-te mă de aici, că du-te mă de aici, dar înțeleg că ești foarte sap, dar înțeleg. Bă, ce mai vrei? Ce cauți cu asta după mine? Lasă-mă în pace, dar Ce s-au de așa, bă, doamne, ce m-a speriat ăsta, mă, ce țipă, mă, așa, că mă și enervează, ia stins acum la el, că deja mă enervează, ia, mă, ce facem ăsta aici? Bă, m-a săturat, bă, sunt de cea mai urâtă echipă, bă, Ronaldo, bă, cum să faci așa ceva, bă, Ronaldo, sunt mai bun ca tine, Ronaldo, și Messi e mai bun decât tine, bă, du-te, mă, de aici. Bă, dar să ce, bă, stai puțin, bă, ăsta mi-a spart, bă, dar să tu mi-a spart televizorul, mă, aici, bă, ești nesimțit, bă, dar, bă, ce mai ai făcut, mă, la televizor, uite, bă, uite-te la mine când vorbesc cu tine, bă, nu mai dau la pun din televizor, bă, uite-te, bă, uite-te la mine, bă, ce facem, bă, dar să bă, tu, oameni, bă, ce facem? Bă, Ronaldo, nu mai sunt fanul tău. Messi e mai bun. Hai, bă, dar răsile, bagă-mă, bă, ce faci, mă, bă, ce s-a să uite la meci, mă, și mi-a spart și televizorul acum și nici nu mă bagă în seamă, bă, dar răsile, bă, dar răsile, uite-te la mine, bă, ne simțit, uite-te la mine, dar răsile, uite-te la mine, bă. Bă, ce nervi mi-au dat ăștia, frate, bă, mai bine mă băgau pe mine. A, burta, mi-e foame, frate, hai că mă duc să văd ce e în bucătărie. Mă, ce faci, mă, ăsta vine, bă, tu
arsele, ce caun, bă, lasă-mă, bă, nu fura, bă, mâncarea mea, du-te, mă, de aici, mă, ce sol, bă, ce facem ăsta, bă, bă, ce, bă, îmi fură mâncarea, bă, bă, ce fac, bă, dar arsele, mă, bagi în seamă, bă, ești nesimțit, bă, ce facem ăsta, bă, ce mi-a făcut, mă, ăsta aici, mie nu-mi vine să cred, mi-a spart televizorul, ce stătea el, mă, să uită la meci, dacă să uită, mă, ăsta la fotbal, s-a făcut și fotbalist, bă, nu, dar arsele, da, eu nu înțeleg, bă, dar mi-a spart televizorul la modul cel mai sură și nici nu mă bag în seamă, mi-a furat și mâncarea din frigider, eu nu mai am părcări, nu mai am nimic pe aici, eu nu înțeleg ce face ăsta, bă, și bate joc de mine, nici nu mă bag în seamă la modul cel mai sură, hai că mă duc acum peste el, peste, dar arsele, că deja nu se mai poate la modul cel mai sură, nu știu ce face ea, mă, e în cameră, unde o fi ea, ea, tot la calculator logic, ea, ce face ăsta aici? Băi, Oane, bă, bă, mersi, bă, 200 de V-Bucks, băi, cel mai bun, bă, te bă, ha, bă, ce faine, așa, băi, Oane, hai, dă-i, dă-i, Oane, dă-i, dă-mi e Golden Papu, dă-mi mie, hai că mai vreau un bă, ce fai, bă, dar, bă, dar, se, ce fai mai aici, bă, ce fai mai, bă, dar, se, tu te mă, dai aici, ce bun mie de V-Bucks, mă, de unde ai tu, bă, mă, de unde ai, mă, lăsă, ia, pleacă, mă, dar, se, bă, care m-am pis, bă, bă, care, bă, băi, Oane, stai ca în fantome, bă, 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 nu mai faci, mă, mișto, ești nesimțit, dar, se, te faci că nu mă vezi acum, după ce că mi-ai spart monitorul, mi-ai spart televizorul, la te faci că nu mă vezi acum, ce faci, ce faci, mă, pe aici, bă, tu îți distrugi toate astea pe aici, Doamne, băi, nu, nu, chiar nu mai supăr pe ăsta. Da, și acum ce să fac, și eu stau aici în hol, stau aici jos, pentru că eu nu mai am televizor sus, pentru că, dar, se, uitați-l acolo, mă. Mă, ce faci, mă, la tu stă pe calculator acolo, uitați-mă, mă, mănâncă ăsta burger în continuu, câți burger mai are, mă, a, pe el mi-a furat burgerii din frigider, mă, asta a făcut el și el crede că mă ignoră, că eu nu-l văd, că eu nu, bă, ăsta crede că e singur pe lumea asta și eu nu mai sunt aici și el poate să facă orice, dar nu știu, la modul cel mai serios, chiar m-am supărat pe el, pentru că, uitați-vă, eu nu mai am televizor, dacă merg acum... Hai că mă duc să mă dau cu motocicleta vreun. Bă, unde, bă, bă, dar să le unde duci, bă, bă, stai, mă, bă, dar să le ce faci, mă, bă, unde duci, bă, stai, mă, unde să duci, mă, ăsta? Bă, dar ce nu mă bagă în seamă deloc, dar să le unde te duci, bă, dar să le stai puțin, dar să le stai puțin că fii atent, dar să le hai la diner că îți fac eu cinste, dar să le vino la diner, vino la diner că îți fac cinste cu burger, vino la, bă, unde pleacă? Bă, dar să le filmă la, bă, ce faci, bă, ăsta, bă? Bă, ăsta de ce nu mă bagă în seamă, bă, dar pare prea suspect, adică credeam că ăsta face mișto de mine, dar să le, dar să le, mă, mă, hai la, hai la benzinărie aici, dar să le, hai să-ți iau chipsuri, să-ți iau. Bă, ce are, dar să le. Bă, ce se întâmplă cu Darusele, este foarte ciudat Darusele, adică la modul cel mai serios este foarte ciudat, nu știu, se comportă foarte, foarte ciudat, la modul cel mai serios, nu știu de ce se comportă așa, dar trebuie să merg acum repede spre el, pentru că vreau să văd ce face, mă, da, ăsta e Darusele pe bune, că nu recunosc ăsta, nu știe unde sunt, nu mă vede, nu face absolut nimic, dar n-a venit la mine în cameră, asta e problema, că n-a venit la mine în cameră, nu știu unde s-o fi dus, bă, dacă, a, uitați-l pe aici, uitați-l pe aici, bă, Darusele, mă auzi, bă, Darusele, bă, dau peste tine, Darusele, dacă nu vorbești cu mine, dau peste tine, nu, că, bă, doamne, bă, te iei în pisii, Darusele, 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 la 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 la. Bă, dar să le ajut. Am ajutat la școală, am ajutat la școală. Ce facem, ăsta să duce la școală? Bă, ăsta să duce la școală, nu-i Ken. Bă, dar să le ce fai, bă? Bă, ăsta să duce la școală. Azi nu facem școală, el de el data trecută a făcut ce fa. Nu e școală? A, ok, vreau să vă zic că sunteți foarte frumoase. Și vă dau un marshmallow, papa. Bă, ce fa? Nu luați asta că e intoxicație, vă intoxicați de la asta lui așa. Am luat eu înapoi pentru că na. Bă, dar bă, ce facem, ăsta agață femeia aici la școală? E la școală agață femeia de serviciu. Dar stă pe aici, am înțeles. Bă, unde s-a dus, mă, ăsta? Că, bă, eu nu înțeleg ce se întâmplă. La modul ce mai serios. Ce face, mă, ăsta? Bă, eu mă uit așa după el, mă uit după el, dar nu știu, nu, nu se. Ia că fac din modul ăsta, mamă, ce. Arr! Așa, da, că tot așa, hai să mergem. La la la. Mă, ce face Darusele aici? S-a dus la parcul ăsta de distracție. Unde să ce? Bă, Darusele, așteaptă-mă și pe mine că vin după tine. Darusele, așteaptă-mă, așteaptă-mă. Bă, dar nu mă bagă în seamă deloc. Ce face, mă, ăsta? Eu nu înțeleg ce face. Mă, Darusele, bă, așteaptă-mă, bagă-mă în seamă, te rog, că dau așa în tine în continuu. Mă, dar ce face Darusele la modul cel mai serios? Vrea să zic ce a făcut, adică eu nu știu, dar mi-a venit așa în cap o idee, dacă el nu mă vede, adică nu știu, el nu mă vede absolut deloc, nu înțeleg ce se întâmplă cu el, nu știu ce are, cred că a nebunit Darusele la modul cel mai serios, scrieți voi acolo dacă a nebunit sau nu, dar e o idee bună, chiar mă gândeam să-i fac așa un prank, că totuși uitați, dau în el și sunt oamenii ăștia pe lângă și să-i mai dau așa în el, să creadă că dă oameni în el, ca să se ia în gură cu oamenii, să văd chiar lucrurile el ce reacție să aibă, ia că mă duc acum aia de ăsta, tot aici, mă, ce face, ăsta, mă, dă cu pumnul ăsta, mă, bă, dar să nu mai dau. Dar să nu mai dau cu pumn, nu mai dau cu pumn în el, mă, dar să le, băi, bă, ce faci? Bă, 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 ce faci? Bă, eu sunt cel mai forțos din lume, fetele. Aia! Bă, da, dar să le pun ăla de sus, bă, da, bă, dar să le ai forță. Bravo, bă, dar să le ce mai forțos, dar să le, dar dacă nu mă auzi, dar să le nu e forțos, trebuie să mă auzi. Bă, dar să le, mă vezi, bă, unde? Bă, dar să le bagă mă în seamă. Bă, bagă mă în seamă că te arunc în apă, te arunc în apă. A, tu, tu dai mine, bă, ia că te bag eu în apă. În apă cu tine, în apă cu tine. Așa, în
Du-te și tu, Daruțele, du-te și tu, Daruțele, du-te și tu, Daruțele, du-te, leacă-te, leacă-te acolo. Bă, așteaptă-o, mă, Daruțele, unde te mai duci, mă, ce faci, mă, aici, ce te mai, mă, unde te mai duci, mă? Mamă, bă, ce dorul mi era, bă, să-l bag pe Rafael acolo și dădeam cu arcul, bă. Cum adică, mă, bă, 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 cum adică, bă, cum adică, bă, bă, ești nesimțit, ești nesimțit că te omor acum, ești nesimțit, Daruțele, cum adică îți era să mă bați pe mine aici, îți plăcea ție când mă băteai pe mine, când mă băgai în ăsta, așa, îți plăcea ție să mă pun eu în ăsta, să mă bagi, hai, mă, du-te, aulă, stai că Rafael, bă, să-l bag acolo, să fie clanul meu, să fie sclavul meu. Amintiri bune, bă, dar lasă că data viitoare îl iau și eu, o să-l trăiesc, bă, că mi-am pregătit, bă, eu un arc, propriul meu arc, bă, foarte bun și... Ce te-ai pregătit, bă, bă, Daruțele, du-te, mă, de aici, ce te-ai pregătit, mă, du-te, mă, de aici, bă? Bă, stai puțin, Daruțele, tocmai s-au oprit din vorbit cumva când eu am început să vorbesc, pare că am suspectă treaba, la mă duce mai serios. Bă, unde duci? Mă, ce fai, mă, Daruțele, aici? Fii atent, bă, eu o să-ți vând canalul unui youtuber cu 50 și... Ce zici, bă, du-te, mă, de aici, bă, e nesimțit, Daruțele, du... Dai mine, a, nu tu? Omul din spatele meu, dar cine? Că nu nimeni nici. Da, tu chiar faci mișto? Bă, cum adică faci mișto? Uite, unii, că nu-l văd. Nu-l și nici nu faci mișto. Uite, nu-i. Mă, nu, la modul cel mai serios, dar eu cred că face mișto de mine, că văd eu că prea își dă de-astea aere, toate astea, ați văzut că nici n-am mai vorbit acolo, adică eu când am fost aici și vorbea el, l-am întrerupt din vorbit, el s-a întrerupt, adică nu mai vorbea, nu mai făcea nimic. El cred că îmi face un prank ca de fiecare dată, că îi să crede el și mie. Bă, ce facem asta? Bă, ce facem, mai pescuiește pe omul ăsta, bă, Daruțele, lasă, bă, omul, bă, ești nesimțit. Bă, Daruțele, ești nesimțit, lasă omul, că dau în tine, Daruțele, ia. Bă, ce dai mine, bă, nesimțitule, bă, așa, hai cu mine, hai cu mine. Bă, unde pleacă, mă, ăsta a plecat de aici, Daruțele, așteaptă omul și pe mine. Bă, dar chiar stai să merg eu până la mol, că tot mergem până la mol în partea asta. Bă, unde să ducem, mă, ăsta, Daruțele, vină, bă, încoace, hai să mergem la mol. Nu, eu trebuie să-mi cumpăr neapărat monitor, de fapt, televizor, că mi-a spart, Daruțele, televizorul, dar trebuie să-i zic lui totuși. Bă, unde s-a dus, mă, ăsta? Bă, Daruțele, stai, bă, pe loc, Daruțele, așteaptă-mă, Daruțele, trebuie să-mi cumperi, vino aici cu mine la mol, Daruțele, vino cu mine la mol. Bă, vino, mă, cu mine la mol, Daruțele, că trebuie să-mi cumperi televizor. Bă, Daruțele, ce, unde, mă, ce e aici, ia, ce facem ăsta aici, bă, unde pleacă, mă, ăsta? Amelie, Santiago, mă, ce facem ăsta la poliție, bă, Daruțele, bă, ăsta se face polițist cumva? Bă, am o mare rugăminte, sunt criminal pe nume Rafael G și el fără motociclete și eu omoară și oameni. O să vă dau acum de la bă, el. Bă, du-te, mă, de aici, e simțit, Daruțele, cine am adică, mă, bă, bă, nu mai facem mișto de mine, Daruțele, că uite, bă, stați că eu nu trebuie să dau un Daruțele, trebuie să fug repede de aici, fug repede de aici, mă, ce zice, mă, Daruțele, nu trebuie să dau un Daruțele la poliție, că mă vede polițista și mă bagă pe mine la pușcărie degeaba. Bă, dar nu înțeleg ce face Daruțele, lasă că mă duc eu acum, mă duc aici la mall, stai să intru pe partea asta, nu mai intru pe partea cealaltă, intru pe aici, mă duc să-mi cumpăr și eu un televizor, că eu nu mai am televizor, dacă Daruțele mi-a spart televizorul și a bătut joc de el, că se uite la meciuri și se enervează că pierd oamenii aia la meciuri, nici măcar nu e un joc unde se joacă, el pierde, mie nu sparge monitorul așa, că să găsește el să spargă mie televizorul, să se pună, să uite la mine, când el are televizor la el, eu nu înțeleg. Hai să cumpăr și eu un televizor, acum bună ziua, bună ziua, vreau și eu să cumpăr un televizor de aici, chiar vreau să cumpăr un televizor, dar înainte să vă zic ce televizor vreau, mă uit și eu puțin pe la el, ia să vă modelul ăsta, mă, e interesant, dar ăsta, de fapt, ăsta aveam, cred că ăsta era al meu, cred că e potrivit, ah, ba nu, ăsta era, mâinile sus, hai că fără acum, rapid, mâinile sus, hai, asta este un robin, rapid, fără tot, fără tot, bă, ce fai, bă, Daruțele, bă, ce fai, bă, de aici, bă, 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 tot, ce fac, bă, ce fac, bă, Daruțele, bă, ha, ha, v-a făcut-o, bă, bă, frate, ne vedem altă dată, mulțumesc pentru cumpărături. Mă, ce a făcut, mă, ăsta, furat din magazin, bă, ăsta, furat toate televizoarele, ce face, bă, Daruțele, unde te-ai dus, bă, Daruțele, așteaptă-mă, așteaptă-mă, unde te duci, bă, ce faci, mă, aici, bă, Daruțele, bag bombă în seamă, bă, ce faci, mă, ăsta, furat și autobuzul, nu, că, nu, eu cred că ajung la nebun cu ăsta, nu, eu trebuie să mă mun neapărat din casă, că eu nu pot să mai stau cu Daruțele, cred că ajung la pușcărie, la, mă, duc cel mai serios. Daruțele, lasă, bă, autobuzul ăsta, ce faci, mă, cu el atâta, mă, ce faci, lași, gata, gata, acum, mă, auzi, ce faci, mi-ai deschis ușile, Daruțele, ce faci aici? Bip, bip, mă, vrea cineva de la mor să intre aici la mine, la Daruțele, bas, hai că vă duc acasă, la școală, oriunde vreți, hai, bip, bip. Doamne, Daruțele, bă, Daruțele, bă, ești prea copil, bă, Daruțele, tu ce mai stai aici, ai furat și autobuzul, ai furat și din magazin toate astea și tu stai tot aici, stai, mă, bă, stai, a plecat ăsta, bă, eu nu înțeleg așa ceva, nu am unde, eu nu-l mai suport, la modul cel mai serios, chiar nu mai suport. În sfârșit, mai am și eu puțin spre casă, că deja mi s-a luat, nu vreau să mă mai duc, nu mai vreau să mai fac nimic, deja mi s-a luat tot cheful ce a făcut Daruțele, mie nu mi se pare normal, la vârsta lui mai ales, bă, dar eu chiar vreau să vin acasă mai repede, să discut și eu cu el, mă, ce mă, bă, stai acasă, mă, e deja ajuns acasă, mă, când a ajuns ăsta acasă, ia stai, mă, unde e, mă, ăsta, că merg acum peste el în cameră, mă, ce fac, mă, ce e cu televizorul ăsta, bă, deja a pus televizoarele aici, mă, ce face, mă, ăsta e, mă, bă, de când îmi doream, bă, un televizor, bă, cele, bă, ce-ți place, tu n-ai avut niciodată, bă, uite, acum mă pun mâine și zora acolo de Rafael, bă, că nu mai are televizor, ha, uite, bă, aș fi un prieten, pe ăsta chemam Gicica, da? Mă, ăsta ce face, mă, nebunit, mie nu-mi vine să cred așa ceva, ce are, mă, Daruțele, bă, e nebun, bă, nu știu, ce,
Nu, că asta nebun, eu plec afară, deja mă enervează. Nu, hai că mă duc sus acolo. Mă duc sus la mine în cameră, că deja m-a și enervat ăsta la modul cel mai serios, nu mai supăr. Bă, dar mă enervează racul meu, mă. Mă, dar ce are, mă? Ăsta că mă duc. Mă, stai puțin, mă. Mă, ce ăsta? Mă, stai puțin, ăsta mi-a pus cumva televizorul aici. Bă, dar e furat ăsta. Ce scrie aici? Uite-te în spate, cadou din partea lui Darusel. Bă, cum adică să mă uim în spate? Bă, ce mi-a făcut? Bă, ce faci? Ce surpriză, mă, Darusel. Bă, ce faci, mă? Ce ți-ai pus ăsta, Darusel? Bă, tu de unde mi-ai luat televizorul ăsta? Ia spune și mie, de unde ai făcut tu rost de televizorul ăsta? Păi, bă, ce l-am cumpărat din banii mei? Uite, uite că mai am bani. Ce ai cum l-ai cumpărat tu, Darusel, din banii tăi? Chiar din banii tăi l-ai cumpărat tu, Darusel? Chiar din banii tăi l-ai cumpărat? Vrei să-mi spui tu mie că l-ai cumpărat din banii tăi? Da, ia zi, băi, mulțumesc, îți place. Uite aici, foarte frumos. Da, uite, foarte frumos, Darusel, da, sunt foarte, foarte mulțumit, Darusel. Da, tu de unde ai avut bani? Spune și mie, de unde ai avut tu bani să cumperi mie televizorul ăsta? Și ce ți-a venit ție să-mi cumperi televizorul ăsta? La modul cel mai serios, de ce mi-ai cumpărat tu televizorul ăsta? Televizorul vechi unde are? Unde e acum, Darusel? A, păi l-am văzut, bă, și antenă. Am luat bani de la mine, am mai furat și câțiva de la tine. Ce ai făcut, mă, bă, ai ceva că nu te-am auzit? Ai zis că ai furat cumva de la mine bani? Nu, am zis că am luat bani de la mine, am luat bani de la Ion, că mi-a dat el și n-am văzut și televizorul vechi. Bă, dar serios, stai puțin, că tot ai zis de televizoare, ce ai făcut, mă? Tu ai cărat televizoare că parcă ai mâinile mai mari, dar serios, tu ai făcut mușchi, ce ai făcut, mă, aici, bă, dar serios, tu ai cărat televizoare, bă, dar serios, de unde-i, mă, mușchii ăștia, dar serios, când ai făcut tu mușchi? Bă, ieri am făcut, că am fost la sală, uite, am făcut așa cu înghețata. Da, cu înghețata, normal că cu mâncarea, cu burgeri, dar serios, că ai început să te îngrași la câți burgeri mănânci, bă, dar serios, tu nu vezi cât de gras e, bă, dar serios, tu nu vezi că ai început să te îngrași, nu mai mânca pe atâția burgeri, că deja ți-ai, bă, stai puțin, dar serios, ia stai puțin, ia vino puțin, ce ai tu aici în cameră, de unde ai tu toate televizoarele astea, cum ai tu atâtea televizoare, uite, unul aici, unul pe partea cealaltă și unul aici, dar serios, de unde ai televizoarele astea și ce e cu ăsta de aici, de pe jos, ce e ăsta, dar serios, spune și mie, ce e ăsta? Asta am câștigat la giveaway. Ce ai câștigat și ce e ăsta? Spune și mie, ce e ăsta? Ce faci cu el? Ce faci ăsta? Păi asta este iubita lui Gigelu, o cheamă Gigica. Du-te, mă, de aici, bă, dar Darusele, ăsta e robot. Ce facem, mă, ăsta e dorat de spală, ia, ia. Mamă, Darusele, bă, bă, am nevoie. Bă, Darusele, chiar aveam nevoie de ăsta în casă. Hai, lăsă-mă acum, bă, Darusele, bă. Mi-a tacă burgerul, hai, du-te, hai, du-te. Bă, Darusele, sunt curios de o chestie. Am și eu niște întrebări pentru tine. Vrei să spun întrebările astea, să te întreb și eu câte ceva, Darusele, că chiar sunt curios. Bă, dar nu mai mânca pe înghețată. Bă, tu nu mai ai burger și acum mănânci înghețată, Darusele. Stai puțin, tu nu mai ai burgeri? Da, a, da, du-te, mă, de aici. Bă, Darusele, fii atent. Vreau să spun și eu niște întrebări, Darusele, că sunt curios de niște chestii, Darusele. Ce ai făcut tu astăzi? Până te-am văzut eu acum. Ce ai făcut tu de mai devreme? Ce ai făcut acum o oră? Ce ai făcut de dimineață? Ce ai făcut tu toată ziua? Dacă mă gândesc, eram pe calculator, mă jucam cu Ioan și după am văzut la un giveaway de la unul chema Ionel, nu știu, Petrunela și bă, azi că poți să câștigi 6 televizoare. 1, 2, 3, ce 6 televizoare, bă, că 1, 2, 3 și ăla dă mine la mie 4, dar Darusele, și unde e al meu? Că eu nu vreau, te vreau pe ăla, unde? Tu ai zis că l-ai vândut și pe celălalt, mă, Darusele? Da, l-am vândut și pe ăla și cu ăla mi-am cumpărat mai mulți burgeri. Bă, Darusele, dar stai puțin, știi ce s-a dat la televizor astăzi, ce s-a dat la știri? Tu, că văd că stai la televizor, știi ce s-a dat la știri, Darusele? S-a dat că aici în mall a fost un copil deghizat, Darusele, cu Darea, dai tu, Darusele, Darea Negre. A zis că a furat niște televizoare, Darusele, și că îmi pare suspect așa, nu știu. Ai tu 3 televizoare noi, mi-ai mai pus mie un televizor, Darusele. Stai puțin, spune și mie, care e faza? De unde ai tu televizoarele astea? Nu cumva ești tu ăla de-a furat? Cum adică, bă, s-ar putea ca ăla care a furat să facă giveaway-ul ca să scape de el, dar nu. Da, Darusele, Darusele, dar stai puțin, Darusele, unde ai mai fost tu astăzi? În afară să te duci să faci giveaway, să nu știu ce, unde ai mai fost tu astăzi? Păi, bă, fiate, vino cu mine, stai aici, a fost în parc, a fost mai jucat în fotbal, bă, fiate, bă, mă doare piciorul, stai. A, stai că mă doare așa. A, mă, du-te, mă, da aici, du-te cu piciorul tău să ți se rupă piciorul, Darusele, că eu ne simți. Bă, Darusele, spune și mie, de ce toată ziua m-ai ignorat, că am fost după tine, Darusele, m-ai ignorat toată ziua și te-am văzut când ai furat și mai, bă, stai puțin, că acum mi-am adus aminte, chiar acum mi-am adus aminte și vreau să te întreb, ce spuneai tu la polițista aia, ce spuneai tu acolo la poliție, că sunt eu, nu știu ce, Darusele, și tu după ai fost și ai furat, Darusele, tu mi-ai zis că sunt eu furăcios, că am furat motoretă, că am băgat, nu știu ce, că am, sunt criminal, că nu știu ce, mă, Darusele, ne simți, tu nu vezi că tu ai furat toate televizoarele astea? Bă, Rafale, ho, că mă doare capul, bă, vorbești de mai și bă, ce-a făcut, mă, la ce poliție să mă polițiți, bă, zis-o, ce, mă, ce ai? Mă, tata, e, te dor și alerii, nu mai auzi bine? Du-te, mă, și fă-ți un control. Bă, du-te, mă, de aici, Darusele, tu faci mișto de mine, cum adică, mă, faci tata acum, după ce că m-ai ignorat toată ziua, du-te, mă, de aici, că deja mă enervez, Darusele, fii atent, că te, mă duc acum, nu lasă, că mă duc eu acum la poliție, Darusele, și te spun, fii atent, te spun, Darusele, că ai furat și toate alea, du-te, că mă duc acum, hai, lasă-mă în pace. Bă, da, mă enervez rău de tot, nu știu ce a făcut, nu mă duc eu la poliție, că nu vreau să-i fac așa, că e prietenul meu, până la urmă, Darusele, dar e enervant, nu știu de ce a făcut așa, dar lăsați, că o să-i întorc eu faza următoare, o să-i întorc eu un alt videoclip, o să fac mișto rău de tot de el, cum i-am făcut eu mai devreme, mai știți, acum câteva episoade bune în primul sezon, când l-am trollat, mă gândeam, bă, ce fac, Rafael, ia, bă,
Greg, că pleci fără mine? Mamă, ce idee bună ai avut, Darusile, să venim aici să mâncăm pizza. Chiar a fost o pizza foarte bună, Darusile. Chiar ai avut o idee genială, dar acum s-a terminat. Aia, ia uite ce privilegie frumoasă avem, bă, Darusile, foarte mișto pe aici. Știu, bă, ne așa că am cele mai bune idei. Da, bă, Darusile, chiar ai cea mai bună idee. Vezi că a fost o idee chiar bună. Nu că ai tu cele mai bune idei, că chiar n-ai cele mai bune idei de fiecare dată, dar ideea asta a fost foarte bună. Stai, mă, stai așa puțin. Mamă, Darusile, mamă, ce mă doare burta. Bă, Darusile, m-am balonat, bă, am mâncat prea mult, Darusile, la modul cel mai serios. Parcă avem nevoie așa de puține mișcări. Tu nu te simți așa, mâncat prea mult? Nu te simți așa? Păi nu, bă, mi-e place să mănânc. Da, știu, dar înțeleg că ți-e îți place să mănânci, că tu mai. Bă, de unde scoți și burgerul, bă, tu scoți și burger și înghețată, bă, de unde? Bă, și brânză, bă, de... bă, tu mănânci brânză înghețată, pucuri, bă, de unde mă atâtea, bă, Darusile, bă, Darusile, tu chiar, bă, Darusile, nu știu cum nu te îngrași, la modul cel mai serios, ce ești așa de slab? Păi, bă, cum adică, bă, pe fiatele, eu merg la sală și fiatele. Da, mergi la sală, du-te, mă, da aici, deci fiatele, bă, Darusile, nu știu, bă, la modul cel mai serios, stai să mă pun și eu aici jos, că mă doare, ce vrei, mă, ce crac, bă, vorbește frumos, ce vrei, mă, Darusile, ce vrei? Hai că văd că le faci tu, Darusele. Bă, Darusele, cred că la modul cel mai serios trebuie să faci și noi puțin mișcare, că ne cam îngrășim așa. Trebuie să dăm și noi burta asta jos, Darusele. Adică mâncarea ce am mâncat acum să intre nu de alta, să mâncăm și diseară, că să facem seara în câteva ore, Darusele, și noi ne-am stricat foamea de acum. Da, ar a fost foarte bine totuși la modul cel mai serios. Mie chiar mi-a plăcut. Ți-a plăcut mâncarea? Da, bă, Rafele, da, ce ai zis, mă? Bă, cum adică mă să faci mișcare, bă, nebunii? Cum adică cum să nebunesc, bă, Darusele? Ce? Bă, Darusele, tu la tine mișcarea înseamnă nebun. Ah, da, Darusele, tu dacă stai să mănânci numai burger și nu faci nimic altceva și te joci pe calculator, am înțeles, Darusele, de ce faci așa? Bă, Rafael, hai să mișcăm fața ascunsă, vrei, zi, vrei? Ce mă, Darusele, vrei să ne mișcăm fața ascunsă acum? Bă, Darusele, dar vezi că ai o idee bună, că n-am mai jucat mult fața ascunsă, dar de data asta, Darusele, da, trebuie să ne jucăm în noua casă, pentru că noua casă chiar nu ne-am jucat, ne-am jucat în casa veche, Darusele, la bunică ta. Bă, Darusele, de unde sunt, mă, ideile astea bune pe tine astăzi? Bă, Rafael, am dat pe YouTube. Ce să faci când ești plictisit și n-am? Am fost acolo, hai din zi, că am văzut să mănânci cu gagica ta, câine. Bă, ce câine, bă, bă, Darusele, bă, bă, Darusele, chiar o idee foarte bună și chiar vreau să ne jucăm în fața ascunsele acum. Hai să ne jucăm, bă, Darusele, la modul cel mai serios. Hai să vedem cine se pune primul. Stai, bă. Ce mă, de ce tip mă așa că mă și speriat? Ce ai pățit? Păi, bă, Rafale, sper că nu ți ești, bă, ca acolo la bunica, bă, că cu camere, cu dălea. Nu, de gata, Darusele, pe de unde? Tu nu vezi că nu m-am pregătit? Tu mi-ai zis de fața ascunsele acum, să nu trișiesc cumva tu, Darusele, că poartai tu ceva așa în plan. Trișiesc tu de data asta la modul. Nu, bă, dacă e, uite, îți spun aici burgeri, să crezi cu jumătate, te pun una aici. Ce fai, mă, ce fai, Doamne, Darusele, știu, dar rău de tot. Darusele, fii atent cum facem, să vedem cine se pune la prima rundă, Darusele, că nu vreau să mă pun eu și nici tu nu cred că te dorești să te pui tu, Darusele, și vreau să facem piatră, farfecă, hârtie la 3, 2, 1 și, Darusele, alegem. Hai, ești pregătit? Da, sunt pregătit, hai, bine, rei. Bine, gata, ai 3, 2, 1 și piatră. Ai zis, farfecă, ești gata, Darusele, te am zis în același timp, Darusele, am zis în același timp că abia te-am auzit, Darusele, ba da. Bă, Darusele, nu te supăra pe mine, Darusele, nu te supăra pe mine, că tu ai venit cu ideea, Darusele, tu ai venit cu ideea și tu te pui. Bă, Rafael, nu așa că tu te pui, că n-ai, eu am venit cu ideea, de ce mă ascundă? Bă, du-te, mă, da aici, Darusele, nu, că am făcut piatră, frate, gătie, nu te mai aftica, Darusele, gata, nu te mai aftica, hai să-i dăm drumul, Darusele, dar hai să vedem unde să ne punem, Darusele, că nu știu unde, bă, tu, ce? Bă, deci tu te pui, nu? Bă, nu mai amenința cu, Darusele, nu, gata, nu mai da mine, că, Darusele, fii atent, eu mă gândeam să-ți dau și ție niște bani dacă câștigai, dacă te puneai primul, Darusele, mă gândeam să-ți dau niște bani. Da, Darusele, îți place? Hai, vino. Gata, te pui. Ce, mă, Darusele, aici te pui? Tu te acolo și nu mă rămâne simțitule. Dar nu vreau. Bă, gata, mă, Darusele, gata, nu mai fi supărat, pentru că așa a fost. Dacă tu ai dat farfecă și am dat piatra aia, eu mă pun, Darusele, ăsta, tu te pui, Darusele, și eu mă ascund acum. Du-te, Darusele, bă, ce fai, mă, rămâi acolo, Darusele, deci fii atent, numere acolo. Ai, gata, ok. Deci eu trebuie să mă ascund aici, că în fața de ascunsele, bă, vedeți că a venit cu o idee chiar foarte bună. Chiar sunt surprins de ideea pe care a făcut-o, Darusele. Dar unde să mă ascund, la modul cel mai serios? Unde să mă ascund? Ia să intru și eu pe aici prin casă. Hai să mă duc la el în cameră. Camera lui e prea mare așa, adică ai pe unde să te ascunzi pe aici. Te bagi pe sub astea, peste toate astea. Adică e foarte mișto aici la Darusele, la modul cel mai serios. Dar am eu o idee așa sincer. Cred că știți cumva ce se mai află aici. Scrieți acum în comentarii dacă știți. Dacă nu, cumva știți. Hai să vă spun eu acum. Dacă sparg eu acest covor, noi putem să ne ducem foarte, foarte ușor în jos și vedeți că aici avem camera aceea secretă unde am construit noi baza secretă și ne-am uitat la Darusele unde a construit setup-ul de gaming sub camera lui și ne jucam cu Darusele, ne uitam să vedem ce face, vedem pe aici și e foarte, foarte tare. Că vedeți că îl vedem, mamă, îl vedem și pe Darusele acolo cum e acolo. Deci practic noi vedem toată curtea de aici și eu zic că asta e o idee foarte bună să stau aici, nu știu, scrieți voi. Adică eu zic că e cel mai bun loc și nu cred că o să se gândească Darusele la asta. Dar cred că ar trebui să pun carpeta asta deasupra, dar dacă pun covorul mie că după eu nu mai pot să mai vin de jos, deci mai bine las așa și să sperăm că nu-și dă Darusele seama și hai să merg acum repede. Ia să mă uit puțin. Da, nu, că n-am cum să-l văd pe geam, îl văd direct aici când mă bag în ăsta. Mă, dar stai că trebuie să închid ușa, trebuie să
închid ușa așa perfect ca să nu-și dea seama, dar să el cam intra la el în cameră. Și vine aici și eu îl văd acolo frumos. Nu știu ce face, dacă pleacă, dacă nu pleacă. Văd că încă stă acolo. E bine, e bine. Stai, eu deja m-am ascuns. E perfect. E cel mai bun loc, o să câștig 100%. Bă, deja stau aici de o jumătate de oră la mod cel mai serios și dar să el văd că nu mai vine. Ce facem? Dă-ți apă, ia-mă să mă uit. Bă, ce facem ăla încă înăuntru? Bă, ăla nu mai este, cred că s-a supărat pe mine, dar a, uitați-l că este acum. Mamă, de ce stat? Mamă, eu bă, ce facem ăsta? Ia, unde merge? Unde merge? Ia, că e pe aici, e pe aici. Să pune acolo unde am mâncat. Ia, să uită. Să uită pe geam la el în cameră. Nu vine să cred. Ia că intră în casă, intră în casă. Rafaele, unde ești? Ca unde ești pe aici? Ia, bă. Gigele, unde e Rafaele? Azi, bă, l-ai văzut? Să mă caută, mamă, trebuie să vorbesc puțin mai încet aici, că s-ar putea să mă audă. E undeva aici? E undeva în cameră, ok, hai că mă duc să caut. Bă, stai puțin, mă, bă, i-a zis Gigel că sunt la el în cameră și el a ieșit din cameră. A zis că vine și mă caută și el a ieșit din cameră. Bă, ce trole Dariusel, nu știu ce face Dariusel, cred că face mișto, nu știu ce face. Unde s-a dus mosta, bă? Eu nu înțeleg unde s-a dus. Bă, unde a plecat, mă, Dariusel, că eu nu mai văd. Na, nu știu ce se întâmplă cu el. Dar eu pot să zic că deja am cea mai bună ascunzătoare și Dariusel este foarte fraier pentru că l-ați văzut că Dariusel a i-a zis Gigel, bă, Dariusel, vezi că sunt aici în cameră și Dariusel nu știu unde s-a dus. Ha, nu, că eu m-am pus să mă joc la calculator. Uite că avem calculatorul ăsta aici și nu e folosit, n-a mai fost folosit atunci de când am făcut eu prin cu la lui Dariusel și mă pun. Bă, ce fac? Bă, ce, mă, cum ai ajuns mai aici, bă, Dariusel, ești nesimțit, mă, cum ți-ai dat, mă, seama că e ăsta locul, mă, mă, du-te, mă, de aici. Uite aici, chiar gaura. Ah, holo, bă, și am zis, bă, Dariusel, chiar asta am și vorbi, Dariusel, mă gândeam, bă, cred că o să-ți dai seama, dar dacă lăsam eu carpeta asta aici, Dariusel, nu cred că, cred că rămâneam acolo pe vieți, nu mai îndedeai tu drumul, chiar dacă mă știai acolo, că te știu eu pe tine, Dariusel, cât de rău ești cu mine, te știu eu, cât că... Da, mă, da, dar, bravo, mă, Dariusel, mai găsi, bă, Dariusel, dar cum, bă, cum te gândi să vii direct așa în cameră? Sau nu, stai puțin, Dariusel, stai puțin, că vreau să zic ceva. Zigel ți-a spus că eu sunt aici, Dariusel, și de tu de ce ai fugit de aici? De ce ai plecat din cameră? Păi ca să nu mă mai vezi, bă, că te-am auzit cum vorbeam, că ce că mă vezi și am plecat aici, după te-am luat prin spate, că mi-a făcut aici un loc secret. Da, da, ți-ai făcut loc secret, du-te, mă, de aici, Dariusel, bravo, mă, bravo, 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 Dariusel, te felicit, te felicit. Ce mai vrei, ce mai vrei? La bună croade o să... Rafaele, bă, cât ascuns bine, bă, chiar și el nu se poate ascunde, bă, mai bine, bă. Hai, du-te în cotez, nabule. Bă, ce fai, mă, Dariusel, cum adică, mă, ești simțit, Dariusel, cum adică nu m-am ascuns bine? Vrei să zici că... A, bă, bă, ce fai, mă, bă? Da, bă, ia, pleacă, da, aici, lasă că mă pun eu acum, bă, ăsta deja face și mișto de mine, dar lasă că o să-l găsesc eu. El crede că el se ascunde foarte bine, așa crede, Dariusel, că el e cel mai bun ascundător, dar o să-l găsesc eu. Hai că mă pun să număr 3, 2, 1 și am plecat. Bine, nu plec acum, stai, așa că nu-i corect, îl mai las așa foarte puțin, pentru că, bă, Dariusel, cred că ar trebui să-l las o zi întreagă și eu tot o să-l găsesc din primul minut. 95, 96, 97, 98, 99, 100. Haide să mă duc acum după Dariusel. Chiar sunt curios unde s-a ascuns. Ia, mă, fi ăsta prin curte, trebuie să caut și prin curte. Bine, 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 dar sper că n-a plecat el din casă. Poate e pe aici, pe afară, că el, Dariusel, acum face el cum trișează, cum face toate astea, Dariusel nu știe. El se ascunde pe afară. Ia să mă uit pe aici. Bă, nu e nicăieri, nici pe aici, nici pe la asta, dar bine, nu cred că avea ce să caute pe la asta, dar la bine că dacă dă fraiere Dariusel, cred că îl înțepau albinele, îl băteau. Ia să văd dacă e la el în cameră, că Dariusel tot stă pe la el prin cameră. Ia să văd pe aici prin frigider, poate s-a băgat. Dar nu cred că să bagă mă ăsta în frigider, nu cred că atât de fraie. Mamă, dar pe aici nu e. Ia să mă duc. S-a auzit ușa, e sus, s-a auzit ușa de sus, nu vine să cred așa ceva. S-a dat acul. Bă, asta mi-a lăsat ușa deschisă. Doamne, dar eu nu știu să se joace absolut deloc. Bă, ce cu lumina asta? Parcă nu era. What? Ia stai să deschid eu asta. Bă, nu e nimeni nici aici. Bă, unde e ăsta? Unde s-a ascuns, bă? Dar Sele, unde ești, bă? Bă, stai puțin. Nu e aici. Bă, eu am crezut că aici. Ia stai pe aici, ia să vedem. Dar Sele, bă, ce? Bă, ce dai, mă, mine? Și de ce sunt toate astea deschise aici, bă? Bă, dar Sele, unde ești, mă? Bă, dar Sele, unde te-ai ascuns, mă? Și de ce dai mine? Bă, unde e mă ăsta? Bă, stai puțin, ăsta e dar Sele sau e... Mă, tot nu înțeleg. Nu, eu nu pricep unde s-a ascuns, dar Sele, de ce era lu asta deschisă ușa la mine, dar nu înțeleg ce se întâmplă. Ia să mă duc din nou aici, că parcă n-am verificat tot și nu știu ce m-a lovit pe mine, la modul cel mai serios. Mă, stai puțin. Mă, ce se aude? Bă, parcă s-aude, bă, ce, bă, s-aude cumva dușul, mă duc așa, bă, ce... La, eu sunt un Dariusel și îmi place bărgării și Rafael este cel mai nap. Bă, stai, bă, ce facem ăsta în baie la mine, mă? Bă, ce faci, bă, oprește apa, bă, tu îți faci duș, bă, Dariusel, nu ne ușcă în față, spune, și ce cauți la mine, tu n-ai dușul tău, n-ai baia la tine, bă, ce faci? Bă, ești zi, bă, ce cauți la mine, bă, ce? Cum adică, mă, Dariusel, ce cauți la mine, tu ce cauți la mine, bă, e problema, ce făceai tu, făceai tu, ce făceai tu aici? Păi da, bă, am dus, bă, dacă intrai și mă vedeai fără pampers, băi, de simțiți? Dacă, bă, stai, dar stai, bă, stai puțin, la modul ce mergi acum, bă, dar stai, tu când îți faci duș, nu stai cu pampers pe tine când îți faci duș, doamne, bă, dar stai, ce cauți, bă, la mine, bă, asta e problema, că tu, ești la mine, bă, bă, dar stai puțin, tu mi-ai zis să venim la fața ascunsele astea, nici că în fața ascunsele aici și tu ce cauți la mine, bă, tu te-ai băgat să-ți faci baie, să-ți faci duș, dar stai, fix la mine în casă, în asta, bă, dar stai, tu, de asta vrei, tu, bă, dar tu ce credeai, credeai că nu o să vin în baie să te caut? Păi nu, bă, Rafaele, bă, uite, că nici măcar nu mai pot să vorbim la cineva.
vă sus, bă. Hai că mă duc să număr. Bă, bine, mă, Darusele, te duci să numerești, slab, Darusele. Bine, e la 1 la 1, că m-ai găsit și tu, te-am găsit și eu, Darusele. Acum este rândul meu să mă ascund din nou. Tu te, bă, și pune-te, bă, Darusele, că eu mă ascund, gata, m-am dus. Bă, ce facem ăsta, bă? Mie nu vine să cred. Bă, ce? Bă, ce țipă? Mama, acum trebuie să caut și eu un loc. Nu știu ce făcea Darusele, adică el s-a dus la mine, nu știu de ce s-a dus la mine sus aici să-și facă el baie, să-și facă toate astea, dar acum hai să mă duc și eu, nu știu unde să mă ascund. Cred că m-aș ascunde undeva pe la el prin... Gata, mă ascund aici, că știu că m-am mai ascuns odată, gen de el, așa, când venea, mă fugărea și nu prea m-a văzut aici. Și vreau să mă pun aici și abia acum l-aștept, îl abia aștept să vină și... Nu, să mă... bine, sper să nu mă găsească, că dacă mă găsește, aia e, dar na, nu avem ce face. Acum să așteptăm să vină, bine, sper să nu mai stea el 7000 de ore, că am stat data trecută, cred că m-a luat capul și m-a găsit și cam repede la un ce mai... Bă, dar eu nu mă gândeam că mă găsește prea repede. Mama, a venit, un timp ăsta, bă, dar sper să nu vine aici sus, că dacă vine sus, aici e cam nașpa, dacă vine sus, nu, bă, ia, stai să mă duc acum, ia, să mă uit așa puțin pe aici, să trag și eu cu ochii, unde fi mă ăsta, dar să-l ia că e pe aici prin cameră, vreau să mă duc, ia să-l văd, unde... Unde ești, cau, bă, Gigile, unde e Rafael? E la etajul 2, că mă acum, să văd dacă... Mamă, la etajul 2! Rafael, unde fi te prinde și dau cu lopata în cap? Ce faci, mă? Ia, că îi deschid ușa, să văd ce faci. Ia. Ia, mă, aici am o cătărie! Închide ușa, închide ușa! Unde? Ce face, mă? Bă, stai, am pus cumva pe calculator. Rafael, dar Rusine, bă, stai puțin. Tu m-ai chemat aici la fața ascunsă, dar Rusine, tu m-ai chemat la fața ascunsă să faci baie la mine în baie, gen să faci duș la mine în baie. Și să vii și la calculator la mine în cameră. De asta te mai chemat tu? Păi dacă spuneam virus. Ce pune, mă, pune virus și mă du-te, mă, de aici, dar Rusine, că e tu. Hai, mă, lasă. Hai, mai găsit, că am ieșit, dar Rusine, hai că mă pun eu, că chiar sunt curios unde te ascunzi tu, dar Rusine, de data asta că ești foarte slab, dar Rusine. Bă, dar asta, dar Rusine, chiar nu știe să se joace fața ascunsă. El mă cheamă la fața ascunsă, dar el nu știe să se joace. Dar haideți că mă pun eu acum să număr 1 2 3 98 99. Hai să plec, cine nu-i gata, le-au cu lopata. Dar Rusele, unde te ascund? Unde să ascunde, mă? Stia că mă duc eu prin partea asta, mă duc. Rafale! Bă, ce mai bă? Bă, ce? Bă, ce ai făcut? Bă, cât de fraier e. Hai să deschid și eu calculatorul să verific ce se mai petrece pe aici, că n-am mai intrat de foarte mult timp. Mă, ce vrei, mă, Darusele? Ce cauți, mă, aici, mă, Darusele? M-am pus eu la calculator de fiecare dată când mă pun eu la calculator, vii tu repede să țip. Ce mai vrei, Darusele? Ce mai vrei de la mine astăzi? Bă, Rafale, fii atent, mă, duc la tine, așa, hai că te las. Ce, mă, unde te duci, mă, bă, unde te duci, bă, așteaptă, mă, ce ai zis, mă, unde te duci, mă, la diner, bă, te duci iară în restaurant, bă, dar Rusile, așteaptă, ce, doamne, bă, ce facem ăsta, că deja mă enervează, da, lasă, nu mă interesează pe mine, deci era zis că se duce la diner, mă, la ce se duce, mă, bă, nu mă, ia, bă, mamă, a plecat, bă, unde s-a dus, mă, la mamă, ce repede se duce, bă, ăsta se duce iar să mănânce burger, eu nu știu cum, dar Rusile, nu se îngrașă, cum mănâncă atâția burger, cum nu-i să ia de burger la mândru, ce, bă, serios, că mie mi s-ar fi luat, sincer, hai că nu mă interesează pe mine, totuși, ce mă interesează pe mine, dar Rusile, să se ducă undeva, că eu mă pun aici la calculator să văd și eu ce să fac pe aici. Ia să intru și eu pe site-urile astea. Mamă, stați puțin că mi-a venit o idee genială, că știți că am făcut eu cu Darusel, mamă, cât de tare e ideea asta, mamă, cât de tare e. Ok, gata, sunt prea entuziasmat, sincer, dar haideți să vă spun ce idee am. Vreau să mă costumez din nou în fată, să-l sperii pe Darusel, să fac mișto de el. Chiar sunt curios cum mai reacționează, să văd dacă și mai aduce aminte de Denisa și toate chestiile astea, că chiar sunt curios acum. Trebuie să-mi iau repede hainele de aici din... Bă, nu vine să cred așa ceva, mult din... Nu mai zic nimic. Hai că mai bine îmi iau hainele acum, nu mai zic nimic și vă zic după ceea ce vreau să fac, pentru că deja sunt prea hype. Hai să iau hainele acum, bam. Și așa, gata, m-am îmbrăcat. Mamă, cum arăt, băie, genial. Uite, bă, Denisa 2012, mai recunoașteți? Cine o mai știe? Scrieți acum în comentarii cine o cunoaște și haideți acum, mamă, deci să închid asta acum repede și vreau să mă duc după Darusel la diner să văd dacă mă mai știe, pentru că Darusel s-a întâlnit cu Denisa, după cum bine știți cei care ați văzut videoclipul, Darusel s-a întâlnit cu Denisa fix la diner acolo, la restaurant, și s-a întâlnit de foarte mult timp și nu știu dacă își mai aduce aminte de ea, dar asta vreau să văd astăzi ce și mai aduce el aminte, dacă își mai aduce aminte de Denisa. Și chiar sunt curios, vreau să mai fac așa puțin mișto el, că chiar sunt curios să mai comportă Darusel cu o fată, dacă mai e la fel de fraier, dacă e mai ok, nu știu, sincer. Am și plecat spre diner, chiar sunt curios, chiar să mergem aici, facem repede stânga, mamă, de ciudat, că chiar e Darusel aici, așa, lăsa motocicleta, hai să intru acum repede la el, să merg ușor și trebuie să fac vocea, mamă, stai, să-mi antrenez și eu vocea. Bună, eu sunt Denisa 2012, cred că așa era vocea, sincer, și da, nu o să-i dat Darusel seama la munciul meu, nu știu dacă mai știe, dar hai să vedem ce facem. Ia, uitați-le, el cum comandă aici, ce face? Mamă, deci l-am prins bine pe Darusel, se află fix acolo să comande și acum trebuie să mergem neapărat la Elias, să vă mă, chiar sunt curios, ce mai face asta, să văd dacă l-am prins să mai comande pe aici, ia mă să intru acum.
vreau doi mici, o bere și o înghezată și mai pune și trei burgeri, ok? Ok. Păi ce facem, să-și ia la burger și ia la mic? Mamă, stai să mă pun eu aici la masă, să mă pun undeva la masă, să nu vină ăsta, dar el vrea, mă pun tot la masă asta unde ne-am cunoscut aici, unde s-a cunoscut el cu Denis la 2012. Chiar sunt curios dacă mă observă, asta vreau să văd, dar ia, ce facem ăla, tu stai acolo să comande, ăla nu știe să mai comande, dar Rusule, e cam fraierel, sincer, la modul ce mai serios. Deci da, bă, Federico, 5 minute că ai banii, la, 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 iară-mi ia burger, da, sunt Dariusel, mamă, ia Denisa, ma... la, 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 cu burgeri, da, Denisa, ce faci? Mă, cine ești tu? Ci, bă, nu stai puțin, tu ești comandă Rusel? Da, Denisa, de când nu am văzut, ce fericit sunt. Da, ești fericit, dar eu nu știu ce să zic, pentru că, ai uitat ce mi-ai făcut-o mie, ai uitat ce mi-ai făcut atunci, că m-ai supărat, ai uitat că m-ai supărat? A, pe atunci eram mititel, era mai prost, acum sunt forțos și mai fain. Ce, ești forțos? Eu nu arată mușchii tăi, ești forțos, eu, mamă, dar Rusele, mamă, ce forțos e, mamă, te-ai apucat și de box, te-ai apucat de lupte, dar Rusele, bravo, bravo, ce faci? Băi, nu da, nu da, oameni, nu da, oameni, mă, dar Rusele, mamă, dar Rusele, ești foarte fraier, ești foarte rău, ești foarte rău, dar Rusele, ești foarte rău. Păi tu, scuze, iartă-mă, glumea, uite, ăsta. Bine, gata, ai, prietenul tău, bine, am înțeles, ești fii atent, dar Rusele, lasă-mă să vorbesc, dar Rusele, ce faci, mă, dar Rusele, ce mi-ai făcut? A, bă, eu am fost la școală și m-am mutat la casă, nu, uite, cu, acum stau acolo, nu mai stau acolo, aici, stau acolo. Ce, te-ai mutat la casă, nu mai stau aici, unde ziceai tu că stai aici, mai știi că mi-ai arătat aici, pe geam, dar uite că acum e lumea aici, nu putem să ne uităm. Bă, dar Rusele, fii atent, pune-te aici jos, dar Rusele, ce, bă, stai puțin, tu la ce școală ești, unde ai școala? La școală acolo, în oraș, lângă Bauli, lângă Mal, lângă orice. Stai, cum adică, acolo am și eu școala, suntem, înțeleg că suntem la ce școală? Da, ciocolată, mersi, dar bă, mie nu-mi place ciocolata, că fac, uite, dacă mănânc ciocolata, hai că mănânc pe asta, că e de la tine, nu refuz, dar Rusele, dacă mănânc ciocolata, stai jos, deci fii atent, dar Rusele, eu nu mai mănânc ciocolata pentru că îmi ies coșor, dar Rusele, pe față și se vede foarte urât, nu e bună, nu știai așa ceva, vrei, ai avut în viața ta? Nu, băi, eu sunt dar sunt în 2012, eu nu am coșul, dar eu sunt coșul, eu sunt cel mai fan de aici. Ce, bă, ce zici acolo, dar Rusele, ia ridică-te puțin, că am văzut ceva la tine, mi se pare ceva ciudat, ia stai puțin, întoarce-te puțin. Mamă, ce e asta la spate? Ce e clădita asta? Ce ți-ai pus la spate? A, păi e pelerina mea, că mi-a dat la școală. Ia, ce nu ți-a dat? Eu nu, n-am pelerina, ce am? Eu sunt așa, sunt eu îmbrăcat așa. Are sens, stai puțin, cum adică noi suntem în aceeași școală? Cum adică? Vrei să mergem la școală data viitoare? Da, hai să mergem împreună. Federico, când e gata mâncarea? Alo, nenea! Stai de respect, tu ce-ai comandat? Cum adică? Ai comandat deja, dar Rusele, te-ai comandat deja? Da, gata, Federico, hai, să trăiești! Mă, ce așa ciudat, dar Rusele? Ce faci, bă, dar Rusele, te-ai cumpărat de mâncare, bă, dar Rusele, ce ai făcut, mă, bă, tu te-ai dat de comand acum, mama, dar Rusele, ți-era foame, rău de tot? Da, bine, n-am mâncat de 2 zile, că n-am închis la Rafael, dar cine e Rafael? Că nu mi-ai spus, mă, cine e Rafael, spune-mi? A, e la care trăiam în casă cu bunica, că ți-am zis că trăiesc cu el, da, am înțeles, dar Rusele, dar mai știi că am fost noi la bowling, mai vrei să mergi la bowling, să te fac să fii, dar Rusele, dacă vrei să mergi la bowling, vrei să nu faci că data trecută că mă superi, ai înțeles? Ok, uite, ți-am luat și ție mâncare, că am zis că mulțumesc, bă, dar stai, cum, cum așa ceva, cum i-ai luat atâta mâncare, că nici nu eram venită când ai venit tu, de unde ai comandat, cum ai știut de mine? Bă, eu vreau să-mi iau seșul și nu prietenul meu de Rafael, dar na, ești mai frumoasă decât el, ești mai importantă. Ei, dar, mersi, dar de ce îmi zici mie, de ce vorbești cu mine? Da, cum vrei să zic, nu, gata, că eu plec, dar nu se deja m-a săturat, ești nesimțit. Denisa! Ce mai vrei? Stai puțin! Ai zis tu! Tu ai zis până acum, dar Rusele, că te-ai cumânțit, că nu mai ești prostuț, că înainte și la fel de fraier ești! Te-ai la fel de fraier tu! Nu, dar vreau să te întreb! Te zic, bă, s-a fost, acum mă zic! Ce mă, bă, ce mă, ești nesimțit, tu te dai aici, am ten, pe mine mă cheamă, da, Denisa, îmi spui așa, îmi spui, bravo, ai ghicit! Da, Denisa, uite, mi-ai văzut motocicleta, ai foarte fain! Ce, asta e motocicleta ta, am văzut-o mie, mi s-a părut, când am venit aici, mi s-a părut foarte, foarte tare, mi s-a părut foarte tare! Mamă, eu am venit cu... Că am venit cu mașina, nu, sper să nu mă dau de gol. Dar Rusel, ce faci? Da, e foarte mișto motocicleta, e foarte mișto, de unde ai cumpărat-o? De la magazinul ăla, de mașina acolo l-am cumpărat-o, că l-am cumpărat-o, că am furat-o. Da, dar Rusel, bravo, mamă cât de tare, e foarte, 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 foarte șmecheră, dar Rusel, ce? Am o întrebare, dar cu ce ai venit? Cum adică? Asta e mașina ta? Ce? Nu e mașina mea, eu n-am mașină, dar Rusel, cum să am eu mașină? Ei, cum n-am cum să am eu mașină? Am venit pe jos. Vino la cap. Ce mai vrei? Mamă, ce era asta? Ce? Vino la cap, uite, stai aici, că mă duc să văd ceva. Bă, Rafael, mă unești, mă, ce faci, mă spionezi? Bă, unești, mă! Arată-te, prostule!
Hei, ce faci? Dar să-l ține țipe. De ce țipe așa? La cine țipe așa? Ce? Ce puțin? A, nu! Mașina asta e mașina unui prieten de-amu care ăla lui Rafa și-l caucă, poate mă spionează. Aaa, cum adică te spionează? Păi stai puțin, el de unde știe unde ești tu? Deci m-am dus la el în cameră, el se juca pe calculator și am zis: bă, Rafaele, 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 vezi că mă duc la tare, hai pa, și așa. Și cred că acum mă urmărești de asta. Cum adică? M-am dat de gol, nu e bine, mă dau. Dar Sel, așteaptă. Mamă, cred că m-a dat de gol, nu e foarte bine. Dar Sel, ce faci? Îl dau pe Rafael, mă, ia să-i duc. Dar nu, eu nu, scuze că am intrat așa în casă, ies afară, să vă te așteptă. Denisa, ce? Ia-te, nu vine seara camera mea, uite, am două televizoare, uite, am pula. Care camera ta? Care camera? Bă, pe unde ai intrat, Sel? Bă, prin ușă, ce? Bă, ce, bă, Sel, ce? Asta e camera ta? Da, uite, am un alt televizor aici, uite, ăsta e Gigel. Dar e cam dezordonată camera asta, sincer. Adică tu de ce tot am lucruri, de ce tot am mâncare, dar să le aici, îți place să mănânci? Da, uite, dacă vezi aici în bucătărie, am numai burger, că sunt favoriții mei burgeri. Stai puțin, dar să că mă duc până afară, așteaptă-mă până aici. Da, l-am adus cel mai serios, dar să chiar nu știe să se comporte cu o fată. Credeam și eu că s-a mai învățat, că cred că nu știe mai mare, că știe să se comporte cu o fată, dar el deja îi zice că mănâncă, că nu știu ce, că îi place mâncarea, că îi place toate alea, că bagă în el, că sparge, nu știu, like, mă duc înapoi la el. Mă dau de gol, sper să nu-și dea seama tot. Deci, momentan nu știu dacă și-a dat seama, cred că bănuiește puțin, dar hai să mergem acum înapoi. Dar Sel! Păi, Oane, fii atent, mă, mi-a făcut și eu o spuichiță, mă, așa de frumoasă. Ce zici, Sarusel? Ce zici? Cu cine vorbești aici? E prietenul meu, cheamă Ioan. Salut, Ioan. Ce cauți pe calculator, Sarusel, acum? Nu, n-ai zis să fii. Ce faci pe calculator? Bă, dar asta nu știe să se comporte absolut. Ce? Ai zis ceva? Păi, da, mă, vreau să zic, uite, așa. Stai, scuze. De ce râzi de mine? Du-te aici. Hai că plec, chiar mă super. Bă, tu așa ai făcut și data trecută, ai râzi de mine. Nu ești nesimțit cum fă faci așa ceva. Nu e frumos din partea ta. Dar nu e frumos. Cere-ți iertare acum. Scuze, dar ne-am râzit tine. Că vorbeam cu Ioan și mai zis Ioan că de Rafael ăla, că mi-a zis că... Tu nu vezi că nu știi? Dar în serio, tu mă minți. Tu nu știi ce să mai vorbești de acum. Fă-i mișto de mine. Lasă că plec. Tu mă acasă. Ce vrei? Vino cu mine, că... Hai că vin. Ce surpriză? Cum adică ai surpriză? Ce surpriză ai? Mamă, ce? Dar Sele, bă, mergi mai încet, că mi-e frică. Ce faci? Uite, îmi dau mașina asta, că am cheile. Bă, Denisa, așa! Denisa, am un cadou pentru tine! Ce cadou ai pentru mine? Ce cadou ai pentru mine? De ce m-ai adus aici? Ce e asta? Îmi dau cheia de la mașina asta! Cum adică să... Păi stai puțin, cum adică? Păi, opa, cu e mașina asta? De unde ai tu cheia de la mașina asta? E mașina ta sau cu e? Da, pe mașina la cheia, da. Păi stai puțin și eu nu știu să conduc. Cum? Nu știu, ia-o înapoi, lasă-mă în pace, Dar Sel, mai supărat, sincer, adică eu m-am supărat pe tine, m-am supărat pe tine. Ce? Dacă vrei, mergem la mall, cu te-a... Hai să mergem la mall, Dar Sel, hai să mergem la mall, cât de tare. Dar Sel, de cât timp ai tu permis de asta de motocicletă? De cât timp ai tu motoreta asta? De când ai cumpărat tu motocicleta asta? Asta să ne-am trebuit cu o săptămână, acum 3 săptămâni am cumpărat-o, de ce? Și pe stai puțin, și ai avut o bandă așa ceva incredibil, mamă, cât de tare, e tare rău, dar merge cam încet, mi se pare că merge cam încet ce ai făcut în sală. Păi, Denisa, păi n-ai zis tu că merg pe rapid, i-am băgat. Da, bravo, mersi, uite că ții la viața mea, conduci prudent, bravo, dar înțele. Ce? Ai rățit cumva? Da, am rățit. Dar uite că îmi vine asta în ochi, uite ce îmi bași cu ușa asta, de ce ai asta la spate, ești nesimțit? Hai să merg, hai, lasă-mă în pace. Uite, Denisa, că ajungem acum la mult, uite cum parchez aici, hai, hai să mergem. Stai, Denisa, așteaptă-mă. Arusele, așteaptă-mă și pe mine. Unde mai pleci așa? De ce fugi așa? De ce ești așa entuziasmat? Arusele, unde mai pleci? Gata, hai să mergem. Dar Arusele, unde mergi? Ia să mergi la
mult, mamă, cât de tare e. N-am mai fost de mult pe la mult, dar să le eu sincer. Dar fii atent. Hai să stai, Tarasele. După tine. Nu te duc eu nicăieri, după tine. Unde vrei tu să mergi, Tarasel? De aici, Denisa. Da, Denisa. Tu ai setup de gaming? Nu, n-am setup de gaming. De ce? Ok. Uite, stai aici, unde vorbești cu ăsta? Uite, are radio din ce? Bună ziua. Bă, de ce mă pune ăsta să vorbesc? Bă, dar o să le termina, bă, nu știu ce face. Mamă, dar fiți atenți că el dacă îmi cumpără mie ceva aici, chiar o să-mi cumpere mie la modul cel mai serios și mie îmi convine. Adică Denisa nici nu există, până la urmă și îmi cumpără mie și Tarasel își cheltuie banii, până la urmă și e foarte bine. Da, bună ziua, hai să uităm. Tarasel, unde ești? Tarasel, ce faci? Tarasel, ce faci? Ce faci aici, furi? Tarasel, ce cu sabia aia, Tarasel? Spune-mi, ce cu sabia aia, mână? Ce sabie? Uite că erau cheile. Ah, cheile, dar stai puțin, Tarasel. De ce ai luat televizor? De ce ai luat ăsta aici, calculatorul? De ce l-ai luat aici? Ce mai vrei, lasă-mă în pace. Mă, Tarasel, gata, n-am timp de prostile tale. Hai că plec de aici, lasă-mă în pace. Nu mai vin nicăieri. Ce tipi așa în continuu? Ce vrei? Am o întrebare, te măriți cu mine? Bă, ești terminat, Tarasele. Ce? Rafali! Tarasel, ce faci? Cred că trebuie să iau o pauză de la televizorul ăsta, că deja stau de foarte mult timp, stau de dimineață de aici și m-am plictisit. N-am chef de nimic astăzi, ce-i drept, dar mă duc acum repede la Tarasel să văd ce face Tarasel, să facem și noi ceva interesant, că nu mi-ar de absolut nimic. Mi se pare că se vede și foarte urât afară, parcă vine ploaia, nu știu ce se întâmplă, dar hai să mergem acum repede la Tarasel. Poate facem și noi o activitate mai interesantă, ceva cu Tarasel, ca de fiecare dată, normal. Hai că da, hai să intru acum repede pe Skype. Bă, Tarasel, ce? Bă, stai. Ce faci, bă, Rafale? Bă, tu te mănânci acolo, abri ce faci de? Bă, nu sufla, bă, nu, tu șești pe mine, Tarasel, ce? Bă, stai puțin, bă. Tu de ce tu și ești, mă, Tarasel? Cum ai răcit, mă? Stai puțin, tu chiar ai răcit la modul cel mai serios? Da, bă, Rafael, tu acum mama ta ai venit, stai că vine să vin, mamă! Bă, ce faci, mă, bă, vomiți, bă, ce facem ăsta? Bă, ce facem ăsta, răcit, mie, nu vine să te dai? Tarasel, ce se întâmplă aici la baie? Bă, ce faci, mă, Tarasel, aici, bă, tu cumva ai vomitat în baie? Bă, mai ce, bă, dar, mamă, dar, bă, stai răcit, nu vine să cred așa ceva, nu vine să crede. Ce răcit, mă, Tarasel, cum adică să răcească la modul cel mai serios? Ziceam și eu că fac ceva interesant astăzi, că n-am avut chef absolut nimic și hai că mai fac ceva interesant cu Tarasel care e mort de răcit. Nu știu ce putem să mai facem. Nu mai pot să respir. Bă, Tarasel, ce tu șești așa pe mine? Îmi dai toți microbii ăștia, te vrei să-mi dai și mie răceala, mă, Tarasel? Tu când ai răcit așa? De ce ai răcit? Cum ai răcit? Tu spune-mi mie, cum ai răcit? De la ce ai răcit tu, Tarasel? A, păi nu știu, frate, cred că te-ați ușa că ne jucam mai de și m-a alergat al mine, că m-a alergat tot orașul. Bă, nu mai... Doamne, Tarasel, lasă că plec de aici, te las, te duc, Tarasel, să nu mai, nu vreau să te mai văd. Mai și dai mie, tu povesti că sunt necăjit, uite, aproape mă, stai mine. Mă, Tarasel, cum ai răcit, mă, tu? Cum adică ai răcit de la albine? Ce, mă, te-au alergat albinele alea chiar în tot orașul, mă, Tarasel, chiar în tot orașul te-au alergat albinele alea? Păi da, bă, Rafale, pe mine chiar că m-au alergat. Aolo, Tarasel, nu, că nu mai pot cu tine. De ce tu șești pe mine așa, bă, oprește-te, bă, Tarasel, tu chiar tu șești așa în continuu, nu ți s-a luat, gata, bă, oprește-te, ce mai tu șești atâta? Bă, ce, bă, lasă-mă în pace. Gata, bă, Tarasel, ce te tu pui atâta în pat? Gata, am înțeles, Tarasel, chiar așa de răcit ești, tu nu poți să te mai ridici. Ce să facem și noi, să ieșim afară la aer, să ieși tu puțin aer, Tarasel, să nu mai stai în ăsta aici, unde să nu mai muci pe aici, peste tot, prin toată camera, Tarasel, pe pereți, nu mai muci, că sufli în continuu, ții, dar, bă, Tarasel, tu chiar nu mai poți să mai te ridici așa din pat? Nu, bă, Rafale, de-abia mai poți să mergi la... Da, nici nu mai poți să mai vorbești. Hai, bă, Tarasel, doar nu te-a luat așa de rău. Hai să mergem să facem și noi activitate interesantă, să mergem la mall, să mergem la ăla, să ne arunci în apă, să faci ce vrei tu la club, la ăla, la toate alea, Tarasel, ce? Hai la burger, la diner. Dar chiar, bă, Tarasel, nu ți-e foame așa puțin? N-ai mâncat nimic? Ai mâncat ceva azi de fapt? Nu, bă, Rafale, bă, n-am mâncat nimic, bă. Tu te mulțe, bă. Dacă tu erai răsit, tu făceai mai rău decât mine, bă, tu făceai în toată casa, nu mai muci în casa. Du-te, bă, deja. Nu, că eu trebuie să găsesc neapărat o modalitate să fac pe Tarasel să fie mai voios, mai toate astea, că nu știu, adică nu faci, n-are chef de absolut nimic. Văd că stă numai în pat. Noi ce facem acum? Stăm aici în casă după ce că n-aveam eu chef de absolut nimic, acum chiar nu o să fac absolut nimic și nu o să am chef absolut deloc toată ziua. Hai, bă, că găsesc eu o modalitate să-l fac eu pe Tarasel mai vesel. Bă, Tarasel, ce faci mai aici? Bă, Tarasel, tot în pat ești, mă, nu te mai ridici tu din pat ăsta, Tarasel, rămâi așa blocat în el, nu te mai ridici, nu mai faci absolut nimic. Da, bă, stai. Bă, nu mai. Doamne, bă, Tarasel, bă, ridică
Scoate-mă din pace, stai atât timp, nu te ridici și tu odată din patul ăsta. Nu, bubura, vale, mă tur picioarele așa de rău. De pe s-a mai zis odată, de pe la baia am putut să merg. Bine, bă, Darusule, fii atent, lasă, trebuie să vină cu o idee acum, Darusule, lasă, fii atent, că o să te fac eu acum. Fii atent, Darusule, ce o să-ți fac eu acum. Bă, Darusule, fii atent, acum în momentul ăsta o să te fac eu să te ridici din pat. Fii atent, am eu o metodă, Darusule, o să te ridici din pat. Hai, fii atent, Darusule, ia stai să mă uiți ce aici prin frigider, pe aici, să mă uiți eu. Mamă, bă, Darusule, ce mă pe aici, bă, burger, mulți, bă, bă, Darusule, dar stai puțin, tu numai, De ce te ridica? Bă, nu mâncă bungheta. Darusule, tu mănânci înghețată și tu? Nu, că nu pot să cred așa ceva. Tu mănânci înghețată, Darusule, și tu ești răcit. De ce mai mănânci înghețată că ești răcit? Acum te-ai pus repede în pat. Bă, Darusule, oare este puțin? Câte îngheță? Este puțin, mai vreun. Bă, Darusule, tu parcă aveai foarte multe înghețate. Unde sunt toate înghețatele? A, păi le-am mâncat pe toate. Bă, Rafael, când le-ai mâncat? Când le-ai, ia spune, când le-ai mâncat? Ai mâncat cumva zilele astea? Ieri ai mâncat? Când ai mâncat? Da, deci stai, ieri am mâncat două și alaltă le-am mâncat vreo 6, 7, vreo. Nu, pot să zic că ieri am mâncat 10 și alaltă 6. Cu asta și 8. Darusule, și te întreb eu așa pe tine, oare de unde e răceala asta? Dacă tu ai zis că ai mâncat nu știu câte ieri, nu știu câte alarte, oare cât de unde e să fie răceala asta? Nu de la înghețată cumva? Nu, tu zici că e de la albine, că te-au alergat albinele, dar tu zici crezi tu că e? Păi Rafael, bă, dar înghețata nu te răcește, bă, înghețata îți face leagă ceva să nu mai vorbești. Uite, eu vorbesc perfect, dar n-am. Eu doar răzăcit în coci, n-am să mi-e succes, îmi vine să vorbim, îmi vine să mă obișnesc și n-am. Bine, bă, Darusule, hai că plec, te las aici, poate-ți revii tu până de seara, până mai târziu, Darusule, poate-ți revii. Hai că mă duc și eu și plec acum. Ce mai ai zis ceva? Da, ultimele mele cuvinte, papa, fraiere, așa că hai, pleacă. Cum adică ultimele tale cuvinte, cum adică ultimele tale cuvinte, Darusule, bă, Darusule, tu dacă răcești, tu, doamne, ce gândire ai, Darusule, tu mă crezi că mori, mă? Da, eu nu vreau să mor, așa că uite, te îmbrăcești și hai, papa, fraiere. Iar te-a ridicat, pa, Darusule, parcă nu te puteai să te ridici, hai, lasă-mă în pace, du-te de aici, Darusule. Bă, mie nu-mi vine să cred, că Darusule face mișto de mine, adică nu știu dacă face neapărat mișto de mine, că sincer, într-un fel, pare că e răcit, la modul cel mai serios, la felul la care cum vorbește și tot așa. Dar vreau să fac eu ceva, vreau să fac ceva foarte șmecher, vreau să merg acum că mi-a venit o idee foarte, foarte genială, este cea mai tare idee. Deci vedeți acum că avem noi aici, avem aproape de noi, avem spitalul, ceea ce este bine. Deci vedeți că avem aici ambulanța asta, mama, vreau să încerc să o iau cumva de aici și să-mi iau și haine de doctor, adică la modul cel mai serios ar fi super, super tare. Dar hai să văd aici, poate vorbesc cu cineva sau poate le fur eu, le găsesc eu pe undeva pe aici. Ia să văd cine mai e pe aici. Oh, aici e baia. Ce e, mă, aici, mă, nu e nimic aici. Să vedem în partea asta, poate găsesc aici, mamă, deci dacă găsesc ceva, e un birou aici, mamă, mamă, e un birou, stai să închid ușa. Mamă, și de asta, mamă, pot să mă îmbrac, înseamnă? Ia să iau toate astea, ia să iau toate astea. Oh, nu pot să le iau. Ah, gata. Așa, iau și ăsta, iau și ăsta, iau și astea și le pun acum pe mine. Bam, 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 bam. Mamă, zici că sunt doctor, mă, doctorul Rafael. Mamă, deci acum trebuie să fug repede să nu mă vadă nimeni, că n-am cer voie la nimeni pe aici și trebuie să încerc să iau și ambulanța asta, că nu era nimeni, ce era bine că nu era nimeni prin zona asta. Hai să închid repede ușile aici, să nu vadă nimeni, să nu știe nimeni și să încerc să iau ambulanța repede. Bine, e acasă lângă noi, dar să o iau așa să pară mai credibil, să văd bine. Sper să nu fie Darusule seama că sunt eu. Că vreau să fac așa puțin mișto de el. Bine, dacă aș da seama, măcar poate îl învesele și eu. Așa puțin. Poate să mă ridică, poate mai face ceva, dar nu știu. Hai să lasă mașina asta aici și să merg acum repede la Darusule, să mergem aici în casă. Și hai să văd acum, sunt curios și eu să zic că Darusule la doctor, pentru că eu sunt doctor, dar să nu-și dea seama că sunt eu. Hai să mergem acum repede la el în cameră, să vedem dacă mai e în pat, la modul cel mai. Bună ziua. Salut, copile. Am înțeles că ai o am înțeles că ai o problemă. Ce ești răcit? Ce ai pățit? Da, sunt răcit. Da. Stai, Rafale, tu ești? Ce? Poftim, cum adică? Nu mă cheamă Rafael, mă cheamă Darusel. Ce, bă? Băi, de ce ești în zi, mă, du-te pe aici. Stai puțin. Du-te, rămâi aici. Dacă ai zis că ești răcit, stai puțin că trebuie să vorbesc cu prietenul tău, că m-a chemat aici să vin aici la tine. Stai puțin, așteaptă-mă. Băi, i-am zis că nu mă cheamă Rafael și am zis Darusel din toate numele de pe lumea asta, i-am zis că mă cheamă Darusel, mie nu-mi vine să cred așa ceva. Deja m-am dat gol, cred că. Hai să merg acum repede din nou la Darusel. Salut copilul, băiatul. Deci ce ai pățit? Ai răcit? Ce ai pățit? Am toate bolile, domnule. Cum adică ai toate bolile? Păi uite, nu tușesc. Păi nu tuși pe mine, bă, copile, nu tuși pe mine. Ce vrei? Vrei să te fac bine sau vrei să mă faci pe mine să nu fiu bine? Nu, bă, Darusule, da, mă, da, eu eram, uite, că-mi dau astea jos, vai, mișto de mine, du-te, mă, da, aici, bă, Darusule, bă, tu mai tușești și pe mine și așa tușești, mă, Darusule, bă, vreau să te înveselesc și eu ceva, dar vă că nu, stau tot în pas, stai, nu faci absolut nimic, ești răcit, ești, da, du-te, da, aici, hai că deja mă enervez, bă, Darusule, trebuie să-ți aduc, ești trist, bă, Darusule, hai să mergem la spital, Darusule, te ridici tu din patul ăsta, măcar să mergem la spital, să-ți revii și tu? Cum să te carmă în brațe? Vino, bă, după mine, Darusule, hai să mergem repede la spital, bă, cum să te carmă în brațe eu? Vino, ei, hai mai repede, bă, ce mergi, mă, așa de încet, mă, Darusule, unde mergi? Hai, că ajungem la anul cu tine, așa. Hai, Darusule, repede, vino după mine, hai să mergem la spital, repede, bă, Darusule, vino urgent, Darusule. Rafael, acum am făcut, mă, de rău de ambulanță, stai, fratul cumva? Bă, dar tu ne-ai frat ambulanță!
pare că am furat-o, bă, n-am furat-o, bă, de aici. Du-te, mă, răsile, hai să o duc înapoi, dar răsile, urcă, urcă repede, așa, te duc direct cu ea, dar răsile, să nu ne vadă, bă. Bă, ce faci, bă, nu urca, bă, tu, bă, ce faci, bă? Bă, dar răsile, tu ești puțin, tu parcă nu erai răcit, ce, acum poți să mergi, poți să faci absolut orice. Vino repede, dar răsile, trebuie să o parcăm aici, să o lăsăm aici, dar răsile, că să nu ne vadă lumea, că eu am luat-o așa, n-am. Da, chiar. Stai că vine să vomit. Așa. Gata, bă, dar răsile, nu mai vomit aici. Vino repede, să mergem aici înăuntru, dar răsile, da, am furat-o, ci drept, da, nu, hai că nu ne-a văzut nimeni, dar răsile, trebuie să merg acum repede, stai puțin, stai puțin, vino, rămâi aici, așteaptă-mă aici, dar răsile, că trebuie să duc ăsta înapoi, că ai văzut că am luat și astea și nu mă vede cineva, rămâi aici, dar răsile, așteaptă aici, să nu te duci, să nu pleci nicăieri, ok, hai că înțeles, dar răsile, sper că înțeles, că dacă pleacă el undeva, să mă duc eu repede acum, să duc toate astea aici, că dacă nu le duc, cred că e foarte nașpa pentru mine, la modul cel mai serios, hai le las așa, bam, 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 și gata, acum este perfect, acum hai să merg repede înapoi la Darusel, sper că mai e Darusel aici, că dacă e, nu, dacă nu mai e, deși eu fac curul, la modul cel mai serios, bam, hai că mai speria Darusel, dacă e, bă, Darusel, vă, cât te mai revenit, dar ce pe în picioare? Ce am în picioare? Oh, l-am rămas cu ăștia. Hai, lasă, Darusile, hai că nu vede nimeni, nu vede nimeni. Hai, bă, Darusile, trebuie să mergem neapărat la spital, că Darusile nu se mai poate. La cum ești tu, Darusile, în momentul ăsta trebuie să mergem neapărat să vorbim aici. Bună ziua. Darusile, mai încep. Bă, pui ia sau să rămâi aici. Sau ia loc dacă vrei, Darusile, ia loc acolo. Bună ziua. Vai, ce s-a întâmplat cu băiatul? Darusile, vino aici, ca să-i spui, tu. Vino ușor, vino și spune. Vine și spune tu, Darusile, vorbește tu. Nici dacă nu mai știți, eu am răcit atunci ala, că l-am primit pe fraierul ăsta. Acum am răcit cu totul și n-am venit să știți că vine să vă uită, vine să strută, vine să vorbesc cu toată, uite, că vorbesc și pe nas, doamna, că nu mai pot. Bă, dar să gata, bă, nu sufla, bă, dar să, bă, tu, bă, dar să învață să nu mai tușești așa pe lume, pune-și tu mâna la gură, ce e așa, ești așa neigienic. Îmi pare rău să aud, duceți-vă la domnul doctor în sală să vorbesc cu el. Ok, hai, Darusel, hai să merg. Bă, Darusel, ce faci, mă, aici, bă, Darusel, unde te-ai ascuns, bă, vină după mine, hai repede aici, trebuie să mergem aici, Darusel, trebuie să intrăm aici la doctor, ușor. Darusel, ia, eu cred că trebuie să iei un loc, Darusel, ia loc acolo, rămâi acolo. Bună ziua, domnul doctor, bună ziua. Bună ziua, ce ați pățit? Păi fiți atenți, hai să vă spun, băiatul acesta, Darusel, are o problemă, nu știu, vedeți că e cam răcit, mai tușește, mai face de asta, cred că la cauze, bă, noi, uitați-l. Dar nu mai tuși pe nimeni, Darusel. De cât timp este așa? Păi, Darusel, de cât timp ești așa? Ești dați? Nu, cred că dați, nu l-am mai văzut. Ieri nu l-am văzut, cel puțin. Da, atunci, de când m-a fucărit albinii și fiantele, domnul doctor, acum 4 zile, mă fucăreau niște albinii și fiantele. Eu am alergat tot ăsta, tot orașul și am transpirat și n-a. Eu nu m-am schimbat. La a doua zi, am început să tușesc și n-au. Acum asemănă la a treia zi și mă doare foarte rău, așa că vă rog să mă ajutați. Bă, Darusel, peste puțin și mie nu mi-ai spus absolut nimic de atunci, dacă din zilele alea tu nu mi-ai spus absolut nimic, abia acum îmi spui că, bine, nici nu mi-ai spus, că am văzut eu de dimineață cum erai, Darusel. Trebuia să vin și noi, de când simțeai tu atunci, că acum ești rău, Darusel, dacă se întâmplă ceva cu tine. Păi nu, că prima zi, când a doua zi, n-avea nimica. Păi nu, că prima zi, că a doua zi, că a treia zi, tu te mă dai aici, Darusel, bă, stai mă cu minte, Darusel, stai cu, gata, scuze. Am înțeles să se dau un tratament pentru acasă și copilul să nu mănânci și bei rece, adică înghețată și sucuri. Ai auzit, Darusel, de înghețată, să nu mai mănânci înghețată, Darusel, că oare ce zi? Ia spune tu, Darusel, ce ai făcut tu zilele astea? Spune și tu, spune la domnul doctor, ce ai făcut tu zilele astea cu înghețata? A, deci fii atent, domnul doctor, eu aveam la mine frigider așa, 200 de înghețată, 16 cu 16 și le-am mâncat pe toate. Cum să faci așa ceva? Gata, zic de acum, nu mai ai voie o lună să mănânci înghețată? Ai auzit, Darusel? Adică nu, gata, nu. Bă, unde pleci, mă, Darusel? Bă, stai mă puțin, bă, stai mă pe loc, bă, unde ai fugit, mă, Darusel? Bă, stai puțin, tu parcă nu puteai să alegi, parcă nu puteai să faci nimic. Deci acum, dintr-o dată când zice de înghețată că nu mai poți să mai mănânci, tu gata, te reveni, nu mai ai nimic, nu mai ai răcit, nu mai faci nimic, nu? Nu sunt răcit, deci nu sunt răcit și eu mai vreau să mănânc înghețată. Bă, n-auzi, bă, o lună, Darusel, o lună, gata, o lună, să stai fără înghețată, ce e așa de greu, Darusel, uite, măcar nu ți-ai interzis burgerii, te lasă că mă duc eu acum să-i zic să-ți interzică și burgerii ăștia, că prea mănânci așa în continuu. Păi atunci, gata, nu mă duc, bă, vino de pe aici afară, ne scuzați, Darusel, mă faci de râs aici, uite, doamna aia, doctorița, să uite așa la noi și ce o zice oare? Bă, ce fai mă cu sabia aia mână, iar ai luat sabia după tine? Păi da, asta folosesc mereu la chestii care am nevoie, adică cum ar fi asta? Gata, bă, Darusel, trebuie să urmezi un tratament, nu mai ai nevoie de înghețată, nu mai ai voie la înghețată, Darusel, timp de o lună, Darusel, și fii atent, bă, nu mai mânca burger, că trebuie să, Darusel, trebuie să mănânci ciorbă, uite, te-am pregătit aici o ciorbică, de asta este foarte, foarte călduță, Darusel, și foarte bună, să pregătesc acum. Bă, stai puțin, bă, Darusel, tu ai furat ursulețul de acolo, de la spital? Păi dacă mi-a zis doctorul că dacă sunt cu minte, mi-l dă de tot, yay! A, și tu ce mai cu minte, Darusel, chiar are dreptate, chiar ai fost cu minte, nu știu cum te-a văzut, Darusel, așa cu minte, la unul ce mi-a zis, Darusel, fii atent, ia supa asta, ia supița asta, ridică-te puțin să mănânci și tu, ridică-te puțin, Darusel, uite, poftim supa, iau, Darusel, să spui dacă e bună, ia, îți place, ia, mă, e bună, Darusel? Are gustură, iau înapoi, nu vreau!
iau. Bă, Darusele, ce cum să aibă, mă, gusturul? Tu uite că o mănânc eu acum. Ce zici, mă, tu, Darusele, ia că gust eu acum din ea să văd cât de bun e. Bă, stai puțin, chiar are un gust ciudat. Bă, Darusele, tu ți-ai lăsat mușinii acum, tu ți-ai lăsat mușinii, aici ne simțit? Nu. Nu, de ce? De ce ai râs? De ce ai râs? Spune și mie de ce te-ai întors și ai râs. Spune și mie de ce te-ai întors. Ce fraier ești, bă, tot te mădici. Ha, mă, lasă-mă, Darusele, că deja mai și enerva. Bă, ăsta își bagă muci, își bagă toate astea. Ce mai vrei? Ce cauți așa după mine? Ce mă urmărești acum? Ce vrei să mai faci? Ce mai vrei? Deci, Adana, vreau să zic așa, că am milă de tine și mi-ai bun din supa mea cu muci, îți dau 3 lei. A, mersi, da, îmi dai 3 lei. Și ce pot să fac eu cu ăștia? Ia mă înapoi, Darusele, că deja mai enerva, la modul cel mai serios. Hai, pa, pa, du-te de aici, Darusele, sper să rămâi așa, să rămâi cu răceala asta toată viața. Nu. O să ce? Ha, s-a făcut și seara, mă pun și eu la calculator să voi verific și eu pe aici pe calculator. Totuși, dacă Darusel nu face absolut nimic, dacă e mort, dacă bine, nu e mort, adică bine, sper să nu se întâmple așa ceva cu Darusel, că e cam rău, sincer. Dar hai să mă pun și eu la calculator liniștit, să nu mai, mă, ce s-a auzit? Ce cauți? Ce să fac? Ce să fac? M-am pus iar la calculator. Ca de fiecare dată tu trebuie să vii fix când mă pun eu la calculator. De ce nu mă lai să mă joc eu? Cum știi tu că mă pun eu la calculator? Vreau să zic ceva. Ce mai vrei să mai spui acum? Apciu! Hai, bă, Darusel, să mergem în oraș, să ne ducem și noi la mall, Darusel. Hai, mai repede, ce ești așa bucuros, bă, Darusel, să mergem. Poți să puțin, stai puțin, Darusel. Cartea asta era aici, scrisoarea asta era aici, că eu n-am văzut, parcă nu era ieri. Nu era. De ce? Păi, tu? Nu, eu n-am pus. Ia, stai să văd ce scrie aici. Concurs de construit. Iar concurs de construit, mă, suntem toți noi cei de data trecută, ne-au plăcut foarte mult construcțiile voastre și vă vrem în următoarea ediție. Casă de $1 versus $1,000,000. Stai puțin, Darusele, răbdare, stai puțin. Locația este aceea și în spate. Lasă-mă să citesc, Darusele. Locația este aceea și în... Da, citește tu, că mă deja mai enervez, Darusele. Locația este în aceeași, în spatele casei voastre, vă așteptăm acolo, ok? Rapid! Hai, Darusele, bă, stai, mă, așteaptă-mă, bă, ce, bă, Darusele, ce, mă, ce ești așa emoționat, bă, Darusele, mamă, de ce e locația, trebuie să mergem. Stai puțin, Darusele, așteaptă-mă. Bă, Darusele, stai puțin, trebuie să facem o casă de $1,000,000, Darusele, și de $1. Cum înseamnă asta, Darusele? Ia, bă, Darusele, păi stai puțin, bă, Darusele, dar stai puțin, că eu n-am văzut nimic să scrie acolo de premiu. Oare nu ne mai dau premiu de data asta sau n-au mai scris? Nu știu, bă, Rafine, dar nu pasă, că hai că eu... Bine, hai, repede, hai să ajungem, Darusele, aici, gata. Hai, bă, Darusele, mai repede, ce mai stai, bă, atât de mult, Darusele, greu te miști, bă, Darusele, hai, vino, așa, gata, Darusele, în sfârșit ai ajuns, Darusele, mă, cine așteaptă, bă, aici să vedem, Darusele, că sunt, ce mai vrei? Ce, mă, păi, Darusele, suntem la alt concurs de construit, nu mai suntem cu camere de gaming. Logic, tu unde vrei să mai faci casa dacă nu mai era camera? Darusele, dacă camera asta era încă aici, tu unde mai aveai loc să faci casa? Spune și mie. Așa, să te întreb, sunt eu de curios, așa, Darusele, nu te întreb de altceva. A, nu, dar lasă să construim, mai! Hai, Darusele, bă, deja, ce mai bă, Darusele, ho, gata, era tare, era tare. Bă, Darusele, stai puțin, uite-te puțin aici, Darusele, că am văzut. Bă, Darusele, bă, așteaptă, bă, unde te-ai dus, mă, Darusele, vino aici, fii atent. Uite-te puțin aici, că edita mai chestul și mai încă un chest lângă, Darusele, pe câte chestii, ia să mă uit. Mamă, Darusele, e plin, pe chest, de data asta o să fie mult mai șmecher, Darusele, înseamnă că facem chestii super stare, ia să vedem ce e aici la un doar, mamă, e mai puține, da, ok. Dar mai bine furăm noi chestiile astea și ne facem noi o casă mai bună. Bă, Darusele, nu știu dacă putem să furăm chestiile astea pe aici, că ne văd oamenii ăștia pe aici, nu știu unde sunt, Darusele, că ăștia sunt secret, Darusele, nu știu, hai să vedem și în partea ta, Darusele, să vedem ce se află, dacă... Mamă, și la tine la fel, bă, du-te, bă, de aici, Darusele. Bă, ai ăsta plin? Mamă, tu cred că ai mai multe decât mine, Darusele, cred că ai mai multe decât mine, asta e să mă uit. În partea... Da, bă, Darusele, bă, câte ți-au pus, bă, ție, Darusele, vezi că ai, uite, vezi, uite, că te avantajează, Darusele, vezi că ești mai fraierel, așa. Darusele, toată lumea ține cu tine, bă, și tu zici că nu ține nimeni cu tine, Darusele, uite cum țin oamenii ăștia să câștigi tu, Darusele. Bă, dar puțin, că tot a venit vorba de câștig, ce câștigăm, ia, au pus ceva sau n-au pus, ia să vedem. Mamă, încă e un chill, deci încă e... Mamă, Darusele, încă avem 32 de ăștia. Data trecută cât am avut, mă, tot 32 sau 64, că nu mai știu. Bă, dacă am mult vorbești, vă lasă-mă, bă, și pe mine ne simțitele. Gata, șef, hai zi. Normal că pune mie mai bune, bă, că na, eu îți răci și na, are milă de mine, mă, bus, n-ai ce să faci. Gata, Darusele, începem să construim aici prima casă, Darusele, casa de $1, Darusele, spune dacă ești pregătit, eu am luat toate materialele și sunt pregătit de luptă, Darusele, da, mă, da, ia să văd ce faci, mă, tu, Darusele, ce faci tu pe aici, ia, mamă, Darusele, te apui, gata, nu fac nimic, lasă-mă în pace, te-am pus și lemn aici să nu mai vii, Darusele. Hai, Darusele, să ne apucăm aici de construit, e o casă de $1, Darusele, aici nu ne chinuim noi foarte mult, dar cine face mai frumos, Darusele, că trebuie să facă cineva mai frumos, adică nu te chinui, dar totuși trebuie să faci frumos, Darusele, spune-ne și nouă, spune și mie, Darusele, ce faci tu acolo, dacă faci ceva șmecher, cum le faci, cum le gândești? Ce? Fiate, la 33 împărțit la 2, rapid, 33 împărțit la 2. Bă, e cu virgulă, cu dalea, Darusele, de ce mă întrebi așa ceva? Ce vrei să faci? Ce cauți tu acum? Ce faci? Faci calcule simetrie, Darusele, te-ai apucat de simetrie, parcă nu făceai tu simetrie și de-astea, Darusele. Ce îți vine ție acum, dintr-o dată? Bă, Darusele, vezi că fac o chestie aici, n-am mai făcut nici în viața mea, mamă, Darusele, cred că m-am îmbunătățit, știu să construiesc, fac chestii șmechere aici, Darusele.
Dar și bă, Rafael, și eu m-am îmbunătățit, nu? Da, dar Rusele, nu știu, hai să vedem dacă te-ai îmbunătățit, că eu nu știu. Mamă, dar vezi că am făcut aici o chestie, mamă, dar trebuie niște slaburi, dar Rusele, hai că iau eu din inventar, trecinți așa puțin, dar Rusele, am voie, îmi dai și mie voie? Nu, n-ai voie, n-ai voie! Bine, n-am voie, hai că n-am voie dacă e, l-am luat. Așa, bun, așa, să, ce, mă, nu mă, vorbeam aici cu oamenii de runda trecută, dar Rusele, pentru că le-a plăcut la oameni foarte mult, dar Rusele, scria toată lumea în comentarii că amândoi am făcut foarte frumos meciul trecut, adică la alea cu camerele de gaming, dar Rusele, chiar le-a plăcut la oameni, nu știu de tine dacă ți-a plăcut, dar Rusele, ce părere ai avut de construcțiile ta? Ți-a plăcut, da, ți-a plăcut construcția ta, ție, dar Rusele, nu ți-a plăcut, da, mea, logic, nu-i așa? Deci, mamă, dar Rusele, bă, ce fac mai aici, mă, dar Rusele, că nu știu ce casă fac, dar fac aici, dar Rusele, ce mai șmicheră casă din lume, uite, deja m-am apucat. Bă, Rafale, suferi și bă, Rafale, cu ce fac aici, bă, e perfect, este moa! Este moa, dar Rusele, bine, chiar sunt curios ce faci tu aici, dar și eu sunt curios ce mi-iese mie aici, că nici eu nu știu ce o să-mi iasă, pentru că fac o chestie aici, nici eu nu știu, dar Rusele, sincer, la moment ce mai serios, nu știu ce. Înainte să vă arăt construcția pe care tocmai am făcut-o, vreau să vă spun, cred că este cea mai frumoasă casă din Minecraft pe care eu am făcut-o în viața mea, la modul cel mai serios, dar vreau să vă zic că încă n-am făcut interiorul, am făcut doar exteriorul și la 3, 2, 1, vreau să vă arăt și uitați cam așa arată, sper să nu râdeți de mine, adică mie mi se pare că e una dintre cele mai șmechere case pe care eu am făcut-o, cam așa arată în exterior, ce vrei, dar Rusele, ce vrei, eu am făcut cea mai șmechere casă, dar Rusele, te bat deja de la prima, nici nu mai are rost să mai fac pe ultima, dar Rusele, pe aia de 1 miliard, de 1 milion de cât o fi, dar Rusele. Ce bună mai e de caca ca toate de caca. Bă, tu te mă dai aici, dar Rusele, că de fiecare dată am câștigat eu, dar Rusele, cum adică toate sunt așa nașpa, cum adică, că de fiecare dată am câștigat. Dar fii atent, dar Rusele, acum vreau să mă ocup și de interior, bine, acum ceva în exterior, că mai am aici niște chestii de completat pe care încă nu le-am făcut, dar le facem, uite așa, foarte, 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 foarte tare. Și acum, dar Rusele, pot să zic că eu pot să mă duc direct în interior să fac cea mai șmecheră casă, pentru că tu nu ai idee de așa ceva, dar Rusele, tu chiar nu te aștepți, dar Rusele, n-ai idee ce am făcut eu atâta, zic, n-ai idee, o să te bag plejer. Cu minciunile tale, du-te nici cu minciunile tale. Bine, mă, dar Rusele, minciuni, dar fii atent, dar Rusele, fii atent, o să vezi tu că asta o să fie cea mai șmecheră chestie pe care eu am făcut-o în viața mea pe Minecraft, dar Rusele, mă, dar nu mai știu ce să mai fac pe aici prin interior. Dar nu, nici nu contează interiorul ăsta la cum arată în exterior, dar Rusele, 100% am câștigat tot videoclipul de acum. Bă, Rafale, mai nebunim, mă, cu casa ta, mă, las că o să vedem la final, ok? Bine, mă, dar Rusele, la final vedem. Bun, dar Rusele, deci am mai pus un mic covor așa aici, am făcut un covor și trebuie să mai pun și eu aici niște cărți, dar Rusele, că noi citim, dar Rusele, suntem, ne ducem la școală, citim, facem totul frumos, dar Rusele. Adevărat, dar Rusele, da, păi normal, nu e așa, nu e așa, dar Rusele? Da, bă, dar stai, mă, că, gata, bă! Ce faci? Ce, mă? Stai, gata, am reparat! Bă, dar Rusele, tu strici acum, bă, dar Rusele, ce construcții faci, mă, dar Rusele, n-ai nicio șansă, bă, fii atent, eu ți-o las așa, nu mai fac absolut nimic la ea, pentru că nu mai are rost să mai fac absolut nimic, mamă, cum arată și aici deasupra. Totul este foarte, foarte genial, mie îmi place la mod cel mai serios, dar Rusele, în cazul ăsta aș locui acum, în realitate, dacă ar exista, aș cumpăra-o pe lot, dar Rusele, nu cu un dolar, ci cu 1 milion de dolari, dar Rusele, nu știu de ce, bă, dar Rusele, casa asta arată prea genial, nu știu, nu e de un dolar, dar Rusele, nu e de un dolar, dar Rusele, casa asta, deci arată prea genial. Cum adică, bă, Rafale, nu-i de un dolar, abia câștigam, mă. Cum adică, mă, nu, dar Rusele, nu e de un dolar, bă, dar Rusele, e de un dolar, da, gen, e de un dolar, dar Rusele, pentru că la aia de 1 milion de dolari, dar Rusele, folosim chestii care nu sunt în Minecraft, gen așa, cu casă, ca realitate, să avem pat, ca realitate, să avem frigider, să avem, dar aici sunt doar astea din Minecraft, dar Rusele, da, aia se numește de un dolar. Tu nu ți-ai dat seama, dar Rusele, până acum, oare de ce n-avem noi de-astea mai șmechere la asta? Tu nu ți-ai dat seama? Nu știu, ok. Dar sunt cu ochii pe tine. Bine, dar Rusele, fii cu ochii pe mine. Bă, stai, bă, stai, unde ești, mă? Cum adică ești cu ochii pe mine? Bă, dar Rusele, tu unde ești, mă, dar Rusele? Mă, tu ce fac? Mă, ce-a făcut, mă, stai? Bă, ce mă asta, mă, dar Rusele? Ce-ai făcut, mă? Ce-i cu intrarea asta aici? Bă, gata, lasă-mă, nu te uita. Gata, bă, dar Rusele, fii atent. Acum trebuie să ne arătăm casele. Chiar sunt curios ce ai făcut tu și vreau să mergem prima oară la tine, dar deoarece, dar Rusele, vreau să te las ultima oară la mine, pentru că, dar Rusele, bă, e prea genială casa asta. Eu mă laud prea rău cu casa asta. N-am mai făcut în viața mea o casă așa pe Minecraft, dar Rusele. Ia, mă, ia, mai. Nu, la tine, nu, te rog. Deci da, la tine, mergem prima oară la tine, dar Rusele. Hai, 3, 2, 1. Stai. Pe Rafale, bă, eu nu vreau să merg acasă, că n-a dat nimeni like, ok? Ce? O să-i puțin, cum adică? Ce zici? Mai zi o dată, dar Rusele. Pe, bă, uite, acum sunt unul la videoclip care n-a dat like. Cum adică? Stai puțin. Ce, mă, să uită cineva la videoclip care n-a dat like? Cum să nu dea like, bă, dar Rusele, lasă că acum fii atent, dar Rusele. Îl așteptăm 3 secunde. Ia, spune ceva. Ce vrei să-i spui? Deci, bă, Gile, dacă nu dai like, eu vin peste tine, ok? Da, gata. Hai, bă, dar Rusele, chiar sunt curios. Ce ai făcut tu? Vreau să văd construcția ta și invite-mă, te rog, în casă, dar Rusele, ești gazda mea, sunt toate petele tot, dar Rusele, hai, 3, 2, 1. 3, 2, 1 și...
Ia, ce e asta? Casa lui Darusele 2012, ia mă să văd pe așa prin exterior. Mamă, ce e pe asta, bă, Darusele? Bă, ce ai făcut mai aici, bă, Darusele? Ce bază e asta, Darusele, așa de... Bă, Darusele, tu ai făcut așa o bază, mai așa, zici că ești la militarie, la asta, ce e aici? Bă, ce e asta? Bă, de ce așa afară? Bă, așa am pus, bă, și da, ghicii de militari. Place, ia zi, îți place frumoasă? Mă, ce ai mai aici? Bă, îți place, mă, mai repede, hai rapid, rapid. Hai că, bă, Darusele, n-am înțeles nimic din ce ai zis, în fine, nu mai interesează asta. Hai să vedem aici, deci casa lui Darusele 2012. 1 și ia deschide, ia deschide. Mamă, ce e mai aici, că mă blochez în ăsta, bă, Darusele. Bă, Darusele, tu nu știi nici Dimitrie. Ce e, mă, asta, bă, Darusele, tu nu vezi că mă blochez? A, de fapt, stai, că e din vina ușii, Darusele. Ai trebuie să schimbi ușa. Bă, ce te făcut aici? Ce e, bă, asta? Mamă, te pun jacuzzi. Bă, Darusele, păi tu spui jacuzzi, mă, la asta, bă, Darusele, păi eu... Săraci de duș ăsta. Cum adă săraci? Că uite de cât de șmecher e ăsta, Darusele. Uite cât de șmecher e ăsta, cum e tot săraci, bă, toți bagi joc de mine pe. Uite, Darusele, tu ai pierdut zici de mine că $1, $1, Darusele, dar uite, ce dolari la tine? Păi uite, ți-ai pus ăsta de gold, Darusele, bă, ăsta e $1 la tine? Bă, nu, bă, Rafale, uite. Asta e de culoare galbenă și apa asta, asta e apă din mare, bă. Mamă, din apă, bă, din mare, pe da, e de să dai, dă $1, am înțeles, zici acum din dolari. Să vedem ce e aici, ce e aici. Mamă, Darusele, bă, bă, pește, mănânci pește. Bă, Darusele, stai puțin, tu ai supă, parcă nu-ți plăcea supa, Darusele. Păi cum adică? Pe săraci au supă că n-a. Ei n-a ce să facă. Păi bine, dar zile taci odată. Hai să vedem. Mă, dar ce e asta? Ți-ai vedere la mare? Ce-ți faci aici? Să faci cu aerisire? No, să intre băzăunile? Să intre toți gândacii prin casă? Dar zile pe acolo, pe geamul ăla? Păi închide-l și în partea cealaltă, că la fel ai făcut. A, am înțeles acum de ce ai făcut tu așa, dar zile, pentru că ai jacuzzi ăsta și e saburi, mă, și trebuie să iasă afară. Da, mă, dar zile, ești deștept. Ia să vezi ce mi-ai făcut aici. Dar zile? Ce? Asta ți se pare ție că e de $1. Tu nu vezi că ai un ăsta care nici măcar nu e bloc din Minecraft? De fapt, stai că nici ăstea, dar zile, nici ăstea nu sunt din Minecraft, bă, toți bagi joc de mine, bă, dar zile, asta nu e de $1. Dar zile, bă, nu mă interesează prima rundă, am câștigat, dar zile, nu mai are rost să mai arăt, dar trebuie să-ți arăt neapărat. Ce? Ce? Bă, Rafale, băi, nici frate, uite, eu m-am chinuit. Bine, gata, dar zile, da, te-ai chinuit, gata, dar zile, înțeleg, da, mă, dar ești mecher, îmi place. Nota, fii atent, îți dai dulap acolo, bă, nota, mamă, uite, mamă, ce haine ai tu pe aici, dar eu să le vezi că sunt cam înghesuite hainele astea aici. Deci nota la asta, bă, dar eu să le, nu știu ce să zic, sincer, foarte fate, dar e ok, sincer, ai tot ce trebuie în casa asta, nu, și hai să-ți dau nota 7, dar eu să le dau nota 7. Yeee, te iubesc! Bă, cum adică? Apă, Rafale, arată casa cât... Gata, ți-o arăt, dar eu să le, 3, 2, 1, tot mai la o dam și eu o să-ți placă, dar eu să le, uite. Mamă, ce fani, Rafale, cum ai făcut-o, bă, hack, ai folosit hack, bă, iară? Mă, chiar îți... N-am folosit niciun hack, dar să le, bă, chiar îți place, mă, chiar îți place? Ia stai, e plin! Bă, nu e la un milion, bă, aici, la un dolar, dar să le, la un dolar aici, uite, dar să le îți place? Da, ia stai, îți același chestii! Mamă, Rafale, ce frumos ai făcut-o, ia! Bă, deci chiar îți place, dar să le, mamă, ce bucuros sunt, bă, dar să le, chiar îți place, mă, duci mai serios sau faci mișto de mine? Bă, Rafale, dar parcă era la un dolar, na! Să fac din materialele mele, puteam să o fac și eu, așa de frumoasă. Dar na, eu am făcut așa mai din abi. Și te-ai făcut o tita mai, bă, Rafale, bă. Păi normal, Darusele, da, bă, chiar îți place, Darusele? Nu, bă, Rafale, bă, tu chiar crezi că o să pleacă, mă? Ce, mă, nu-ți place, mă, cum adică, mă, ți-e, bă, ție nu-ți place, tu, bă, îți bagi joc de mine, mă? Eu porcărie, Rafale, hai, lasă-mă-mi pace cu bani. Ha, mă, du-te, mă, da, aici, bă, Darusele, hai, mă, bă, la modul cel mai serios. Uite-te așa și pe aici, Darusele, uite cât de șmechere totul. A, uite că n-ai văzut asta, uite aici ce mișto arată, Darusele, totul. Bă, nu le... Nu pasă, le arunc în apă. Bun, bă, Darusele, fără nicio glumă, Darusele, vreau să-mi zici părerea ta sinceră despre casă. Ce note îi dai, Darusele, că asta vreau să o audiu. Ți-am dat nota 7, e o casă ok, dar vreau să-mi zici tu aici, pentru că mie îmi place geniale, cea mai șmecheră casă pe care am făcut-o eu în Minecraft, Darusele. Bă, Rafale, fii atentă. Acum, serios, accept pactul ăsta în care tu o să faci numai casa asta, să fie casa asta frumoasă, ok? Și ce? O lași, și o să dau ceva. Și o să mai jachi, foarte frumoasă. Bă, eu n-am înțeles nimic din ce ai vorbit, Darusele, nu știu ce ai zis, dar vreau să aud nota, ia zi nota acolo. Deci, accept pactul. Ce pact, mă, bă, zi, mă, nota, mă, ce, nu, eu nu înțeleg nimic din ce zici, dar să zi nota, asta mă interesează, okay. Pe mine nota mă interesează. Ok, îți dau nota 10 și acceptam pactul, deci eu că ți-am dat nota 10, tu nu trebuie să distrugi casa, ok? Aici o să stea mereu și o să... Pe cum adică, mă, tu vrei să concurezi cu asta și la $1,000,000? Da, uite, fac eu aici o arenă nouă, fac eu, dar nu fac așa mai în spate aici, că n-ai mai ușor în spate, ca să asta nu se mai așa, să fie amintire pentru noi, că ai făcut cea mai bună casă în ăștia 2 ani, ok? Bine, mă, dar să le mersi, bă, dar chiar mie îmi place la modul cel mai serios, bă, nu mă așteptam să... Adică, bă, așteptam, normal că să-ți placă, dar nu mă așteptam să și recunoști, Darusele. Gata, mă, Darusele, acum trecem la casa de $1,000,000, Darusele, casa mult mai șmecheră, care o să fie mult mai tare, sper eu să fie mult mai tare, Darusele, pentru că mie prea îmi place prea mult, Darusele,
cum am făcut eu pe cealaltă, dar din exterior nu știu ce să zic, că n-am nicio idee de formă, așa, dar tu te-ai apucat, ia spune-mi și mie, spune-mi ce faci tu, că poate am și o idee așa din ce faci tu. Deci, frate Rafali, eu fac cu roz, dacă fac cu roz, da, deci eu fac cu roz și na. Matica, să faci mă cu roz, bă, dar Darius, tu ce ca să faci mă acolo, Darius, faci casa lui Barbie, ce faci acolo, vrei să facem casa lui Barbie și casa... Ah, deci am înțeles, uite mă, Darius, vezi că ți-ai dat... Ai zis că ești fată, Darius, deja ai zis că ești Barbie, înseamnă că ești fată, Darius, am înțeles, bine că ți-ai recunoscut deja, Darius. Băi, eu nu știu ce formă să fac aici la casă, Darius, n-am absolut nici cea mai mică idee, dar încerc să fac ceva super, super tare, Darius, că nici la aia n-am avut o idee și totuși mi-a ieșit ceva, poate mi-a ieșit ceva mai șmecher, poate nu, dar pe exterior nu știu ce să zic, dar pe interior o să fie mult mai șmecher, pe interior 100%. Eu am văzut pe YouTube că faci un tutorial cum să faci case ca să-ți bați câinii, ca cicatrici. Bă, Darusele, ce vorbești pe acolo? Bă, Darusele, nu mai vorbi așa ceva, la ce te uiți, mă, tu pe YouTube la toate prostiile? Trebuie să-i zic mai cât, Darusele, să-ți interzică toate jocurile. Acum am stric. Bun, gata, Darusele, eu am terminat casa prin exterior, nu și prin interior. Trebuie să mă ocup imediat de interior, dar în 3, 2, 1, oară la oameni, Darusele, și cam așa arată casa. Tu încă nu-ți dai seama, Darusele, tu încă nu știi ce am făcut, Darusele, dar stai puțin, că eu am văzut ceva la tine, bă, Darusele. A, nu mai văd nimic. Bă, Darusele, nu parcă ești un beaker mai sus, mai devreme? A, da, bă, încă ești, bă, Rafale, nu vezi, știu? Nu-l văd, stai că mă dau, a, mai aproape, trebuie să vin mai aproape. În fine, Darusele, nu mă interesează ce ai făcut tu, pentru că încă sunt la casa mea și încă n-am terminat-o. Deci cam așa arată prin exterior, Darusele. Arată super tare și am făcut și aici o mică intrare așa, să te duci direct în mare prin spatele casei. Eu zic că arată super, super genial, deci cam așa arată. Dar acum hai să intrăm în interior și trebuie să mă gândesc cum să fac aici în interior, Darusele, să pun toate lucrurile, că chiar n-am nicio idee, dar așa arată și prin interior. Ce o zic, Darusele, te bas 100%, nu știu de tine, dar... Rafa, eu acum am fac ceva. Bă, Rafale, acum am fac ceva foarte perfect. Eu să-ți placă, bă, o să fie mai bună decât casa ta aia de nab. Ce, mă, Darusele? Bă, Darusele, stai puțin. Cum adică casa de nab? Că sunt la casa de 2 miliard, Darusele, aici 2 milion, pardon. Cum adică, bă, tu chiar, bă, Darusele, tu chiar ești așa încrezător? Bă, e bine că ești optimist, Darusele, cu tine, dar o să te asigur că nu o să câștigi. Mai ales la ce am făcut prima oară și cu asta nu o să te bazi de nou. Nu mă bazi deloc. Ce mai vrei? Ce mai vrei? Bă, Rafale, dacă crezi tu că a fi răcit înseamnă că ești mai prost, pe nu. Dacă eu sunt răcit, sunt mai puternic. Eu am puterea. Darusele, este cel mai bun. Aia! Nu, că Darusele cred că chiar a nebunit, a răcit și a nebunit, nu știu, eu nu-l mai înțeleg pe Darusele, nu l-am înțeles nimic din ce a vorbit, bă, Darusele, nu te înțeleg ce vorbești, Darusele. Păi dacă am răcit, bă, Rafale, normal că nu mai pot să vorbesc dacă am răcit. Gata, Darusele, într-un final am terminat și eu toată construcția, Darusele, cred că am stat peste o oră la modul cel mai serios, Darusele, nu știu de tine dacă ai terminat, dar acum hai să le prezint și la oameni, Darusele, pentru că o să fie cea mai tare construcție din lume și nu o să ai nicio șansă asupra mea, Darusele. Hai, bă, tată, că te aștept de 7 ore, nu, ce, ce mă, ai terminat, Darusele, stai puțin să le prezint și eu la oameni, Darusele, și după îți prezint și ție, sau vrei să... Hai, fii atent, Darusele, nu prezint la nimeni, dar îți prezint ție prima oară și hai la mine ca să vezi și tu, Darusele, să vadă și toată lumea, dar Darusele, promis că ești cu minte și mă las să explic. Bine, ești cu minte, Darusele, ai 3, 2, 1 și ia uite, mă, Darusele, cum arată asta. Bă, dar dacă mică e, frate, cream că o să fie așa mai lungă, mai mare. Care, mă, că e mare, e mare, bă, Darusele, vino, fii atent, vino, că uite, ești în spate, Darusele, vino, nu intra înăuntru. Ce, bă, ce, sunt câini, da, sunt câini, ia. Aș grive, e manios. Bă, nu mă treabă, ieși afară, nu mă treabă câine, bă, Darusele. Bă, Darusele, fii atent, vino pe aici, că am să-ți prezint și în spate, Darusele, unde e intrarea deschisă la mare e casa asta, Darusele. Avem și zlonguri, avem de toate, te bagi direct în apă, te bălăcești după vila și zlong pe aici. Ia, Darusele, sari, mamă, cât te știi, Darusele, vină, bă, încoace, să nu te nești. Bă, tu, bă, Darusele, spune-mi dacă ești pregătit, dacă vrei să afli ce se află în interior, pentru că în 3, 2, 1, Darusele, eu o să te duc fix acum în interior. Ok, stai să mă pregătesc, stai să mă pregătesc. Pregătește-te și uite-te la bă, ăsta, unde te ui, bă, ce fac, bă? Bă, ce fai, mă? Bă, ce fai? Doamne, bă, dar să le ce comicară cu aia pe cap, dar să mă mai repede, nu te mai pregăti cu nimic, hai, dar să vezi. Hai, și dar să le ia, uite. Mamă, bă, ești de bună ca bă, Rafale. Ia unul, mamă, un setup, mamă. Bă, uite. Bă, poate mă prefera bă, Rafale, de că nu-mi dă mă de asta. Bă, tu fai mișto de mine sau de ce vorbești așa, dar să vorbești și tu normal, dar să ce vorbești așa? Tu fai mișto de mine, ia uite. Uite, dar să deși ai, hai să-ți prezint, lasă-mă să-ți prezint. Hai să ne jucăm, gata. Bă, n-avem timp de joacă, dar să vină repede, lasă joacă. Te prezint aici, avem o masă de asta de hockey. Aici avem partea unde eu dorm, uite ursulețul ăsta gigantic. Uite aici am oglinda asta, Darusele. Îți place, mă? Bă, nu-l fura. Lasă, fii atent. Uite aici patul, Darusele. Uite frumos tot. Ce vrei? Nu, lasă acolo. Nu. Darusele, uite și în partea asta, uite, avem aici consola, televizorul, tot stai aici foarte, foarte frumos. Aici avem un mică bibliotecă aici și aici avem biliard, Darusele, foarte, foarte tare. Ce părere ai tu de toată de partea asta? Ce părere ai de partea stânga a casei acesteia? Mă, uite,
uite, bă, jacuzzi aici, bă, dar stai, bă, dar bucătărie n-ai, dar WC-ul n-ai. Cum adică, bă, bă, tu nu vezi astea pe aici, dar răsule, tu nu le vezi, nu le vezi, uite, WC-ul, uite la aici, uite, foarte frumos aici, ai toate, tot ce-ți trebuie, uite, ai și aici bucătărie, ce-ți mai trebuie mai mult de atât, ai tot în casa asta. Bă, Rafale, tu faci caca aici, am propria ta casă, sunt numai la tine, bă, Rafale. Cine să uite, bă, dar răsule, că tu nu vezi că am cortinele trase, uite, le trag de tot, dar răsule, uite, le trag, le dau tot ăsta, stai că mi-am distrus asta, dar răsule, uite, gata, cine să mă uite la mine acum, gata, nu se mai uită nimeni. Dacă tu ești la baie, ia stai, stai tu pe WC-ul, Rafa. Așa. Și tu, păi, eu intru și te văd în cap, ce faci, mă, Rafaele, bă? În ce să mă, bă, dar răsule, bă, dar răsule, tu nu te auzi, bă, dar răsule, unde, bă, tași-mă odată, bă, dar răsule, bă, dar răsule, mi-ai promis că mă lași să-ți explic aici, să vezi cât de frumos e. Uite, în partea asta, uite, avem o bucătărie, ce părere ai tu de bucătăria asta? A, îmi place, bă, bucătăria aia, ce de mâncare, burger, bă, n-ai mâncare, bă! Ba da, uite, frigiderul aici, dar lasă-l, dar răsule, nu, că n-am pus nimic acum, dar răsule, lasă-le acolo, uite, tot, setup-ul, ce părere ai tu de setup, uite cât de frumos e, cortine cu toate astea, dar răsule, ce părere ai? Bă, Rafael, mi-mi place. Băi, chiar tare, dar na, lipsește câteva probleme. Ce lipsește, mă, dar ce să mai lipsesc? Că cam tot ce trebuie în casă. Ce lipsește? Păi, bă, Rafael, ai făcut așa tot într-o casă. Bă, o cameră n-ai. Păi cum, bă, băi, toată asta e casă compactă, dar răsile, e foarte frumos, dar răsile, uite, cea mai șmecheră casă din lume, dar răsile, uite, pe aici, ieși afară, cum aici pe acolo. Dar fii atent, dar răsile, vreau, uite-te la mine, bă, uite-te, mă, vino aici. Vreau să dai notă la partea stângă, la partea dreaptă și la casa totală, pe exterior, pe interior, peste tot. Ok, deci pe partea stângă, uite, stânga aici, dar răsule, tu nu știi să numeri. Stânga mea. Îmi place setup-ul frumos aici, uite aici așa bucătărie, dar nu-mi place că uite, ai așa ce puteți să faci o casă cu mai multe camere, nu, o casă normală, că asta nu e casă. Pe ca, bă, o cameră mare cu tot ce ai tu nevoie, dar răsule, zice nota, de aia asta te-am întrebat, nu te-am întrebat altceva, te-am întrebat doar de notă, zi doar nota, doar nota. Partea asta îți dau nota 5, că nu-mi place din casa la WC-ul ăsta. Dar partea asta, bă, partea asta iubesc partea asta, uite, ursulețul meu favorit, aici unde vreau să zumim ăsta favoritul meu, aici dulapul meu. Așa, bă, dar răsule, bă, eu ți-am zis ce notă dai, nu, bă, ți-am zis doar nota, zi nota, nota în partea stângă, nota în partea dreaptă și nota totală. Deci aici nota 8 și acolo nota 5. Și nota totală? La tot și exterior și interior, tot, toată casa, tot ce am construit? Ia ghicește! 8. Să ghicească oamenii în comentarii, ok? Să ghicească ei! Bine, hai să ghicească oamenii în comentarii, dar răsule, bă, nu, băi, dacă ghicesc oamenii, dar răsule, tot oamenii trebuie să voteze cine a făcut mai frumos, acum trec la tine. Ce vrei? Deci eu dau nota 7. Bine, mă, mersi. Bă, dacă tu îmi dai nota 7 la asta când mi-ai dat, mă, când nici nu mai știu, mi-ai dat nota la asta, măcar ce nu mi-ai dat? De ce? Mă, e bine, mă, hai să mergem acum la tine, dar ce e, mă, asta, bă? Ce e, mă, asta, bă, dar răsule, asta e cafea și la tine. Bă, bă, Rafael, ești că vino. Asta te că ea a trecut, hai că făceam și eu puțin mișto. Mă, ce, bă, aici, bă, dar răsule, mă, mașina, ți-ai făcut și tu mașină, bă, ce mai aici în partea dreaptă, animale, ai cai, dar răsule, ce-i, bă, aici, bă, când scai cu diamante, cu toate, uite și un câine acolo, ce, mă, ce, mă, mai? Așa nu intrăm, bine, nu intră, ia să intrăm, casa lui Darius în 2012, zici ce? Da, bă, Rafael, nu intră. Nu intru, ce vrei, ce mai vrei să mai fac, de ce să nu intru? Păi tu-s papuci jos! Ce papuci, mă, n-am nicio papă, păi, doamne, Darius, ia, ce scrie aici, casa, stai puțin, casa lui Darius 2E0012, bă, ce 2E, bă, Darius, tu nu știi ce scrie, hai, lasă-le așa, hai să intrăm în casa, Darius, vreau să intru, 3, 2, 1, ce mai zim? Da, vezi că am ușa automat, uite, hai, intră! Da, bravo, hai, bă, ce mai aici, bă, unde mai tu mai aici, bă, ce, mă, ce e pe asta, bă, dar răsule, ce-ai făcut mai aici, navă spațială, ce e asta? Păi, e din viitor, bă, nu vezi că seamănă cu Elon Musk? Da, vii fix cu ăla semen, tu, dar răsule, tu nu știi să vorbești, dar răsule, ce înseamnă asta la tine? Ia, ce? Animalele, le-am văzut, ce mai, mamă, ți-ai, bă, 3, 4 câine, mamă, ce mișto arată ăsta, dar răsule, ce drăguț e ăsta, și aici, în partea asta, ce-ai? Bă, ce, bă, șarpe aici, bă, ce-i asta, mă? Păi, șarpe, mă? Păi, șarpe, cum să crezi, așa ceva, bă, tu ai nebunit, dar răsule, pleacă, mă, de aici, că n-am, eu plec de aici, dar răsule, ia, ce mai vrei, ce mai vrei, ia, ce? Animal? Ba, animalul meu, bă, dar ăsta e câinele meu, mă, bine, mă, Darusule, bine că mi-ai făcut cadou un câine. Bă, Darusule, hai, mă, prezintă-mi pe aici că nu mai avem timp mult, Darusule, deja stăm de foarte mult timp. Ce e, mă, aici, dormitor? Ce e, bă, ăsta, Darusule, aici, e dormitorul tău ăsta? Da, uite, îți place frumos, uite, un pat aici te joci, viva! Bă, da, aproape, bă, da, ai dita mai televizorul și tu stai fix lângă el, Darusule, nu te dor ochii? Păi nu, bă, Rafale, că, uite, stau așa cu spatele, da, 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 unde, cum te joci, bă, FIFA aici, că tu n-ai consola aici, uai, în living, cum te joci tu FIFA aici, bă, Darusule, ia, mă, cum e asta? Bă, Darusule, ceasul ăsta, ce vei, unde vezi tu ceasul? Tu nu vezi că l-ai ascuns aici, bă, du-te, bă, ce e, mă, cu asta? Ia, ce mai e, mă, aici? Bucătărie, ce e aici? Bucătărie, mamă, bucătărie, bă, Darusule, da, baie n-ai, mă, ai bucătărie, da, baie n-ai? Unde, mă, aici baia? Unde, mă? Ce, mă, asta, mă? Ce baie e asta, mă? Cum să ai baia în bucătărie? Nici n-ai scris, ia, ce e aici, mamă? Mamă, ce e, bă, asta? Bă, Darusule, tu spui plante pe aici, bă, doamne, ce e, mă, asta, bă? Bă, păi se miroase frumos, că fac caca, uite, stai. A, ce bine e.
Da, bă, dar răsile, mie mi se pare foarte, foarte tare casa ta. Chiar îți dau nota 8 pentru asta, dar lăsăm lumea în comentarii să decidă cine a făcut casa mai frumoasă la ambele echipe. Adică cine a câștigat prima rundă, cine a câștigat a doua rundă și cine a câștigat total. Dar răsile, pentru că eu zic că amândoi ne-am descurcat extrem de bine, eu nu mă așteptam la mine, dar la tine, dar răsile, să ne descurcăm atât de bine. Deci eu zic că a fost cea mai tare construcție, cea mai tare ediție de Build Battle, dar răsile, ce mai vrei? Deci poți să știi că eu, dar și 2012, ți-am zis că ai o casă frumoasă pentru prima oară. Nu, că mi-ai mai zis. Ah, când? Cândva, hai pa. Mamă, cât de genial arată apusul ăsta de soare și construcțiile pe care le-am făcut cu Darius la concursul acela de construit. Chiar a fost o idee, chiar o experiență foarte, foarte tare și mă bucur că am participat cu Darius, că așa am făcut și noi niște bani de la băieții aceia cu concursul de construit. Dar că tot s-a făcut noapte, vreau să-i fac lui Darius un prank, pentru că nu i-am mai făcut prank de foarte mult timp, un prank horror, deci un prank horror, nu orice prank, nu orice tip de prank, un prank horror în care eu o să-l trolez pe Darius cu invizibilitate și el o să creadă că are camera bântuită. Deci am eu o poțiune pe care am cumpărat-o, bine, trebuie să o fac pentru că încă nu e gata, trebuie să am niște materiale. Am niște materiale, ok? Trebuie să mă duc repede în cămară, deoarece acolo am pus niște materiale în magazia aia, dar mai am stăpit să nu mă audă Darusel, sper să nu mă audă el că e în cameră la el. Nu știu ce face, sincer, o să mă duc după la Darusel pentru că vreau să văd ce face, pentru că vedeți aici, intrăm aici foarte, foarte frumos. Am aici niște materiale pe care le-am cumpărat de la o vrăjitoare, nu să găsesc absolut nicăieri, ci cu chestia aceasta pot să craftez eu să fac o poțiune de invizibilitate. Adică o poțiune, nu o poțiune, ceva super, super și șmecher, mai mare de atât, în care chiar sunt foarte, foarte invizibil și Darusel o să creadă că e o fantomă, că e nu știu ce, dar hai că nu mai mult la discuție și vă zic direct, vă arăt aici toate chestiile astea pentru că chiar abia aștept cum o să reacționeze Darusel, sunt curios de cum o să reacționeze și da, hai să vedem. Mamă, și l-am făcut gata, cam așa arată, după cum puteți vedea. Am aici chestia asta foarte, foarte tare cu care eu pot să devin invizibil și cu chestia aceasta fiți atenți cum o să facem. Prima oară, ca să trecem așa în tematica asta de horror, să creadă Darusel că chiar sunt fantome, că nu știu ce, să se sperie și mai rău. Vreau să merg cu Darusel într-o pădure horror, într-o pădure mai așa, mai abandonată, unde am fost data trecută când l-am mai speriat eu, când am făcut acela, încearcă să nu te sperii. Vreau să mergem acolo într-o pădure și să-i spun lui Darusel niște povești horror cu care eu astăzi o să-l trolez și după când o să vin acasă, sper să fie el bine, sper să fie horror, că dacă nu sunt horror și Darusel nu o să fie așa speriat, nu știu dacă o să mai fie foarte, foarte speriat când o să-i fac prank-ul, dar cu chestia aceasta chiar vreau să-l prank-uiesc și mai rău și chiar sunt curios de ceea ce se întâmplă și haideți să vă arăt în 3, 2, 1, cam așa, deja m-am ascult, vedeți această oglindă, bam, și a dispărut, uitați, eu am ăsta în mână, dacă-l țin în mână să vede, doar că am o chestie în mână, dar așa vedeți că nu mai e absolut nimic, nu se mai vede absolut nimic, nici mână, nici nimic nu mai am și cu chestia aceasta vreau să-l prank-uiesc eu pe Darusel. Vreau să merg acum repede la el în cameră să văd, vreau să merg așa cu ăsta de invizibilitate prima oară. Chiar sunt curios ce face Darusel, să-l văd așa că na, mine, el nu știe de mine, dar mamă, stai că trebuie să deschid asta, că nu intru pe aici, intru direct pe aici pe la televizor, pe la toate astea lui. Hai să vedem ce facem ăsta. Bă, da, mamă, ăsta nu e aici. Mamă, ăsta nu e aici. Pe unde e mă ăsta? Unde a plecat, mamă? Trebuie să scot asta de invizibilitate, că trebuie să caut pe Darusel, că nu știu unde s-a dus și nu mai am absolut nimic ce să-i fac. Dacă Darusel nu e aici, nu mai fac niciun prank și aia e. Bun, gata, mi-am revenit și acum trebuie să plec în căutare Darusel, că nu știu unde e, mă, unde e, dar chiar unde e mă ăsta? Bă, Darusel, bă, unde ești, bă, Darusel? Bă, unde e mă ăsta? O fi pe aici pe la baie, mă, ia să trece. Bă, ce faci, mă? Ce faci? Bă, lasă-mă, pot să fac caca, bă. Bine, gata, am plecat, bă, ăsta e la baie, bă, stătea pe WC, am intrat așa peste el, bine că, Doamne, bine că n-am văzut nimic acolo, că dacă vedeam, cred că rămâneam traumatizat. A, ce bine, bă, ce faci, bă, tu te-ai murit, bă, ce faci, mă? Și tipul se mine în baie, bă, zici-mi ție? Nu, Darusel, bă, Darusel, nu știam unde ești, că am crezut, bă, Darusel, am zis că nu ești aici în cameră, nu te-am văzut în cameră și am zis, bă, unde e Darusel, că tu știi că stai numai la calculator, Darusel, ce s-a întâmplat cu tine, de ce ai avut nevoie la baie, ce ai făcut, Darusel, ce ai mai mâncat, ai mâncat chiar 1000 de burgeri? Da, bă, Ravale, bă, dar nu te mângea, bă, că stramatizat, uite, îmi tremură mâna mai din casa ta, bă, ce las că intră și eu peste tine, las că o să intră și eu peste tine, bă, gata, nu intra, gata, că eu am intrat din greșeală, Darusel, bă, să-mi ce zici, că tremură mâna, că de ce, ce, mă, Darusel, te-ai speriat pe mine sau ce, te era frică că vedeam ceva acolo la tine, Darusel, oricum tu n-ai nimic acolo, Darusel. Gata, scuze. Bă, Darusel, fii atent. Astăzi, Darusel, fii atent. Că e noapte, vezi că e noapte, s-a făcut și seara, Darusel. Nu știu ce ai făcut tu toată ziua, Darusel, că chiar nu te-am văzut astăzi. Chiar nu te-am văzut deloc, Darusel. Bă, dar vreau să spun ceva înainte de toate, înainte să zic ce vreau să spun, bă, Darusel. Chestiile alea, construcțiile de le-am făcut noi, casele sunt prea geniale. Sper să le lase oamenii acolo, că le-am spus noi să le lase. Și dacă le lasă, Darusel, e genial, Darusel. Poți să te mai duci acolo în vacanță, să trăiești în camera aia. Tu ia stai puțin. Darusel, tu chiar ai vrea să locuiești în casele alea de le-ai făcut tu acolo? Da, bă, Rafale, așa că eu să plec, papa. Bă, ceva, bă, te muți din casă, bine, bă, Darusel, că nu mai, oricum nu mai aveam chef de tine, Darusel, nu o să-ți mai dau niciun ban. Cum stai, mă, ăsta chiar a plecat. Bă, Darusel, unde pleci, bă, vină înapoi. Vină, bă, Darusel, înapoi, bă, ce faci, mă, Darusel, unde te duci, mă, unde te-ai dus, mă, Darusel, ce căutai tu în partea? Știi că n-ai cum să te muți așa când vrei tu, Darusel, știi că n-ai cum să te muți pentru că trebuie să faci acte, trebuie să vorbești cu oamenii ăia dacă te lasă acolo. Că l-a fost concursul de construire, n-a fost să te muți tu acolo, poate vor oamenii să se mute, cine știe. A, bă, dacă ei vor să se mute, să mă plătească, că eu l-am făcut casa.
asta bine, nu păi, e. Da, dar păi, stai mă puțin, nu te-am plătit. Asta e Darusele, că nu știu cine a câștigat Darusele, trebuie să voteze oamenii în comentarii, că a rămas decizia oamenilor cine a câștigat acolo. Gata, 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 tu ai câștigat. Da, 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 Darusele. Deci, fii atent, acum Darusele, vreau să spun, hai fii atent, vino aici, vino aici, vino aici, pentru că vreau să facem, să vreau să stăm aici foarte lejer, Darusele, pentru că fii atent, uite ce frumos e aici, cum stăm la lumina reflectoarelor. Ce reflectoare, mă, Darusele? Cum se mai numește, mă, ăsta, Darusele, la foc, la foc, așa, în fine. Deci, fii atent. La grătar. Ce grătar, mă, Darusele, că aici nu e grătar, ești în casă, ce grătar, vi se numește? Deci, fii atent, Darusele. Bă, Darusele, lasă-vă meciul ăsta, că n-avem timp să ne uităm la meci. Deci fii atent, Darusele, vreau să te duc astăzi. Știi că am făcut noi atunci alea cu poveștile bântuite, poveștile alea horror, Darusele, când am făcut videoclipul ăla cu poveștile horror. Da, bă, afară, de ce? Fii atent, Darusele, vreau să merg cu tine în pădure, cum am mers atunci la încearcă să nu te sperii, Darusele, fix acolo la campingul ăla, la râul ăla unde era acolo, la acolo ce era, Darusele. Și vreau să spun o poveste horror care s-a întâmplat fix aici, Darusele, acum câțiva ani, Darusele, acum câțiva ani s-a întâmplat fix în orașul ăsta, fix în satul ăsta unde stăm noi, Darusele, și vreau să spun povestea asta, dar am zis, hai să mergem acolo, Darusele, că e mai frumos să stai așa în pădure, să povestim, să mai stai acolo, să mai stăm, să mai vedem, să fim la natură, practic, Darusele, la aerul ăla de munte. A, păi, bă, la fel, dacă tot mergem acolo, unde sunt acolo animalele alea, apăsa să mă pregătesc. Păi, cu ce te pregătești, mă, Darusele? Bă, unde mergem, mă, Darusele? Ce faci, mă, unde? Cu ce te pregătești, mă? Ce faci, mă, acolo? Bă, Darusele, mă, că nu mai avem timp. Bă, Darusele, nu mergem, bă, la furat sau la vânătoare. Bă, Darusele, lasă-ne și eu, lasă-ne și eu, Darusele. Mamă, ce frumos e aici, Darusele. Chiar am ajuns aici. Bă, Darusele, ți-e place, mă? Mie îmi place foarte mult. Uite câte animale sunt prin jur, Darusele, prea mulți cerbi. Nu știu de unde au apărut toți cerbii ăștia, Darusele. Bă, Rafael, bă, mine m-a ajuns la vânătoare sau? Nu, bă, nu te-am adus. Bă, nu, bă, tu stai aici, Darusele, nu mai, gata, Darusele, fiate. Bă, ce mai vrei? Ce mai vrei? Bă, ce vrei, bă, ți-am luat șansa de pescuit. Bă, Darusele, n-am venit la pescuit, bă, Darusele, Doamne. Bă, vine peștele, Rafael, uite că vine. Hai, unele, stai aici. Ia, bă, unde să voi? Ah, ia-l, mă, uite-l, mă, Darusele, că trage el acolo. Dă-i mă mai repede, Darusele. Bă, că nu știi să pescuiești, Darusele. Du-te, mă, de aici. Bă, Darusele, nu ești pescar, bă. Cine vine, mă, că deja a venit. Bă, Darusele, a venit de 7 ore. Hai, du-te de aici. Așa, bă, Darusele, nu mai stăm, lasă pescuitul, lasă toate activitățile astea, Darusele. Bă, ce faci, mă, cerbul ăsta vine după noi, bă, Darusele, bă, Darusele, să nu te gândești să faci nimic, Darusele, nu, bă, Darusele, bă, nu, asta, Darusele, e ok, e unul, dar că nu bate loc, Darusele, dar tu știai că cerbii ăștia sunt protejați prin lege, Darusele, și poți să ajungi la închisoare, Darusele, poți să ajungi la închisoare dacă omori ăștia, nu ai voie să-i omori, Darusele, tu ce ai făcut acum, ce ai făcut la ăla, ia spune-mi, ce ai făcut la ora? Pe bă, l-am mâncat, ăsta l-am omorât, îl pun pe grătar. Bun, Darusele, acum hai să spun povestea, să spun de ce te-am adus aici, Darusele, pentru că am o poveste foarte interesantă. Uită-te la mine, Darusele, cum mă uit la tine, că cu mine vorbești, Darusele, cu mine vorbești, la gen eu vorbesc cu tot la mine, trebuie să te uiți așa, trebuie să fii atent. Deci fii atent, Darusele. Fii atent, știi de cât timp stăm noi aici? Noi nu stăm de foarte mult timp, dar înainte am aflat eu o chestie, Darusele. Asta e puțin. Vreau să întreb dacă tu știi ceva, că tu stai înainte aici, pe... Bă, tu aici să te dai, Darusele, că mai veni la bunică, ta bunică te-ai de aici. Tu nu știi nicio poveste așa bântuită de aici din satul ăsta. Eu zic că eu am aflat una, dar nu vreau să văd dacă tu știi, că poate o știi tu pe asta și să nu-ți mai zic. Pe bă, Rafael, eu nu știu nimic, eu doar știu că mă joc Minecraft, mă joc Roblox și mănânc burger și dorm. Ok, Darusele, am înțeles, nu știi nimic, dar fii atent, Darusele. Acum trebuie să trecem direct la poveste, Darusele, deci fii atent, ești pregătit și spune-ți, bă, Darusele, să nu te sperii, ok? Să nu te sperii, îmi garantez că nu te sperii. Ok, bă, Rafael, bine, vreau să se sperie, că na, da, ce? Bă, dacă eu mă sperii, îți dau 6 burger, ok? Dacă bine, mă, Darusele, îmi dai 6 burger, bine, ca să nu mai mănânci toate astea, că și așa mănânci, Darusele, prea mulți burger, la mă, cel mai sperul, nu știu cum ți să ia, sincer. Bă, dar oricum nu o să mă sperii și că hai, vorbește! Bun, Darusele, hai să începem acum, fiate, știi că era acum, bă, uite-te bă la mine unde tu ești, tu ești încolo, nu mai băga, Darusele, lasă-mă cerbia, că nu vrei să-i omori, așa, uite-te la mine, deci fiate, Darusele, dă-ți asta jos de pe cap, că vreau și eu să te văd foarte frumos cum arăți, Darusele, că nu ești la vânătoare, nu ești, mamă, bă, pune bă înapoi, Darusele, că deja nu mai. Bun, Darusele, deci povestea începe chiar așa, fii atent, era o seară friguroasă, Darusele, era în toiul iernii sau toamnii, nu știu, era toamna sau iarna, în fine, nu contează asta, Darusele, prea multe detalii strică. Era într-o seară, era o casă de asta bântuită pe aici, Darusele, gen, să zicea că e o casă bântuită. Și doi copii, bă, lasă-mă telefonul, bă, Darusele, eu ți-am zis să stai pe telefon sau de ce te uiți pe telefon, Darusele? Eu vreau să spun povestea asta. Ce faci cu telefonul ăla? Vrei să faci poze pe aici, Darusele? N-ai mai văzut o natură. Păi nu, bă, Rafael, dar povestea ta este foarte plictisitoare. Păi și atunci de ce mai venit aici, Darusele? Am bă, lasă-mă să zic și eu, Darusele, că am și eu o poveste foarte, foarte tare, Darusele, bă, Darusele, e poveste reală și trebuie să te avertizez pentru că s-ar putea să ți se întâmple și ție ceva de genul, Darusele, și n-ar fi prea bine. Deci, fiate, Darusele. Da, Darusele, e reală, ți-am spus că e reală. Ce mai pui atâtea întrebări? Bă, Darusele, mă lasă să spun povestea asta sau nu? Că nu mai plecăm de aici. Gata, Darusele, de bă. Mă, stai puțin, ți-e frică? Nu, ți-e frică, mă, de aia zici așa, ți-e frică, nu?
Nu mi-e frică. Bun, Darusele, am înțeles, nu ți-e frică, dar fii atent. Hai să-ți spun acum povestea. Deci într-o seară, Darusele, nu mai contează asta, erau doi copii care s-au dus într-o casă care ci că era bântuită pe aici. E o casă prin zonă în care se povestește că e bântuită, Darusele. Nu știu dacă mai există acum casa aia, sincer. Eu n-am aflat de ea, dar mi s-a spus mie așa că era o casă și s-a întâmplat o chestie, Darusele. Deci copiii ăștia s-au dus acolo pentru că na, știi cum sunt copiii, Darusele, și tu ești curios să afli mai multe chestii, te duci într-o casă bântuită, vrei să vezi ce se află pe acolo. Bun, bă, gata, Darusele, nu-ți mai dau mai multe detalii că deja mă încurc în povestea asta. Deci fii atent, au intrat băieții ăștia în casă să ocupă acolo, Darusele, nimic. Bă, ce vai, bă? Gata, bă, Darusele, fii atent, uite-te la mine. Hai să spun și eu povestea asta. Ți-e așa de frică? Lasă-mă să zic, Darusele, nu vreau să aud nimic de la tine acum, vreau să-ți spun povestea. Au intrat copiii ăștia în casă, Darusele, și din momentul în care i-au intrat în casă, deja li se părea ceva ciudat, că se simte o uncă, văd o umbră, că se simte o prezență, că le pune cineva mâna pe umăr, în fine. Asta, azi, bă, li se pare, nu știu. Bă, ce tu, Darusele? Bă, nici nu erai născut pe atunci, Darusele, poți să fii și tu atent măcar. Bă, Darusele, nu mai glumi, mă, că eu spun o poveste pe bune, Darusele. Ce mai facem noi aici dacă nu spun povestea asta? Ce se mai întâmplă? Păi nu, bă, am zis eu că m-a speriat, că eu eram copilul. A, tu ești, Darusele, bă, tu nu ești, bă, Darusele, tu, bă, tu te mă dai aici, mă, Darusele, nu mai spune povești. Bă, Darusele, nu te mai. Bă, uite-te mă la mine. Hai, lasă-mă să spun, lasă-mă să spun. În fine, Darusele, vreau să spun că nu s-a întâmplat absolut nimic când s-au dus ei acolo în cameră, în casa aia. Gen, doar li se părea ceva, nu li s-a întâmplat lor nimic horror, nimic mai straniu așa, dar când au ajuns acasă, Darusele, fantoma i-a urmărit, a fost pe urmele lor, Darusele, și când au ajuns acasă, s-a dus în cameră toate astea, Darusele, li se deschideau toate chestiile prin casă, toate sertarele, toate chestiile astea, Darusele, și fantoma la un moment dat, Darusele, ce faci, mă, ce te ridici așa? Rafaeli, așa ne scherii. Da, mă, Darusele, ce frică, mă, ui, băi, eu știam, tu ai zis, nu, că nu te frică, că nu știu ce, că te-ai, Darusele, că nu știu, dar, Darusele, fii atent, ăsta e finalul, copiii aia au murit, atât am să zic. Ce? Bă, Rafa, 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 bă, Rafa, dar copiii de acolo seamănă că ea din poveste? Ce copii de acolo, mă, Darusele, bă, nu mai zbate, mă, joc de mine, ce? Mamă, Darusele, bă, gata, bă, că nu mai e amuzant, deși mi-ai făcut-o de prea multe ori, bă, Darusele, tu te acasă, ia pleacă, bă, de aici, Darusele, poți să te adu-te, stai, nu pleca, nu, bă, așteaptă-mă. Gata, bă, Darusele, vreau să-mi spui, am ajuns și noi acasă, Darusele, și vreau să-mi spui cum ți s-a părut experiența, dacă ți-a plăcut acolo în pădure, dacă ți s-a părut horror chestia, ce s-a întâmplat, Darusele, ți-a plăcut, bă, ce faci, mă, ce-mi deschimă ușa, ce-mi faci, vrei să mă dai afară din cameră? Da, bă, Rafale, bă, povestea ta a fost de căcat, nu mi-a plăcut, bă, cum adică doi copii, a fost într-o cameră așa, bântuită după acasă și-a murit, bă, Rafale, bă, fii tu mai psihicat, hai, pleacă nici, hai, bă, ce faci, bă, te dezbraci în fața mea, tu te mă dai aici, bine, mă, Darusele, hai că plec, lasă-mă în pace, Darusele. Mama, acum începe chestia cea mai genială, eu o să mă fac chiar acum invizibil și trebuie să-l trolez pe Darusele, dar aici începe toată chestia, cea mai șmecheră chestie, dar acum începe în 3, 2, 1... Mă, ce faci, mă, Darusele? Bă, ce faci, mă, aici, bă, Darusele? Ce mai vrei? Ce mai vrei? Pentru că ai încercat să mă sperii, să-ți dau covorul meu, ia un covor, hai, pleacă de aici, ce să faci, mă, cu covorul tău, bă, Darusele? Ce faci, mă, ce vrei? Doamne, du-te, mă, da aici cu covorul, că îl arunc pe aici, Darusele, ți-l las pe aici, ți-l pun pe aici, bă, jos, că mă și enervează, mamă, deci acum începe totul. Ioane, 3, 2, 1 și acum deja m-am făcut invizibil, dar se deja s-a pus pe calculator că l-auzeam cum țipa și să intrăm acum repede la el în cameră. Deja vreau să înceapă prin care eu o să-i deschid ușa. 3, 2, 1, trebuie să-i deschid ușa și chiar sunt curios dacă observe el ceva. Ia să vedem. Hai să vedem, să intrăm. 3, 2, 1, ceva, ceva, stai aici. Ia, bam, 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 bam. Ești pe Antenioare, bă. Bă, mi-a să la prietenul meu, Rafael, bă, povesti așa de fraieră, bă. Bă, ci că doi copii au fost într-o casă, după a fost, o casă bântuită, după a fost la ei în casă și a murit. Cum adică, bă? Eu cred că ai masinat și eu făcut, doamne, bă, Ioane, bă, eu cred că dau afară pe Rafael din casă, hihihi. Mamă, deci Darusele deja s-a pus să-i zică lui Ion, să-i zică lui Ion toată povestea, deja cred că s-a speriat, în fine, dar hai să-i închidem noi acum ușa, să-i închidem ușile, să ne jucăm așa cu ușile mai mult, mă, ce facem ăla să ridicase cumva, hai să-i închide ușile, să le deschid așa în continuu, chiar sunt curios cum reacționează, ia, bă, nu-și dă seama, mă, ăsta, bă, ăsta n-au de... Bă, ăștia mi-ai vântul, bă, ia stai, vântul, bă, era să mă, bă, Ioane, bă, Ioane, nu, Ioane, Ioane, sunt bântim, Ioane, ușii mele se închise, ușii deschise, și... bă, pizza mea, unde e pizza mea, bă, Ioane, stai, ia frigiderul, stai, bă, frigiderul meu, Ioane, l-ai văzut, ai văzut și tu, bă, frigiderul meu, altă culoare acum, burgerii mei, nu, burgerii mei, nu, am plecat, gata, am plecat din casă, am plecat numai pe mâna, gata, rapid, fugi, bă, unde fuge, mă, ăla, bă, stai, bă, ăsta deja a plecat din casă, bă, mie nu-mi vine să cred așa, doamne, ce-a mai fost, mă, ăsta cu cele mai princuit, bă, și eu am crezut că fac ceva mai șmecher, bine, a fost șmecher, că deja s-a speriat, hai să-mi dau și eu asta jos, că deja nu se mai poate, sincer, adică, hai să mă văd și eu așa foarte, foarte bine, bă, nu știu, cam atât a fost, adică, nu știu, ăsta deja a plecat din casă, sper să se mai întoarcă, ia, uitați-l, uitați-l, bă, Darusele, bă, Darusele, ce faci, mă, ce țipai, mă, așa, bă, unde plecam, unde, ce? Rapid, vină cu mine! Vin cu tine, ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Bă, ce mă, Darusele? Uite-o la Rafaele!
Bă, ce bă, stai puțin, stai puțin, stai puțin. Nu, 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 nu mai vorbim, nu mai vorbim. Bă, dar Rusile, ce caută ăsta aici în mijlocul ăsta și de ce altă culoare și de ce parcă e... Bă, dar Rusile, ăsta, bă, dar Rusile, un... ce ai făcut la frigider? De ce l-ai pus aici? L-ai vopsit? Ce ai făcut? Nu, bă, Rafaele, bă, nu mă bă, mi-e frică. Deci fie antenă, frigiderul meu, frigiderul meu era aici, da? Așa, și ce, bă, ce ai, mă, de faci? Dar Rusile, bă, dar Rusile, tu ai... Dar ce faci? Cum adică, mă, ce, păi da, și ce, l-ai vopsit, te-ai apucat tu, vii acum repede din pădure, dar Rusile, și tu te apuci, dar ce e, mă, ce ai, mă, ce ai, mă, de faci, dar Rusile, ce ai pățit? Deci, fii atent, la început mă jucam cu Ion și după au dușii mele, cum fac așa, se deschide așa mereu, dai... Bă, nu mai știi să mai vorbești, bă, dar Rusule, bă, dar Rusule, calmează-te, calmează-te, stai puțin, pune-te, vino aici, dar Rusule, calmează-te, calmează-te, ia puțin un loc, ia un loc, bea și apă, dar Rusule, eventual, îți aduc imediat o sticlă, o, ceva cu apă, dar Rusule, stai jos, pune-te jos, dar Rusule, dar Rusule, gata, dar Rusule. Deci, bă, Rafale, bă, deci știi că o fată nu-mi poate să-mi deschidă ușile, nu așa? Ce, mă, dar Rusule, nu te aud, bă, vorbește mai clar, dar Rusule, vorbește mai clar, că nu înțeleg ce zici. Deci, fii atent, bă, Rafale, eu mă jucam așa pe calculator și după ușile mele se deschideau automat, tot așa. Cum adică se deschideau ușile? Păi și cum adică? Ce, dar Rusule, ce ți-ai făcut? Ți-ai făcut automatizare? Da, la uși, ce ți-ai făcut? Nu, ca o fantomă și după... Ce fantomă, bă, dar Rusule, de unde, bă, dar Rusule, tu ai venit, bă, dar Rusule, tu deja te-ai speriat, bă, dar Rusule, prea te-ai speriat, bă, nu mai tipa, bă, la mine, dar Rusule, te-ai speriat prea rău de la povestea aia, te-ai luat-o urât, dar Rusule, ce-i de poate așa? Ce, mă, ce-ai pățit, spune-mi? După, a venit de aici și vreau să mă duc să-mi iau burgeri. După, îmi dispare frigiderul. Păi mai bine, dar Rusule, că ți-a dispărut frigiderul, ca să nu mai mănânci burger, că prea mănânci o groază de burger, dar Rusule, cum adică? Bine că ți-a dispărut, dar Rusule, dar și ce ai făcut la frigider? Ce l-ai pus aici la jumătate și de ce ai schimbat culoarea? Nu, s-a pus automat. De parcă mi le scutea o fantomă, bă, Rafale, tu nu crede, mă, uite, aici aveam pizza și, bă, cutia mea de pizza nu mai e. Bă, Ioane, era și tu, bă, Rafale, vine, era și Ioan. Era și Ioan, uite, chiar și Ioan și bă, Rafale. Bă, Ioane, Ioane nu mai crede, poți dacă e aiuri, fii atent, Ioane, să spun ceva, dar eu a fost în pădure, acum și e aiuri, nu mai știe ce să mai vorbească, bă, dar Rusule, lasă-i pe Ion, nu mai băga toate prostile în cap, că-l sperii degeaba. Hai, lasă-mă, dar Rusule, că plec deja mă enervez cu toate astea, dar Rusule, cu toate prostiile tale. Bă, dar Rusule, stai puțin, dar Rusule, bă, tu chiar vorbești serios? Da, bă, Rafaele, nu m-a pupă, Rafaele, hai că mă duc să mă cu noapte bună. Noapte bună, dar Rusule, du-te, bă, da, bă, ăsta chiar s-a speriat, mamă, de ce ai ieșit prank-ul genial, nu mă așteptam și așa de rapid să se sperie, chiar nu mă așteptam, bine, dar Rusule, pe la urmă, dar nu credeam că el zice, dar Rusule, că nu știu ce, că e șmecher, că nu știu ce face el, dar a ieșit totul genial, este foarte, foarte tare, sper că v-a plăcut, mamă, cel mai tare prank pe care l-am făcut, dar Rusule, mă, ce facem ăla la ușbă, le deschidem continuu, bă, dar Rusule, ce faci, bă, acolo, bă, dar Rusule, unde ești, mă, ce faci, mă, aici, bă, dar Rusule, bă, unde a plecat ăsta, dar Rusule, bă, ce faci, mă, bă! Dacă te-ai uitat până la final, scrie în comentarii cuvântul final și lasă un comentariu cu partea ta favorită din clip, iar tu activează clopoțelul de notificări pentru a fi la curent cu ce și când postezi.